Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, bum!
baby, suntem live, seara de cripto, episodul 63 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, Donald Trump la datorie, ne-a dat doar 2 zile de pauză Donald Trump până pe 2 ianuarie, până când să atace Venezuela și vom discuta în acest live ce înseamnă acest atac, dacă e important pentru piețele financiare, de ce poate mulți o gândesc greșit și piețele financiare ați văzut că au avut o reacție bună dacă ne uităm la bursa americană care a făcut un nou maxim istoric imediat după. Trump a zis că nu se oprește doar acolo, ci vrea să anexeze și Groenlanda. De ce? Resurse. Groenlanda are foarte multe resurse. S-a luat și de Cuba, s-a luat și de Columbia. O să vorbim ce înseamnă toate astea. Țineți minte că discutam aici, înaintea celorlalți, despre Venezuela, doar ce era un pic pe sub radar. Erau niște mutări pe acolo de nave în jurul Venezuelei, dar nu mulți se uitau destul de atent la acel aspect. Așteptam conflictul ăla cumva să se întâmple anul trecut, dar pare că Trump a acționat un pic mai târziu. Interesant că nimeni nu a zis nimic, adică toată lumea a zis ok, Trump ia Venezuela și toate sunt bune și frumoase, ceea ce e foarte ciudat. Știm foarte bine că Trump s-a întâlnit anul trecut cu Putin și poate a făcut o înțelegere ceva acolo, deoarece rușii n-au mișcat, chinezii chiar erau în Venezuela, deoarece vreau să ia petrol mai ieftin. Vom discuta despre asta, vom discuta și despre 2026, dar înainte vreau să vă urez tuturor un călduros la mulți ani pe 2026, un an care începe din nou în haos. Cum vedeți pe thumbnail, haos, așa începe și momentul de față, în haos total, dar suntem aici și mușcăm din ei. În 2026 trebuie să mușcăm din ei, deoarece este anul schimbării. Fix ăsta este anul schimbării, anul maturizării. Și în zona de criptomonede, și în zona de investiții, și în zona retail-ului, ăsta e anul. Este un an de maturizare la nivel de investitori, cei care vor mai rămâne sau cei care au mai rămas după 2026. Nu este doar o maturizare a spațiului de investiții, mai ales în zona de criptomonede, ci și în spațiul de YouTube, și în spațiul de creator de conținut și tot va fi, să zicem așa, un an de schimbare, un an de maturizare și cine nu se adaptează cel mai probabil nu va supraviețui acestui an 2026 care din nou se prevede unul destul de dificil din multe puncte de vedere. Vom discuta cele 54 de puncte, vi le-am pus și pe Twitter mai devreme, vom discuta cele 54 de puncte pe care eu le consider importante pentru 2026 și vom trece prin ele împreună și le discutăm. Nu numai că le discutăm, o să le trecem și prin inteligența artificială, adică o să vedem ce zice Grok, o să vedem ce zice ChatGPT, o să vedem ce zic și celelalte modele de inteligență artificială despre astea, care vor ieși, care nu vor ieși. Vom discuta și despre piețe financiare, vom discuta și despre Bitcoin, vom discuta și despre Ethereum, dar și desigur despre alte piețe financiare, cum ar fi bursa americană, care a făcut all-time high, despre aur, despre argint, vom discuta și despre petrol, deoarece am o opinie și acolo și vom aborda și subiectul de acțiuni, obligațiuni. Ne vom uita cam la tot ce mișcă pentru 2026 pentru poate avea o poziționare mai bună decât am avut în 2025, care a fost un an de haos total din multe puncte de vedere, dar pare că și 2026 n-a început diferit absolut deloc, dar nu e nici fel de problemă, rămânem aici, mușcăm din ei, ne ținem în continuare de treabă, ne ținem în continuare de investiții și până la urmă trebuie ca piața să ne răsplătească. Vă salut pe toți, dacă sunteți pe chat, lăsați un comentariu, chemați-vă prietenii, chemați-vă vecinii, începem această seară de investiții, de cripto, de analize, de geopolitică, de România. Vom discuta despre România, deoarece cred că anul ăsta e un an al schimbărilor majore în România și vom discuta imediat. Unele bune, unele mai puțin bune, unele care vor veni cu forța, adică cum ați văzut, taxele care vor veni cu forța, dar și alte lucruri mai bune, deoarece cei care își mai ascundeau banii până acum nu o să mai poată să facă asta și aici nu vorbesc neapărat de cripto, ci în general, că nu mulți își ascundeau neapărat banii prin treburile astea, ci făceau anumite chestii fiscale care în general nu îi ducea să plătească taxe, ceea ce se va schimba în 2026 și cel care plătește taxe în mod normal în România trebuie să fie fericit pentru asta în general, ok? Bun, vom discuta despre tot și toate aici, like-ul, comentariile, sunteți pe chat aici, mai sunteți în viață, comentariile. Bun, salutare, la mulți ani zice aici Sam, cred că Sam zice aici la mulți ani, este membru de 43 de luni și rezistă incredibil, like, zice
Cineva pe chat, salutare de la mare, ești la mare în momentul de față, momentan sunt în Olanda. Apropo, discutăm despre Olanda, deoarece începe anul ăsta interesant și incredibil dacă e să o luăm așa, pentru că în Olanda ninge cam povești de vreo 5 zile. Sunt aici de 7 ani, n-am văzut niciodată așa ceva, am mai vorbit și cu olandezi, nimeni n-a mai văzut așa ceva. Aeroportul este aproape închis, Schiphol, s-au anulat vreo 900 de zboruri și eu ar trebui să am zboruri spre România zilele viitoare, vedem dacă se întâmplă sau nu, dar din nou ninge cam povești, ninge mai mult decât în București în momentul de față, deoarece am văzut că în București nu prea mai ninge. S-au făcut oameni de zăpadă, e cam povești că e Elveția în Olanda în momentul de față, poate acea încălzire globală, de fapt nu este încălzire globală, ci este răcire globală. Desigur, încălzirea globală nu e neapărat că se încălzește planeta, asta știu foarte bine, dar le vom discuta pe toate, deoarece sunt lucruri interesante care se întâmplă acum la început de an, multe și multe pe care poate nu le-am spus aici pe chat, pe care le vom discuta. Live-ul ăsta va aparține și vouă ca de fiecare dată. Dacă aveți opinii, să zicem, despre aceste lucruri pe care le putem discuta, puteți face asta pe chat și le putem analiza pe fiecare în parte să vedem ce s-a întâmplat. Ne vom uita și la Trump, care din nou, ați văzut, a intrat peste Maduro. Îl vedeam doar acum câteva luni, 2 luni, a zice pe Maduro. Țineți minte că ne uitam la video lui când dansa Maduro frumos, cum dansa și Donald Trump, cumva îl ironiza pe Donald Trump. Nu i-a plăcut asta și a și zis la conferința de presă. A făcut ca toate alea Donald Trump ieri la conferința de presă să ne uităm la niște detalii, la ce s-a întâmplat acolo la conferința de presă, dar cumva s-a dus peste el. Știți că Maduro i-a zis întotdeauna lui Trump, hai vino și ia-mă dacă ești atât de tare. Uite că a intrat peste el și l-a luat. Acum mulți zic că a fost un circ, că n-a fost pe bune, că toate astea. Nu știm neapărat, noi avem datele și ne uităm pe ele. Da? Trump încearcă să facă curățenie la nivel de acești lideri pe partea de droguri, pe toate, încearcă să facă curățenie, dar în același timp să-și dea și resurse și să acapareze jumate din planetă, că asta vrea să facă. Teoria mea, și v-am spus și în trecut, vrea să facă America mare. A pus presiune pe canadieni, a pus presiune pe mexicani, în zona respectivă, pe columbieni. Ați văzut acum a luat Venezuela, aproape a luat-o. Vom vedea deoarece vor fi și repercursiuni la un moment dat. Chinezii au fost șocați de asta, posibil rușii și ei au fost șocați de toate astea, n-au mișcat niciun deget și asta e interesant. Acum se duce peste Danemarca, se duce în Groenlanda, că trebuie să o ia pentru că este o chestie de securitate, domnule, de asta ne trebuie nouă Groenlanda, zice Donald Trump, că e o chestie de securitate. Nu poate să o ia, mai ales că aparține de Danemarca și mai ales că Danemarca este NATO. Cumva, dacă ar face asta, ar intra într-un conflict cu Danemarca și atunci ar intra un conflict cu NATO și NATO e tot Statele Unite, înțelegi ce vreau să zic? Dar am o idee și acolo cum o să facă Donald Trump, ca până la urmă probabil o să ia controlul acelei regiuni, deoarece o să o ia din punctul meu de vedere. Acum ați văzut că aceste țări devin din nou țări de colonialism, adică vor să ia toate teritoriile astea, exact cum luau spaniolul în trecut, exact cum luau olandezii în trecut, exact cum se întâmpla în vremurile de apus, cel puțin asta se întâmplă. Acum mulți îl aplaudă pe Donald Trump, americanul ce zice în momentul ăsta? Da, ne place, mai departe, scăpăm de acești lideri, intrăm, libertate, pace, președintele păcii. Ce s-a întâmplat cu președintele păcii Donald Trump? Nu s-a întâmplat absolut nimic cu președintele păcii pentru că nu mai e președintele păcii, s-a schimbat și v-am zis teoria mea, Trump nu este naționalist în niciun caz, da? E de fapt nici globalist, e cumva om de business în mare parte, dar nu el conduce Statele Unite. Știm foarte bine cine conduce Statele Unite, acele companii mari de petrol, de energie. Apropo, o să vorbim și despre ele, deoarece or să aibă un impact probabil interesant. Chevron și toate cele în 2026, un an tare. Bun, Moderna și Circle. Moderna a luat-o înainte mai repede decât mă așteptam. Circle în continuare mă aștept să meargă mai jos. Vând clătite pentru ETH, zice cineva. Aici și despre ETH imediat. Dacă BTC până în martie poate doar maxim 110k, păi alți vor fi la distanță de break-even, nu mai spunem de plus. Analizăm imediat ce cred că se va întâmpla pe grafic. Deja am avut un bounce pe Bitcoin, dar nu s-a dus mai sus de zona, nu știu, de 94.800, adică nu s-a dus spre zona de 100.000, n-a venit raliul de final de an, cumva a fost amânat. Vedem dacă acum vom intra într-o zonă în care vom vedea ceva, măcar până la final de Q1, măcar ceva urcă. Bun, vindem alți
vinzi pentru iluzii, zice aici Alex Bita, adică le vinzi acum pentru iluzii, de obicei le cumperi pentru iluzii, de vândut pentru iluzii nu cred, adică invers în mare parte. Salutare, lăsați comentarii pe chat dacă sunteți aici. Maduro cam puțin duro. Exact, așa este, îl întrebăm pe Donald Trump. Ce zici Trump? Peste cine mai intri acum? Intri și peste Nicușor? Intri sau nu intri și peste Nicușor aici și peste Bolojan și peste ăștia din România? Zine, da, nu, poate, nu știu. Bun, v-am zis că am fost în Statele Unite, am luat această figurină cu Donald Trump și o să o punem aici mereu, mai ales când Donald Trump are ceva de zis, îl vom întreba peste cine intră, peste Columbia, peste nu știu, Groenlanda, peste Danemarca, peste cine intră oare Donald Trump, puteți să lăsați și voi pe chat. Ce urmează? Cine o să fie următorul? Că asta e întrebarea de baraj, pentru că Trump probabil nu se va opri aici. Vrea să ia toate resursele posibile și imposibile. De ce e frică? Că SUA pierde controlul global. Dar vedem dacă cineva se ridică împotriva lui, deoarece momentan a făcut toate lucrurile pe care cam a vrut să le facă. Ați văzut, UK-ul la pământ, Uniunea Europeană n-a zis nimic, băi nimic, Ursula von der Leyen, nimic, că am scăpat de un dictator. Ok, da, și cu resursele ce facem? Uniunea Europeană nu ia nimic sau Statele Unite ia toate resursele din Venezuela care au 307 miliarde de barili de petrol, adică înțelegi cea mai mare rezervă de crude oil, adică de bază, petrol de bază, că trebuie să-și facă rafinăria, asta vom vorbi un pic mai târziu, că nu e chiar așa ușor, nu e petrolul ăla rafinat pe care îl ai, e un petrol un pic mai de bază pe care trebuie să lucrezi mai mult. Lucrau foarte bine chinezii, e bine de acum încolo nu o să nu mai lucreze atât de bine chinezii, o să lucreze bine americani. Dar Ursula von der Leyen, nimic, singurul care a zis ceva, din ce m-am uitat eu, a fost Macron, pe care Trump l-a ironizat peste tot. Macron, adică știți foarte bine că l-a ironizat, ne uităm imediat peste tot. Macron a zis că nu e ok ce s-a întâmplat, chinezii au zis că nu e ok ce s-a întâmplat și rușii, domnule, băi, dacă am ajuns ca rușii să zică că nu e ok ce s-a întâmplat, că sparge nu știu ce tratate internaționale, vai de capul, păi și rușii n-au făcut același lucru. Asta că acum Putin plânge în palme, zice, băi, ăsta Trump a luat Venezuela în o oră, că atât i-a luat, o oră, deci o oră ca să-l captureze, o oră i-a luat lui Trump. Și mie 3 ani și ceva, nu pot să iau Ucraina, vai, ce-am făcut, înțelegi? Adică le iau toate apele în momentul de față pe Putin, dacă e pe bune. Asta nu știm. Noi, v-am zis, teoriile de conspirație sunt multe, că domnule nu-i pe bune, că se împarte lumea în momentul de față și s-a scris din nou pe șervețel lumea. Nu știm astea momentan. Clar că probabil au fost ceva înțelegeri între puterile mari acolo, dar nu știm neapărat dacă a fost o înțelegere între Trump și Putin. Improbabil. Ați văzut că Trump acum se ia și de Putin, că nu-i place. Băi, oprește război. Acum, după ce a luat Venezuela, să vedem dacă o ia de tot până la urmă sau nu Trump, o să-l forțeze pe Putin probabil să oprească războiul dacă petrolul pică sub 50. V-am mai zis ideea mea de anul trecut în legătură cu de ce Trump atacă Venezuela, clar pentru resurse, dar îl forță și pe Putin să oprească războiul ăsta, ok? De asta probabil Uniunea Europeană n-a zis nimic. Zelenski a zis a zis că da, au intrat și l-au luat pe Maduro, păi mai e unul pe care ar trebui să-l ia, adică pe Putin, știi? Dar n-a zis că nu e ok ce a făcut Statele Unite. Deci cumva lumea este incorectă, că așa a fost întotdeauna și inegală. Când unul face ceva și ceilalți sar, pe urmă, când altcineva face ceva, adică Statele Unite, nu sare toată lumea că au lăcățel la gură. Nu pot să mai vorbească. Când e Rusia, toată lumea da, urât. Când e Israel, doar jumate din planetă zice, băi, Israel nu era bine să intre în Gaza. Acum, când intră Statele Unite în Venezuela, pentru pace, pentru droguri, pentru dreptate, am mai auzit-o de la Bush încoace, Osama Bin Laden, mergem peste el, Irak, Iran, ați văzut ce a atacat toate țările care au resurse, îți dai seama. Ăsta e jocul, dar americanii au marketing, americanii au putere și era și gluma aia. Acum ăștia din Venezuela văd de ce americanii au atât de scumpă educația și sănătatea, nu? Că acolo trebuie să plătești mult. De ce? Păi toți banii se duc în armament. Exact, armament. Acum intrăm în teoria lui Peter Thiel. Știți foarte bine teoria lui Peter Thiel cu zone, că asta se va întâmpla cu Venezuela, va fi pe zone împărțită în momentul de față și intri în teoria aia lui Peter Thiel în care nu vei mai avea țări. Ce țări, mă? Le dăm
la o parte, nu ne interesează țările pe noi, ne interesează regiuni autonome care țin de nu știu ce țări mai mari și cumva să facem noi între zonele alea paradisul nostru fiscal, cum e Hong Kong sau și cum sunt altele în momentul de față, cum are China, de exemplu Hong Kong. Acum toată lumea zice China, va ataca Taiwanul, China. Bă, nu e chiar așa ușor. E mult mai ușor să intri în Venezuela pentru că ai un teren destul de ok, normal. I-ai făcut praf și pe ruși, că rușii le-au dat toate rachetele celor din Venezuela. Ai făcut praf, că n-au făcut nimic rachetele alea și niciun scut de apărare n-a mișcat nimic când au intrat americanii. Ok? Dar să intri în Taiwan e diferit, ok? Chiar dacă China ar vrea să miște ceva și să ia Taiwanul, e foarte dificil și ar fi un război similar cu ce am văzut între Rusia și Ucraina, deoarece au un sistem muntos foarte puternic și ca să intri acolo cu trupe pe teren e foarte greu. Poți să bombardezi de sus, dar ei au din nou sistem de apărare de americani. E mult mai complicat. Pentru cei care zic că China va intra, e posibil, dar posibil să dureze mult mai mult decât îți imaginezi ca China să facă mișcarea asta. Plus că acum Trump le-a tăiat-o. Nu mai au petrol ieftin chinezii în momentul de față, ok? Nu mai cumpără petrol ieftin de la Venezuela. Ați văzut că toate acele restricții, știți că venezuelenii aveau restricții de vindere de petrol. Acele embargo, Acum Trump a zis, îl ridicăm embargo. Păi când vin banii la el, de seama că ridică. Bun. Trump i-a arătat lui Putin cum se face. Exact, băi Putin. Uite, tata, așa se face. O oră și gata. Operațiune specială militară. Nu ca tine 3 ani jumate de... Și hai să luăm Ucraina. Nu știm dacă vrem să o luăm. Că ce facem cu ea pe urmă? Nu putem să o ținem. Nu luăm. Bă, s-a dus direct, ăsta e tata. Și acum... Și că SUA controlează zona, dar vom vedea deoarece au mai controlat și în trecut, nu? Irakul l-au controlat extrem de bine, Iranul l-au controlat extrem de bine, cu Libia ce s-a întâmplat? Nu s-a întâmplat mare lucru cu Libia, deoarece am văzut ce s-a întâmplat, adică țara în momentul de față în colaps, sau a fost în colaps, și multe altele în care Statele Unite a intrat și a plecat, a luat și a plecat, ok? De obicei aceste regiuni vin în colaps și acolo vin acele state teroriste pe urmă, nu? Și vin și fac culcușul acolo. Care teoria știți foarte bine cu statele alea teroriste și cine de fapt le finanțează. Totul este un cerc, dacă e să o luăm așa. Bun. În ce lume trăim, legile și drepturile internaționale se aplică doar unora. Așa a fost mereu. Am venit la realitate. Așa a fost mereu. Acum venezuelenii ăștia sunt supărați, sunt bucuroși că Trump i-a eliberat. Eliberarea venezuelenă. Că da, a intrat Trump. Nu doare. Oricum a dat-o pe față Trump. A zis, bă, noi acum o să controlăm resursele, o să controlăm petrolul. În trecut, știți cum era? Venea Bush și zicea... Pentru terorism avem informații că Osama Bin Laden se ascunde în Irak, avem informații că guvernul din Irak are anumite bombe, nu știu de care, de-astea, știi? Adică și până la urmă nu le-au găsit. N-au găsit absolut nimic și au plecat cu toate resursele. Acum vine Trump și le dă pe față. Bă, noi controlăm tot. Noi suntem Statele Unite, bă, putere. Arată putere și arată că dacă altcineva dintre ăștia, balanieri ăștia care sunt la conducere prin țările astea, mai mișcă, poate să vină Trump, îți faci somnul de frumusețe, tu ești un lider de ăsta. Din Cuba, din Columbia, în toate astea, știi, din toate zonele astea. Așa, îți faci somnul de frumusețe, bă, nu știi când vine Trump la ușă și bate, știi, bam, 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 deschideți! Trump, bam, și vine și îl ia și îl duce în New York. Ați văzut, l-a dus în New York și că pentru narcotics, pentru asta îl anchetează în momentul de față, că făcea parte dintr-o brigadă de droguri Maduro. Maduro care se că și el e un... Nu ne-i ca nimeni, dar clar că nu este nevinovat. A făcut multe chestii. Ați văzut Venezuela, care are cele mai mari resurse de petrol, în ce stadiu era. Ați văzut bolivarul venezuelan, la ce nivel de inflație este. A nenorocit țara respectivă, ok? Și pentru el și pentru familia lui, că da, e un lider de genul ăla, tiran, dacă e să-l numim așa. A nenorocit Venezuela, ok? Dar dacă îl întreb pe venezuelan, zice, bă, pentru noi nu știu dacă e de relevant. Ce până acum n-au fost rușii aici la control și n-au luat resursele, n-au fost chinezi, acum vin americanii. E cumva, bă, e esența lucrului. Bă, l-a întrebat pe un venezuelan pe stradă, ești bucuros, supărat? Și a zis că nu sunt nici bucuros, nici supărat, dar până acum am avut rușii și cu ăștia
chinezii și am trăit cum am trăit, acum hai să vedem cum merge și cu americanii, că oricum noi suntem sub influența unei puteri. La fel și România. Băi, Europa se federalizează, eu v-am mai zis, sub ochii noștri, dar mulți dintre voi nu o văd. Se federalizează, e singura opțiune, vorbesc de ani de zile de asta, e singura opțiune pentru Europa să reziste în toată treaba asta, să se federalizeze exact cum s-a federalizat Statele Unite. Dacă nu, se va rupe și au înțeles de ceva timp asta, se va rupe. Acum, trebuie și în Europa o schimbare de leadership, cel mai probabil, da. La un moment dat, deoarece nu poți să continui cu toate taxele astea mari, cu toate lucrurile astea pentru companii și niciun fel de companie care să vină să-ți creeze în lucruri noi în afară de un capac. Nu știu, n-am aici o sticlă. Chestia aia pe capac. Am fost în SUA și nu era și mă simțeam cumva ciudat, știi, că capacul se deslipea ca lumea de sticlă. Zic, băi, ăștia sunt niște înapoiați din Statele Unite. Ei n-au auzit de această tehnologie măreață pe care a făcut-o Van der Leyen și a legat acest capac de sticlă. N-au auzit? Exact. Deci Europa se federalizează, că vă place, că nu vă place, România va fi parte din federalizare. Adică, na, la noi, oricum, noi am fost mereu între puterile astea mari. Zici, băi, suveranitatea României, da, o ai cu un anumit preț ca de fiecare dată, că altfel nu mai ai, adică după. Că ești sub Uniunea Europeană, că ești sub Statele Unite, tot îți ia și mai dă unii, alții nu-ți dau deloc. De exemplu, cazul rușilor, cazul că nu prea le-a dat nimic la din Venezuela și nouă nu ne-au dat nimic niciodată, ruși sau ceilalți, ok? Statele Unite și Uniunea Europeană, bă, ne-a mai dat, măcar ăștia ne-a și luat, bă, dar ne-a și dat ceva, ok? Bun, ați văzut acum că intră în vigoare DAC 7, 8, cum naiba se numește, pe tranzacțiile de criptomonede la nivel de Uniunea Europeană de anul ăsta, adică de la început de ianuarie, toate exchange-urile vor fi nevoite să dea cu subsemnatul la autorități, la ANAF și la toate țările. Plus, de anul viitor intră în vigoare și acest lucru, adică se vor vedea toate tranzacțiile și statele din Uniunea Europeană vor vedea toate tranzacțiile voastre pe care le-ați făcut, dar vor face și schimb de date. Oricum ei fac schimb de date la nivel de conturi bancare. Adică dacă tu ai un cont bancar în, nu știu, ești rezident în România și te duci și ai conturi bancare în Olanda sau un alt stat al membrii de Uniunea Europeană, tot îl știe și din afara Uniunii Europene, știe tot la nivel de conturi bancare și ați văzut că mulți deja de la ANAF au primit înștiințări, mai ales creatorii de conținut pe partea de OnlyFans, care erau șocați. Cum? Eu n-am tranzacționat în bănci și fix ce ziceam aici, mă certam cu un nene, nu știu cum îl chema, acum vreo 2-3 live-uri, care zicea, știe, ANAF-ul, dacă eu tranzacționez pentru un card și n-am retras niciodată pe banca din România și am zis clar pe verde, da, știe dacă vrea. Cum? Nu există așa ceva și am explicat destul de clar că există infrastructura, au software de inteligență artificială și imediat, dacă vor, ok, să facă asta, imediat te găsești. Deci e anul în care privacy-ul este papa, la revedere, poți să-l arunci la gunoi și în Statele Unite poți să-l arunci la gunoi și în Europeană poți să-l arunci la gunoi. Cripto, ați văzut că singurul care luptă pe partea asta de privacy este Vitalik, Bitcoin ce să mai, nu e, oricum n-a fost niciodată privat. Vitalik cu luptă, ați văzut apropo de Ethereum, că facem o paralelă mică, a rezolvat Vitalik trilema, cică, sau e pe cale, până în 2028 să o rezolve și probabil o va rezolva. E un alt motiv pentru care Ethereum ar trebui să pice în continuare, nu? Exact, imediat. Spuneți despre Ethereum, ați văzut ultimul video legat de ETH, dacă nu, vi-l recomand. Dacă vă place acest live și vrem să-l ducem sus în algoritm, să intrăm pe treabă, adică să intrăm pe ce ne interesează, cele 54 de puncte, un live lung ca de fiecare dată, îl fac de cea mai mare plăcere aici de fiecare dată, aveți butonul de like aici, bam, dacă l-apăsați, se duce. Ce vă promit? În 2026 voi rămâne același ca în 2025, dar cel mai probabil mai bun, mai matur, mai cu multe lucruri învățate din trecut, lecții și multe alte lucruri pe care le-am învățat, dar aș vrea să fiu din ce în ce mai bun, asta este clar, în 2026, dar voi rămâne aici. Vom avea live și la șomaj vineri. Ne vom uita ce se întâmplă cu șomajul din Statele Unite și vom avea și mai multe videouri și mai mult conținut și mai multe lucruri la care lucrez în background pentru a crea, să zicem, un cadru mai bun pentru comunitate și pentru comunitate să aibă investiții bune și mult mai profitabile ca în trecut, ok? Dar vă promit că rămân aici și stăm, mușcăm din ei. Mușcăm din monitor, mușcăm din mouse, mușcăm din Trump, mușcăm din toți, ne târâm cât e nevoie să ne târâm, dar nu plecăm nicăieri. Bun.
Acele softuri de inteligență artificială mai dau și kicks. Nu știu să citească blockchain-ul corect, m-am trezit cu 70k taxe de plătit și eu nu am acest profit. Da, dar uite, trebuie să dovedești că nu-l ai, știi? Urmă, bam, te duci, mai dau și kicks. E destul de clar că mai dau și kicks unele dintre ele, dar există, asta vreau să zic. Și nimic nu o să mai fie ascuns. Din 2027, deja se întâmplă din 2026, dar din 2027, adică următorul an în care se raportează, o să aveți surprize dacă nu raportați ce trebuie, deoarece o să știe statul ce raportați și ce nu raportați. Acum, vezi, asta e problema mea cu taxele, nu că ele trebuie plătite, trebuie, nu? Ca cetățeani, cei care nu plătesc or să vedeți ce o să pățească anul ăsta în România. Aveți puțină răbdare. Mai ales cei cu mașini scumpe o să fie vizați, deja oricum ANAF-ul pe ea i-a luat primii, ca să știți. V-am zis de anul trecut oricum. Băi, nu e nimic, nu e să zici că nu v-am zis de anul trecut. Da, anul trecut, înainte să anunțe toată tevatura asta, v-am avertizat. Mașini scumpe, ceasuri, obiecte, chestii, cumpărături, nivel de trai pe care poate nu vi-l permiteți pentru că nu câștigați atât sau nu dovediți că ați câștigat atât. Ăia vor fi luați primii și apoi restul. Asta acum la companii, să strânge și acolo lațul. Câteva chestii bune, câteva chestii proaste. Câteva chestii proaste că s-a ridicat acea taxă pe dividende deodată la 16. Ea trebuia ridicată, dacă e să te uiți la media Uniunii Europene, dacă vezi în Olanda aici, e destul de mare și taxarea e mai mare și dividendele sunt mai mari, adică taxele sunt mai mari la nivel de Uniunea Europeană față de România, la nivel de companii, ok? Dar astea trebuiau ridicate mai ușor, nu deodată. Adică 12%, 14%, 16%. Nu 10-16%, ok? Nu profitul de la 10 la 16, nu dividende de la 10 la 16, nu pe criptomonede de la 10 la 16. Plus că în România mai e o chestie prostească, CASS-ul ăla care ți adună în general la taxe și în final la cripto nu plătești 16%, poți să plătești până la 25%, ok? Jumate din banii tăi se duc, poate chiar mai mult de jumate din banii tăi se duc. Și atunci antreprenorul ce zice? Bă, de ce să muncesc eu pentru stat, știi? Nu e mai bine să stau la 9,5, corect, dar și 9,5 va fi greu în România în 2026. Adică va fi greu și va fi greu la nivel planetar în 2026, 9,5 nu va mai fi atât de ușor de găsit cum a fost până acum. Ok? Bun, deci e chestia asta că se măresc taxele care nu trebuia făcută deodată și asta cumva o să ducă mediul de business în jos. Vorbim și despre piața imobiliară, deoarece mă întrebați în fiecare an, crește, scade. Din 2020 până 2025 v-am zis că o să crească piața imobiliară. Acum, imediat ne uităm și vedem ce idee am despre piața imobiliară, deoarece văd anumite semnale de la mediul de business și de la mediul intern din România, dar și internațional. Apropo, Trump mai devreme a anunțat ceva despre piața asta imobiliară și Blackstone, cel mai mare pe partea asta de imobiliară, a picat 9%. O să ne uităm imediat, ok? Oricum asta era una dintre predicțiile pentru 2020. Așa să vedem dacă e și la nivel planetar. Era pentru România predicția respectivă, dar vedem dacă e și după. E bine că nu am nimic scump în afară de un NFT. Da, dacă nu ai nimic scump înseamnă că ANAF-ul nu o să te ia neapărat în vizor. Bun, în Italia este 33. Da, deci asta este partea negativă că se măresc taxele. Partea pozitivă e totuși că cei care făceau evaziune fiscală mare prin diferite chestii pe care mulți nu le știți la nivel de România, deoarece România a fost un paradis fiscal. Nu o să mai fie, dar asta zic că e anul în care o să vedeți multe companii care or să se închidă, mulți oameni mai cu bani care or să plece, dar or să trească să plătească amenzi destul de mari. Ați văzut-o pe aia că trebuie acum să garantezi cu bunurile personale dacă vrei să faci anumite împrumuturi și reeșalonări, ok, din companie, ceea ce în țările europene clasice nu poți face așa ceva. Tu iei o datorie mare și o reeșalonezi în fiecare an, o reeșalonezi până la urmă nu plătești deloc, ok, chestia respectivă și nici nu dai dările la stat. Și atunci faci evaziune de milioane de euro, dar până acum era în zona gri. De acum încolo, papa, la revedere, nu mai există așa ceva. Asta nu mai până în România, mai vezi și până țările astea, nu știu dacă Bulgaria o are sau nu neapărat. Dar asta este bună. Am văzut că pe internet era interpretată negativ. Nu, să știi că este bună pentru cel care își plătește taxele și muncește ca lumea și își dă dările. E bună pentru cei, nu știu, 1, 2, 3, 5% care fac manevre. Nu este bună pentru că ei vor trebui să plătească și din trecut multe milioane. Multe milioane, ok? Bun. Dacă vreți o țară mai așezată, mai ca lumea,
perioada asta este grea până în 2027-2028 pentru România, ulterior o să fie mai bună, dar or să fie probleme în ăștia 2-3 ani, deoarece mulți din mediul de business actual or să plece, pentru că ei zic pe hârtie, nouă ne place să plătim taxa, de fapt nu plătesc taxele respective și fac anumite mânării mulți dintre ei. Nu sunt unii și de bună credință, majoritatea sunt de bună credință, dar unii nu. Și să pierd foarte mulți bani la sistemul de taxare. Bun. Dacă am firmă în Londra sau Elveția, cum face ANAF? Dacă ai firmă în Londra sau Elveția și retragi și ești rezident în România, tot trebuie să plătești niște taxe în România, că așa merge, ok? Că ești rezident acolo. Dacă ești rezident în Elveția sau... Nu are treabă cu tine ANAF, ok? Dacă ești rezident în Elveția sau ești rezident în UK. Ce treabă are cu tine ANAF? Ce treabă are cu mine ANAF? N-are, că stau în Olanda. Are cu cei care stau în România sau care sunt rezidenți în România, la nivel de taxe private. Taxe private și taxe de companii private și de personal sunt diferite, știi? Adică, bun. Bun, alte întrebări aici. Deci din business o să fie greu, din 95 o să fie greu, ce naiba vindem droguri să putem trăi? O să fie greu 2025, dar v-am zis de anul trecut că oricum și 2024 bani mai sunt până în vară și așa a fost, până în 2024 au mai fost bani pe urmă greu, au crescut taxele, nu e suficient, au crescut VAT-ul, nu e suficient, acum trebuie să strângă lațul și mai mult și cum poate să-l strângă prin a colecta bani din trecut pe care nu s-au plătit la nivel de taxare și prin multe greșeli, după cum a zis cineva pe chat că mi-a venit să plătesc nu știu câți bani. Da, statul o să încerce să ia cât mai mulți bani de la tine pentru că sunt și găuri externe, de la datorii externe pe care le are România. Una dintre previziuni este că o țară mare din UE o să aibă probleme la un nivel de împrumut și posibil să intre în capacitate de plată. Dacă aveți o idee cine ar putea să fie țara aia, și nu știu dacă e România atât de mare ca să fie, ar putea să fie și România, dar nu cred, dar e o țară mult mai mare decât România care ar putea duce Uniunea Europeană în jos la anul. Bun. BTC pivot, delay, or confirm. Imediat ne uităm pe BTC. Momentan a avut o corecție în zona de 94.000. Sunt niște sell wall-uri acolo destul de mari, dar sunt și buyer la 86-87.000 destul de mari. Cumva e într-un range ăsta momentan. E bine totuși că am urcat peste 90.000. Dacă îl ținem, e excelent până la final de săptămână, dar discutăm imediat când facem analiză. Avem un live lung de tot. Se taie pensiile alea speciale până la urmă? Nu se taie pensiile speciale. Îți dai seama de ce se taie pensiile speciale? De ce să taie pensiile speciale, nu? Da, să taie de la ei? De ce ar face asta? Adică să taie de la voi, știi? Și asta e o problemă cu guvernul actual. Nu că încearcă să se alinieze la Uniunea Europeană, că asta încearcă în momentul de față și la regulile din Uniunea Europeană. V-am zis, Europa se federalizează, că vă place sau nu, asta e. E un proces mai larg, e pe ascuns momentan, dar asta se întâmplă, se federalizează, pentru că n-ai cum, când ești atât de divizat la nivel de țări, n-ai cum să conduci o entitate. Ai văzut la Trump, vine, taie spânzură, tată, vine, taie spânzură, el este, ok? De asta se mișcă mult mai rapid decât Uniunea Europeană, care e super în 10.000 de părți, 10.000 de președinți, 10.000. Ce atâția? Bă, hai să dăm, nu ne interesează. România ce? Că cine așa care România președinte, Bulgaria președinte? Bă, hai, dacă tot o facem ca lumea și oricum controlează Uniunea Europeană și România și Bulgaria și ăștia, ce o mai dăm? Hai să o dăm pe față cum a dat-o Trump. Bă, Trump a dat-o pe față cu resursele, o dă și Uniunea Europeană. Bă, vrem să facem federalizare, tată. Și avem un guvern unic, avem un președinte unic, avem un prim-ministru unic și gata, asta e. Ok? Și apoi împărțim cum împart statele americanești și ai guvernator pe fiecare parte. Bun. Câți ani ai? Întreabă iubita mea. Păi dacă întreabă iubita ta câți ani am, păi e de bine sau e de rău? Nu știu, întreb. Câți îmi dă? Bun. Mai departe, dar e foarte bine e foarte bine să federalizăm Europa. Pentru unii bine, pentru unii nu. Pentru suveraniști, sigur, n-ar fi bine. Pentru că ei zic că, domnule, să avem suveranitate. Ce suveranitate, tată? N-am avut-o niciodată. Trezirea la realitate, știi ce zic? Adică trezire, asta e realitatea, n-am avut-o. Că noi ne-am luptat în trecut pentru a crea România, da, dar întotdeauna am fost la mâna marilor puteri, asta e adevărul. Că noi trebuie să jucăm, asta e jocul nostru, trebuie să jucăm între ăștia, aici, într-un fel sau altul. Dar n-am avut niciodată puterea noi să facem ceva, să zicem, bă, așa facem noi că suntem România și, nu știu, luăm Moldova, de exemplu, că era un comentarii, dacă Trump a luat Venezuela, de ce nu luăm și noi Moldova? Foarte adevărat, să fim săraci împreună. Că cu ce să-i ajutăm noi pe moldoveni? Adică oricum îi ajutăm din toate punctele de vedere. Cu ce să-i mai ajutăm? Cu ce să ne ajute ei înapoi? Nu știu, au resurse în afară de vin? Ce mai au moldovenii în afară de vin? Bun.
În Austria pierderile sunt deduse aici, zice cineva. Crezi că toate țările o să accepte federalizarea? Nu. De exemplu, Ungaria nu o să accepte. Doamne ferește ca Ungaria să devină un pic mai habsburgică, mai austro-ungară, dacă mă înțelegi. Doamne ajută să nu, pentru că este acolo la graniță. Bun, eu zic să închizi live-ul, că iubita e pe prăduială în 2026 și își ia ținte, zice aici. E ok, învățăm aici împreună despre piețe financiare, despre tot gratis pe internet. Vorbim despre tot ce se întâmplă pentru a ști ce urmează și a ne poziționa mai bine. Am 33, cred că 33, fac 34 în curând, în februarie. Noi în Europa suntem toți șmecheri și fac 34 fire albe și Ethereum încă n-a atins 5.000. Noi în Europa suntem toți șmecheri, dar niciunul l-a asumat. A întrebat, omule, vezi direct frumos, ok. 29 de ani, arăt 29? Arăt 29. Arăt, așa este. Bun, mai departe. Uitați-vă la serialul... nu știu, văd aici Pleaba sau ceva. Bun, deci asta în mare parte în ceea ce înseamnă Europa. Se schimbă momentan dinamica planetară. Avem Statele Unite care devine dintr-un stat care era de ajutor al celorlalte state într-un stat care acaparează celelalte state acum pe față. În trecut, hai să ajutorăm Uniunea Europeană, hai să ajutăm. Deci lua pe de altă parte Irakul, lua resursele de altă parte, pe de altă parte și le muta cumva pe market. Acum totul este pe față și americanului îi place. Ați văzut pe TikTok când pune Trump un video care zice, păi m-a enervat când a început să danseze Maduro. M-am dus peste el și am dat. Știi? Și zice, mamă american, uite bă ce președinte cu sânge în vene. Așa nu trebuie nou aici în America. Înțelegi? Deci nu mai e aceeași dinamică. Acum că vreo 30% din americani sunt mai, să zicem, mai pe partea aia care nu-l plac pe Trump, asta este clar, în diferite zone. Dar marea majoritate e de acord, bă, să trăim noi bine. Că acum unde scade? Că era cineva, bă, a intrat Trump în Venezuela, scade prețul la petrol, plătim și noi la pompă în România mai puțin. Da, credeți că așa se întâmplă? Nu, o să plătească americanii mai puțin la pompă, nu o să plătească România mai puțin la pompă, chiar dacă ar ajunge, să zicem, petrolul mai ieftin. Tot n-ar plăti românul mai puțin la pompă, doar ce există acel rând de companii care vor ține prețurile oricum ridicate ca să facă mai mult profitabilitate, cum fac și la energie, în același ritm. ChatGPT zice că nu devine Federația Europa. Ce știe mă ChatGPT? Uite, o să fim aici până în 2030, e singura șansă. Dacă nu o face Europa, e papa la revedere. Dacă nu o face, și eu cred că o să o facă, că n-are încotro, având în vedere dinamica planetară, hai să zicem că Trump pleacă. Cine vine după el? Bă, dacă vine J.D. Vance, deci dacă câștigă J.D. Vance 2028, țineți-vă bine, pentru că J.D. Vance e mult mai pion decât este Trump. Trump mai are și el acolo ceva lui personal, știi? Mai adaugă și el. Bă, da, J.D. Vance o să fie cel mai mare pion al lui Elon Musk și al lui tovarășului despre care am mai discutat până acum, ok? Deci o să fie cel mai mare pion și o să fie și mai agresivă Statele Unite. De ce? Păi ne-ați văzut, fac ăștia teorii că, domne, SUA pierde puterea globală. Da, exact. Toată lumea știe că dacă mergem pe traseul ăsta, cu datoria pe care o are și cu toate lucrurile care se întâmplă, ați văzut că ăștia vor să renunțe să mai plătească petrolul în dolari, nu? Petrodolarul, că vin ăștia, să aliază rușii cu indienii, cu plevea, se aliază ăștia împotriva Statelor Unite și pierde Statele Unite puterea. Da, pierde? Păi hai să le arătăm că nu pierde de fapt. Și cu acest petrol pe care l-au luat în Venezuela mai trăiesc 100 de ani ca bahtanii. Bun. Ar trebui să-l vezi, e destul de bun. Nu, acum cred că te referi la un serial, nu l-am văzut exact care. Bun, ce aplicații de tranzacționare recomanzi? Nu pot să recomand nimic, nici să cumperi, nici să vinzi, nici nu pot să recomand neapărat. Ai în descriere, ok, ce poți să faci pe zona de cripto. Ai Bybit-ul care este la nivel de Uniunea Europeană și a luat licență. Ai BingX-ul care sunt în proces de a-și lua licență. Ai XFI-ul, îl ai și pe ăla în descriere românesc care sunt în proces de a-și lua licența. Le găsești pe toate în secțiunea de descriere și ai și deal-uri de la ele. Bun, în Canada a scăzut la $1. De ce au scăzut în Canada? Oricum mai iau ceva petrol, dar de ce a scăzut în Canada? Cade BTC-ul de parcă a urcat. Băi, a urcat, să știi, față de anul trecut la final, din octombrie
Ce înseamnă? Te trezeai dimineața, ce se întâmpla? Era oră exactă, se deschidea bursa americană, dump, se deschidea bursa americană, dump, se deschidea bursa americană, dump, adică, bă, măcar acum am mai urcat un pic, ce e drept. Mergem în bear market, zice cineva. Discutăm și despre asta. JD vrea și el să să se îmbogățească. E normal, nu el se îmbogățește. Ce Trump face asta ca să îmbogățească? Are deja destul de mulți bani. E care datorii de plătit în trecut la unii, știi? Și ce zic? Că așa merge treaba aici. Nu te retragi când vrei tu. E ca mafie. La nivel de politică când ai intrat. E la fel ca mafie. Nu te retragi când vrei tu. Și mafia, nu pot să o zic eu aici pe YouTube. O știe toată lumea care e de fapt mafia adevărată, ok? Nu te retragi când vrei tu, domnule, ce mai trebuie lui Trump, mă? Are 80 ceva de ani. Ce mai trebuie lui Trump în momentul de... Nimic nu-i mai trebuie, doar că nu poate omul, știi? Trebuie să stai și el niște, bă, nu poate, că nu lasă ăștia, știi? Adică, bă, tu ai șanse aici, tu ești pionul nostru. J.D. Vance, ai șanse, tu ești pionul nostru, tată, că nu poți să pleci acum. Cum adică ne lași aici, pleci? Dacă pleci, repercursiuni, multe repercursiuni. Plus că dacă pleci, vin democrații la putere și ce faci? La mititica, știi? Amenințări de astea. La mititica, te duci acolo lângă Maduro. L-ai pus în Maduro, te duci lângă Maduro acolo. Să vezi cum e la mititica. Asta e. E un joc de putere, ok? Care de obicei cine ajunge în stadiul ăsta de președinte nu e el cel care taie și spânzură de cele mai multe ori. Bun. Am intrat pe live, la început pe live, am stat un pic, m-am retras cu ceva treabă și am revenit, dar eu nu vreau să aud iar de bear. Doare, nu? Bear market-ul doare. Momentan nu e nici bear, nici bull. Suntem într-o tranziție de asta gri. E ca și cum te duci în fiecare dată, băi e bull, băi e bear, băi e bull, băi e bear. Nu știm. Momentan la nivel de Bitcoin și ETH ești între. La nivel de altcoin-uri știm pe bune. E bear, tat. E bear și a fost bear. E și a fost bear. Ați văzut acum că și Cohen mi-a trimis cineva, vine cu teoria 2019 pe care eu v-am zis-o aici, înaintea lui Cohen, pe YouTube, că am fi prinși în 2019. Totuși, analizele noastre diferă într-un punct. Adică Cohen zice că suntem în 2019, la un început de 2019 și atunci durerea va intra în coastele noastre ca lumea în 2026 pe tot anul, știi? Eu zic că totuși am putea vi spre un final de 2019, dar depinde de politica monetară și dacă Trump face ce zice. În 2026, adică rate mai mici, undeva spre 2%, asta ar trebui să vedem pentru ca chestia aia să se întâmple, adică să ieșim dintr-un 2019, că acolo suntem prinși, ca în upside down, și suntem prinși în 2019, acolo suntem cu dobânzile care erau mari, cu QT care momentan s-a terminat, multe duc spre un final de zona respectivă, deoarece am început și un mic QE, ați văzut unul de furnici, care nu are niciun fel de legătură cu a pompa piețele prea mult momentan. Dar diferă analiza noastră acolo. Dar e bine de văzut că și el cumva a văzut această teorie cu 2019, dar el o vede cumva că 2019 ar fi la un început și durerea ar mai putea continua la noi în coaste și la noi în burtă și la noi în frigider încă o perioadă. Bun. Ce părere ai de sectorul agricol în România în următorii ani? România are teren mult, are ape multe. Dacă zicea Georgescu ceva bine, zicea de asta, nu știu pe unde l-auzise, asta e o altă problemă, nu ne interesează neapărat. Dar apa o să fie o comoditate interesantă în următorii 50 ani. Apa și inteligența artificială. Dar da, o să fie nevoie de apă și de teren farmabil, deoarece vezi, încălzirea asta globală nu e chiar un hoax, e cumva la modalitatea că ea se întâmplă, că durează o perioadă mai lungă și poate că nu omul e cel care o amplifică atât de tare cum o amplifică știrile, asta pot să cred din ce zice Trump și ceilalți, așa, dar ea există, o ciclicitate a planetei există și atunci ați văzut, uite, ninge în Olanda, de 5 zile ninge, n-am văzut așa ceva în 7 ani de când sunt aici, treci 7 ani, m-am trezit dimineața și zic, băi, ninge, niciun fel de problemă, mâine va dispărea, când mă trezesc, bă, nu dispare, ok? Zic să mă duc, n-am nici lopată, să mă duc să dau după mașină, zăpadă, zic n-am nimic, adică nu sunt pregătit cu nimic aici. Și olandezii, ca să vedeți, nu sunt nici perfecți. La olandezi, chestia asta de a fi totul ordonat și organizat și foarte automat e la un punct forte al lor. Dar în momentul de față, acea organizare și acea automatizare merge în defavoarea lor. De ce? Păi n-au dat bani, ei nu dau bani degeaba. Cum dau, nu știu,
România, Bulgaria, alte țări, degeaba. Zic, bă, ne pregătim că vine o calamitate în 2069. Unde vine, mă, în 2069? Trebuie să dăm bani de la buget pentru asta. Nu merg așa olandezii la ei, totul este calculat, organizat, automat. Știi? Dacă zice, bă, ninge odată la 17 ani, așa, sau ceva de genul ăsta mai mult, noi nu ne pregătim pentru momentul ăla că n-are rost, știi? Că ninge odată pe an și pe urmă dispare, n-are rost să ne pregătim să luăm, nu știu, că nu vezi lame de alea, nu vezi că au, nu știu, sare pe stradă, nimic, totul e paralizat, tot e paralizat, ok? Tot e paralizat. Deci, bă, România e mult peste Olanda, dacă te uiți din perspectiva asta, dar la ei nu ninge, asta e chestia, la ei nu ninge. E bine, acum a nins și paralizat tot. E dezastru aici, e chiar dramă, olandezii dramatici, dar dreptul când ninge. Olo, ninge, nu vezi pe nimeni pe stradă. Ok, toți mai vezi pe unul cu bicicleta din când în când. Ok, la Revelion au dat petarde, ăștia cu petardele sunt nebuni. Până la 3-4 dimineața petarde, tată, nu artificii, de-alea pe sus. La 12 noaptea, când am deschis geamul să văd ce se întâmplă, la mulți ani, bă, era unul pe bicicletă, e ca în filme. Deci e ca în filme, deci deschizi, la mulți ani toată lumea, petarde, bam, unul pe bicicletă, n-a niciun fel de problemă, la ora 0000 omul își făcea drumul cu bicicleta, n-avea niciun fel de treabă. Bun, deci cumva încălzirea asta se întâmplă, revenind la chestia aia, la terenuri arabile și la terenuri de a avea, să zicem, farmabile, România stă bine, dar nu știe, la fel ca Venezuela, să le pună, să le facă, să le irige, nu știe să le facă, să aibă relevanță și să exporte, să fie un exportator major din zonă. Până acum a fost Ucraina, acum Ucraina nu prea mai e. România putea să ia rolul ăla destul de rapid. A luat o parte din el, dar putea să ia și mai mult de atât și poate să ia și în viitor. Ape, avem foarte multe ape, apele sunt importante și vor fi importante în viitor. Iar când Georgescu avea dreptate la ceva, era probabil asta, nu știu unde o auzise. Nu cred că în Lord of the Rings putea. Bun, Dorna, apă, inteligenței artificiale, apă și flotări aici. Dacă Maduro are petrol, de ce ar face trafic de cocaină? Păi știți cum e la ei acolo în țară. Ei oricum cu asta au trăit o perioadă lungă, ei nu știu de-astea părți economice prea bune, nu știu să-și organizeze țara. Atunci ce s-a întâmplat din 2013, de când a venit Maduro, din 2014 până în prezent, ați văzut cât a picat bolivarul venezuelan. Clar că au ajutat și restricțiile pe care le-a pus SUA și celelalte țări, ok, la adresa lor, deoarece ei doar petrol dădeau, dar nici ăla, că nu știau să-l rafineze ca lumea. Nu știau să-și creeze infrastructură, îl chema pe rus să-i facă, îl chema pe chinez să-i facă infrastructura, ok? Deci s-au mișcat foarte prost, spre deosebire de arabi. Ați văzut arabii care s-au petrol mai mult în Venezuela decât în Arabia Saudită, înțelegi ce vreau să zic? Și ăia trăiesc ca regii, ăia trăiesc în sărăcie. De ce? Chestie de management foarte prost. De ce? Pentru că la ei asta e o regulă, ok? Nu știu neapărat dacă ăsta Maduro era implicat în acele zone cu droguri, foarte probabil da, deoarece acolo n-ajungi dacă nu ești din zonele respective, deoarece au niște carteluri puternice în Columbia, carteluri puternice în Venezuela, carteluri puternice. Eu am fost în Curaçao, uite, vă zic experiența mea din Curaçao și de ce venezuelenii acolo își făceau viață. În partea săracă din Curaçao, care era fix lângă, ne uităm pe hartă, unde e Curaçao și unde e Venezuela, un pic, dacă te uiți cu barca poți să treci. Mulți treceau ilegal din Venezuela până în Curaçao. Ajungeau acolo, care că nici Curaçao nu e neapărat. Acum poți zici că e independentă, că s-a calificat la campionatul mondial. Curaçao, deci Curaçao joacă, îți dai seama că nici nu știa ăla să zic Curaçao. Când a tras Curaçao, a zis Curaçao, nu știa să zic că nu știa unde e pe hartă, în mare parte. E fix lângă Venezuela. Și acolo, dacă în Curaçao ai două părți, partea olandeză, în care ei au făcut infrastructură și acolo vin toți bogați în vacanță din Olanda, acolo îi găsești cu vile, chestii, cu taxe și au făcut acea zona lor pe care o vor și ăștia, și-au făcut-o și ăștia din Hong Kong, își fac și ăștia din SUA, în zona lor, în care nu oricine intră acolo, trebuie să ai niște bani ca să poți să intri, dar taxele sunt mici în Curaçao, ok? Bun, și olandezii își fac viața lor, dacă vreți să știți ce s-a întâmplat. 2021, când era pandemie și totul era închis, în Curaçao erau petreceri cu 500 de oameni. 500 de oameni în Curaçao în 2021, nimeni nimic. Se poate, erau restricții doar la cine trebuia să fie. În unele zone, așa, se distrau oamenii fără niciun fel de problemă. Așa, bun, și în partea săracă, acolo e un fel de 1960 Miami sau ceva de genul ăsta, în care
care vedeai oameni pe stradă care veneau și la colt, știi? Și ziceau, vrei niște cocaină? Ia niște cocaină. Erau venezueleni, da? Din Venezuela. Ia niște cocaină, ia niște astea și din Columbia. Ambele erau acolo și vindeau cocaină, eroină, de-astea. Vindeau toate drogurile posibile și imposibile, cum vedeai în filmele din trecut din Miami în 1970, ok? Care și Miami, dacă știți unde e poziționat, e poziționat lângă Cuba. Ok? Pe care Cuba probabil, bă, nu facem și noi un Miami din Cuba, luăm toată Cuba, o facem Miami 2. Extinde Miami-ul. Cum a zis și de Gaza, fâșia Gaza. Facem cazinouri, facem fâșia Gaza cazinouri, că ea din Israel n-au voie să joace. Știți, la casino, de cauza religiei, și vin toți în România să joace la casino și la poker și le găsiți acolo pe toți așa, și în piața imobiliară din România, unde au cumpărat destul de mult jumate din centru vechi. Facem cazinouri acolo și de ce să mai ducă ăștia în România? Nu trec granița direct în Gaza să joace acolo la Trump Tower? Exact. Dar astea sunt locurile de dinamică în momentul de față, dinamică planetară pe care le vedem aici, lucruri pe care poate nu ne-am fi gândit că se pot întâmpla de la Statele Unite, dar cu Donald Trump care a venit cu președintele păcii, dacă eram eu, nu începea niciun război și apoi a făcut 50 de războaie, interesant, nu? Deci asta spune că nu contează cine este președintele Statelor Unite și dacă Putin avea dreptate cu ceva, uite, încerc, nu-mi place de Putin, apropo, n-aș vrea niciodată să stau în Rusia, n-am nimic cu rușii, dar n-aș vrea să stau în Rusia vreodată, sau în China, nu, mersi, ok, apoi cine vrea să ducă să plece de acum, ok, dar avea dreptate cu chestia aia pe care o zicea, că nu contează cine e președintele Statelor Unite, că nu conduce președintele, așa este. Cade Bitcoin-ul, vinde Trump. Aoleu, vinde Trump, îți dai seama că asta ar fi problema, că vinde Trump. Vând cei care acum au văzut, e perioada de maturizare și pentru Bitcoin și pentru Ethereum și poate pentru toate cele. N-ați văzut, intră toți baștani în momentul de față. De ce intră? Pentru că știu să controleze prețul și pentru ei, cu cât stă mai mult în jos, cu atât e mai bine, cu atât scapă de retail, cu atât scapă de hype și e mai bine. Și poți să-l așeze. Dacă îi explici cuiva, zice, băi, hai să investim în Bitcoin, când era la $3.000 și explici, s-a dus la 20.000 și a picat înapoi la 3.000. Ok, a fost 100 și s-a dus la 20.000. Ok, volatilitate prea mare. Nu e atractiv pentru piața aia, ok? Care e învățată cu acțiuni, cu ETF-uri, nu e atractivă. Dar dacă îi zici, uite Ethereum, mie din 2016 a avut cicluri, acum stă de 4 ani în lateral. Aproape 5. Stă în lateral și 3.000 a mai fost. E bine? Poate e bine, dar vreau să văd și ce face. Uite, tokenizează tot sistemul financiar. A intrat BlackRock pe el. A intrat... Păi da, vrem și noi, nu e niciun fel de problemă. Cumva cu cât e mai stabil. Cu cât timp mai trece timpul și nu e atât de volatil, cu atât e mai atractiv pentru aia. Pentru cine nu e atractiv? Pentru retail. Pentru retail care vrea gain-uri rapid, ok? Asta e. Nu mai e pentru oricine Bitcoin, nu mai e pentru oricine Ethereum. În continuare Ethereum poate să fie, dacă ai răbdare pe el, poți să faci, după cum am zis în video ăla, 5-10x, dar până în 2030. Poate să se întâmple anul ăsta, poate să se întâmple în 2030, greu de controlat din punctul ăsta de vedere la nivel de preț. Dar discutăm imediat și pe Bitcoin și pe ETH. Nu cred că e mort deloc, cred că e super sexy pentru cine vrea să poziționeze, să aibă răbdare în el, similar cum nu era sexy argintul, acum e sexy argintul în 2025-2026, dar n-a fost sexy 10 ani. Sexy aurul, dar n-a fost sexy 10 ani. Petrolul sau altele, Amazon care a stat în lateral, Nasdaq care a stat în lateral. Așa se întâmplă când o tehnologie, un asset se maturizează, ăsta e adevărul. Acum, nu mai sunt oportunități în zona de criptomonede? Ba da, sunt, dar trebuie alese mai bine. Vor fi unele care vor performa mult mai bine decât ETH și Bitcoin, dar vor fi mult mai greu de ales, mult mai greu de văzut direcțiile pe ele. Vor fi unele în continuare care vor performa pe lângă ETH și Bitcoin, adică piața nu va muri de tot, dar se va maturiza și vor fi câștigători, nu cum e normal. Și câștigătorii trebuie să fie dintr-o chestie pe care o fac din fiuri, din profitabilitate, din mai multe chestii, nu doar de hype. Că hype-ul va mai exista. Dacă vine Trump și zice 0% dobânzi, meme coin-urile explodează în continuare, că nu pleacă nicăieri cei care tranzacționează meme coin-uri, doar dorm un pic până când meme coin-urile alea explodează din nou și apoi revin pe hype. Dacă nu explodează meme coin-urile, explodează acțiunile mici și tot revin pe hype, ok? Sau intră cei noi care vin pe hype, pe acțiuni speculative, pe criptomonede speculative sau pe asset-uri care sunt tokenizate și performează mai bine. Asta nu o să plece, dar la nivel de Bitcoin și ETH
nu mai e neapărat al retail-ului. De asta și mulți OG vând în momentul de față că bă, durează acum tranziția, e perioada de tranziție. Ethereum va fi 10.000, 12.000, 15.000, 20.000. Din punctul meu de vedere o probabilitate mare de tot să fie și v-am arătat în video precedent. Va fi mâine? Improbabil. Va fi anul ăsta? Improbabil. Va fi la anul? Mai probabil. Va fi până în 2030? Și mai probabil din punctul ăsta de vedere. Okay? Bun. Sau Daniel, Daniel, nu am multă experiență în piața cripto, dar chiar nu înțeleg de ce ETH și nu XRP pentru tokenizarea sistemului monetar. Ai vreo explicație? E foarte centralizat acest XRP sau mai încercat pe XRP anumite chestii, sistemul bancar la tot, să zicem încercat, dar n-a dat rezultatul scontat și n-are adopția necesară. N-a trecut, să zicem, prin mai multe etape cum a trecut ETH și n-a evoluat. ETH chiar e interesant din multe puncte de vedere. Dacă rezolvă Vitalik trilema, dacă vin toate alea din spate, foarte interesant. Problema că a avut deja o reacție super mare înainte. Ok, a avut o bulă înainte și acum vine din bula aia pentru o acumulare. Dar zic, pentru cei care sunt investitori în piețele clasice, de-abia acum devine interesant. Acum poți să te duci la ăștia care sunt analiști pe la B1 și Ethereum în 2021 era 3000, acum e 3000 și ceva, uite se stabilizează, îți face o reacție 5 ani de zile, da, ne place, o să-i vedeți. O să-i vedeți acum pe toți. Pe toți și în România o să-i vedeți cum vin și Ethereum, Bitcoin. Astea, Link, poate ce mai vine acum din spate la nivel de ETF-uri, o să vedeți pe toți cum o să zică, da, o să vedeți cum multe companii și multe fonduri de investiții o să alege 2% în Ethereum și o să zici, bă, de ce? De ce nu au alocat când era 100? Păi nu le place asta, nu le place volatilitatea asta, că trebuie să explice clienților. Ce trebuie să explice? Băi, eu am luat ETH la 3000 și anul ăsta e $500? Păi cum? Nu se poate așa ceva, știi, dar poate să le explice că a stat în lateral 3 ani. Asta nu e o problemă, ok? Din punctul ăsta de vedere. Dar e mult mai sexy acum pentru ei și mult mai nesexy pentru retail, deoarece retail-ul vrea gain-uri mai rapide și care se vor face în continuare din cripto. Nu mă înțelegeți greșit. Vor fi în continuare în cripto monede care vor face X-uri. Dar, din nou, nu atât de multe ca în cazurile precedente, fără o lichiditate mai mare, ok? Dar vor fi. Ce recomand? Să vizităm în februarie în Amsterdam? Nu. Dacă vrei să vizitezi Amsterdamul, mai. Ok? Mai, aprilie, mai, te duci și vezi și acele lalele în care înfloresc, pomii și toate alea. Nu în februarie. Februarie nu e. Acum, dacă vii acum și vezi zăpadă pe stradă, e mișto. N-ai mai văzut de mulți ani. Nu știu, 10 ani, 15 ani, habar n-am. E mișto. Dar dacă mâine să fac 7 grade și se topește, nu mai e mișto aproape deloc. Știi? Deci aprilie-mai e cel mai indicat sau undeva septembrie. Septembrie tot e mișto. Bun. Am ajuns și la 1000 pe live, aveți butonul de like aici, imediat intrăm aici în proiecțiile lui Daniel Niță pentru 2026 și sunt destul de multe. Chemați-vă prietenii, chemați-vă dușmanii, chemați-vă iubitele care am văzut care deja se uită la acest live, chemați-vă amantele, poate pe ascuns, dați un mesaj și la amante, vedeți că a început Daniel Niță, la orice vreți voi, sau la amanți, eu știu că și femei care se uită aici, nu e niciun fel de problemă, sau iubiți, bun. Bun, mai clicați și butonul de like, exact, dacă clicați butonul de like intrăm în această treabă, vorbim și cu Grok să vedem care din proiecțiile astea vin aici, sunt și niște chestii mai off-topic în legătură nu doar cu piețele financiare, ok, vizităm ce s-a întâmplat și anul trecut, deoarece am avut predicții și pentru anul trecut, hit rate-ul undeva pe la 55-60%, nu pot să le dau toate corecte, multe dintre ele îmi pun banii, deoarece dacă se întâmplă multe dintre ele, îmi pun banii pe ele, mai ales pe ETH și în 2026, dar și în 2027, nu mă impactează ce se întâmplă aici la nivel de preț pe termen scurt. Clar că aș putea să am și mai mult dacă se duce în regiunea asta de aici, dar nu prea ai vrea, după cum ai văzut, să întoarcă spre 1600 sau să pice regiunea asta de aici. De ce? O să semene mai mult cu petrol. Uitați-vă la ultimul video pe care l-am postat, videourile vor fi și mai multe pentru anul ăsta 2026, contentul va fi și mai mult și mai calitativ și eu voi fi mult mai concentrat pe toate planurile în 2026. Ok, bun. Te-ai uitat la Bogni și la Ian Cugu? Dar nu, n-am apucat să mă uit la Ian Cugu, dar doar 400 de like-uri, bear market. E și început de an, e ok. Dacă vă place, aveți unde apăsa butonul de like. Mulți le dau și la final. Bun.
Multiscam X mai revine? Ne uităm imediat. Am văzut ceva știri că cică ar da faliment. Nu știu cât de reale sunt, dar șocat n-aș fi, având în vedere prin ce s-a trecut în zona asta de cripto în 2026. Și unul dintre lucrurile pe care cred că se vor întâmpla în continuare e că și mai multe companii de cripto unde vor da faliment în 2026, la fel ca în 2025. Piața se maturizează și se strânge. Capitalul se strânge și mai tare și mai tare și mai tare. Câștigătorii vor câștiga în continuare, pierzătorii vor pierde în continuare. Următoarea narrativă Oracle? Nu. Cred că următoarea narrativă este Amazon. Amazon la nivel de, dacă vreți, big caps, cred că Amazonul va avea o performanță bună, poate mai bună decât alte big caps în 2026. Din perspectivă că s-au poziționat bine pe AI, dar și mai mult pe infrastructură de AI și ce au ei față de Meta X, cum cheltuie consumatorul în general. Au băgat mulți bani și în acele clădiri pentru inteligența artificială, care și ele vor fi foarte importante. Ok, deci Amazonul, cred, după ce l-am analizat, cred că va performa bine, dar și alte acțiuni. Vom vorbi imediat. Ai luat chemarea de la DD. Bun, chemarea. Ce chemare am luat? Așa am fost mereu dacă e pe prima dată pe acest live. Poate cumva crezi că Daniel Niță vorbește puțin? Nu, vorbește mult, avem doar o oră, de-abia ne-am încălzit într-o oră, discutăm la ce s-a întâmplat aici. Ce am ratat așa? Deci, Groenlanda. O va lua Trump, din punctul meu de vedere, în Groenlanda se va face un referendum. Cred că e singura cale. Nu cred că Trump poate să o ia cu trupe. Nu cred, cu toate că, nu se știe. Ăștia din UK zic ceva, danezii probabil vor zice ceva. Prima dată o să vrea să o ia pe bani, adică să-i dea bani. Au mai vrut să o ia și în trecut, nu mă țin minte, până 1900 și ceva. Au mai vrut să o ia Groenlanda și nu le-au dat-o danezii. Nu cred că pe bani, nu cred că se poate vinde pe bani, zic. Bun. Mai departe, pe Hyperliquid Liquidation Map, Bitcoin are relativ long liquidation leverage la 7,13 miliarde. V-am mai explicat, e interesant să te uiți la acele lichidări, dar nu e singurul aspect la care poți să te uiți, deoarece mai se fac și niște poziții care la un moment dat se scot, ok, pozițiile respective, sau se închid la nivel de lichidare sau se deschid la nivel de longuri. Dar e bine să te uiți pe ele. Bun, imediat discutăm și ne uităm la ce se poate întâmpla cu Bitcoin în perioada viitoare, dar și cu celelalte piețe financiare. Bun. Bro, crezi că AVAX își mai revine? Probabil da, dar nu probabil peste all-time high. Peste all-time high puține, să zicem, vor urca. Dar să-și revină, nu știu, 50, 60, 70 e o probabilitate decentă. Ce zici de MicroStrategy? Au depus de ETP pentru TAO, Exchange Traded Product. Da? N-am văzut asta. Interesant. Auzi că MicroStrategy n-a fost delistat din MSCI. A fost un FAD acolo. Mulți deja știau vestea de probabil o zi, două, de Bitcoin a urcat la 94.000, dar a fost un buy the rumor, sell the news. Deja se știa și asta s-a văzut în preț. A urcat la 94.000, bam, dam. Clar că sunt mulți urși în momentul de față la nivel de Bitcoin și vor fi și mai mulți. Dacă Bitcoin va revizita 70.000, ceea ce cred că se va întâmpla, începem cu lucrurile negative, cred că se va întâmpla, dar nu imediat. Probabil în prima fază, după cum am zis, o să vezi o urcare care să entuziasmeze taurii. Nu cred că asta e suficientă din punctul meu de vedere. Trebuie să fie încă una ca să entuziasmezi mai bine taurii până la final de Q1, Q2. Și în Q2, pe o dinamică în care piața bursieră poate va corecta, ne uităm imediat la predicții, să ai din nou un retest pe Bitcoin la 70.000, care va confirma bear market-ul taurilor, urșilor. Okay. Și atunci ei ce vor face? Vor zice maxim în scădere, bam, minim în scădere, ăsta e bear. Și apoi vor avea o surpriză cel mai probabil. Cum se face de obicei. Monsalder din Timișoara la mulți ani și au avut surpriză și anul trecut. Bun, ce mai vrei să mai discutăm înainte să intrăm pe predicții? Mai e ceva. Raportarea taxe pe care tu le plătești și consideri că sunt multe sau puține considerat în baza efortului tău. La nivel de antrepreneurship, ca asta fac aici în general, sunt multe pe care le plătești. Pentru că statul nu-ți dă atât de multe chestii ca tu să-ți plătești 50-60% din income-ul tău. Asta e destul de clar, ok? În Olanda face mai mult sens să le plătesc, vă zic sincer. Deci în Olanda face mult mai mult sens să le plătesc, chiar că țara e paralizată acum și. Nu e mâncare la supermarket, zici că suntem într-o a treia țară din a treia lume, ok? În general merită străzi curate, nu vezi boschetari, nu vezi, e foarte așezată la dungă, totul așezat, totul clar, gunoiul se ia, totul se ia, poți să chemi să-ți ia, nu știu, gunoiul din fața ușii când vrei, adică ai perks, ai autostrăzi
cele mai top din Europa sunt în Olanda. Așa, ai multe. Deci în Olanda are sens să plătesc, dar aș vrea să plătesc 50% și în Olanda. Nu cred că face sens nici aici, la nivel de stres, la nivel de ce trebuie să faci ca să fii antreprenor, față un 9-5. Acum nici la 9-5 nu e ușor, nu mă înțelegi greșit, e foarte greu să treci dimineața 9-5. La antreprenor și îți faci, să zicem, programul tău. Azi te duci, bei o cafea la 12, la 1, muncești, nu știu, de dimineața până seara și nu bei o cafea în față de unul care muncește doar de la 9 la 5. Sunt chestii bune și chestii rele din punctul ăsta de vedere. Merită 50% taxe? Nicăieri, dacă mă întreb pe mine, dar mai mult face sens aici. În România, clar că taxarea e prea mare pentru ce de România, dar trebuie să vină și acolo o taxare ca să se poată face ceva. Problema României este evaziunea fiscală și cei care sunt la putere. Că da, ok, plătește cetățeanul taxe până în 50%. De ce să fac banii aia? Aia e întrebarea. Se vede ceva? Nimic. Că asta e problema cetățeanului în momentul de față. Ai plătit mult, să zicem, la taxare, cetățeanul corect, normal, că ăla care a făcut evaziune până acum n-a plătit și vedeți mașinile pe stradă cum merg la mulți dintre ei. Unii pe bune, unii nu. Pe bune, că nu poți să ai toate mașinile alea pe stradă mai mult decât în Olanda, ok? Așa. Bun, cum le vezi din România? Deci în România, dacă stai să te gândești, bă, de ce aș plăti, știi? O chestie pe care ai putea să o zici, bă, se schimbă ceva, nu? Plătesc pentru că se schimbă ceva. O să vă străzi mai curate, o să văd infrastructură, o să văd. Dar s-a mai promis, iar românul zice, bă, s-a mai promis. De ce să plătesc eu în continuare ca prostul, știi? Și mulți pleacă și au plecat. Au plecat în UK, au plecat în Germania, au plecat în alte țări și li s-a luat în mare parte pentru că nu s-a făcut nimic. De aici și toată tevatura cu alegerile și că diaspora, din punctul meu de vedere, pe o bună dreptate, le-a arătat un deget, știi? Adică, bă, ați tot promis, de stânga, de dreapta, de aia, ați tot promis și nu s-a făcut nimic. Asta e răspunsul meu, nu pot să-ți dau altul. La antreprenor ai un alt stres față de 9-5, dar și la 9-5 există anumite lucruri care, nu sunt grozave, deoarece ești la un patron și trebuie să dai niște rezultate. Din punctul ăsta de vedere. Mai nou 7-5, așa se poartă, exact. Deci în ambele părți, cum o dai, taxarea aia din punctul meu de vedere e prea mare. Dar cred că e mult mai mare la salariu pe România. Aia trebuie schimbat. Ce facem aici? Taxăm 50% pe salariu? Ce-ai cu toate acele lucruri de, nu știu, plătim asigurare de nu știu ce, CASS, CASB, am mai vorbit despre asta. Ce cu toate astea? Trebuie să le cumva să te restrângi, pentru că n-ai cum. Bun. Petițe expuse în vitrine, miros de mahoancă peste tot, e frumos. Înseamnă că ai fost doar în Amsterdam tu. Amsterdam nu e Olanda, domnule, ok? Amsterdam nu e... Sau centrul Amsterdamului, că Amsterdamul e mare. Nu cred că l-ai descoperit pe tot. Că, zic sincer, pentru că stau aici de 7 ani. Și Olanda e superbă, ok? Depinde unde stai. Depinde unde stai și în Olanda. Sunt cartiere și cartiere. Cartiere în care stau mulți imigranți, acolo e mai murdar. Cartiere în care nu stau mai atât de mulți imigranți, da. Dar nu au o problemă atât de mare cu imigranții olandezi față de germani, de exemplu, sau de alte națiuni din zonă, UK sau altele. Chiar stau bine. Nu știu, nu văd. Depinde unde te duci, dar nu prea vezi, să zicem, atât de multe lucruri nasoale. Dacă tu zici Amsterdam, da, bine, mersi. Amsterdam, mulți turiști acolo și câteodată mizerie, dar nu e nici acolo așa cum zici tu. Bun, păi pensiile speciale nu trebuie plătite. Pentru asta plătește românul? Păi da, exact, vezi? E o discrepanță între politica lui Bolojan. Păi ok, zici românului să plătească mai multe taxe pentru că poate să vadă lucruri cum le vezi în Olanda sau în Germania sau infrastructură, dar apoi când trebuie să tai acele pensii speciale, intervine CCR-ul și zice că nu e bine să tai pensiile speciale. Păi asta zic, e o discrepanță acolo. Sau ai tăi din nou în continuare, pui bani la buget pentru parlamentari și pentru guvern la cheltuieli peste anul trecut. Adică asta mi se pare cumva nu de bun simț, ok? Nu de bun simț. Bun. Ce rău este acest UE? Băi, nu e rău din punctul meu de vedere UE. E cel mai decent, a zice, dacă compari cu dacă ai trăi în Rusia, de exemplu. Sau dacă ai trăi în alte, și chiar în Statele Unite, nu știu, nu m-aș vedea să trăiesc în Statele Unite. Acum depinde și unde, uite, de exemplu în New York aș putea
trăi, dar nu Manhattan, în Brooklyn, de exemplu. Dar depinde unde, știi? Depinde în ce zonă. Dar nu m-aș vedea trăind în Statele Unite, nu m-aș vedea trăind în Rusia în niciun caz sau în China. Uniunea Europeană, așa cum e ea, cu reguli stricte îmbătrânite, că e o problemă aici în Uniunea Europeană, merge momentan. Bun, bine, dar nu au fost fugăriți evrei pe străzile Amsterdamului. Bun. Au plecat și poate au arătat un deget, dar tot ei umflă domeniul imobiliar plătind foarte mult pe construcții făcute prost din sentimentalism. Da, am mai discutat cu mulți și pe în avion de obicei sau când mai mă întâlnesc, că mulți zic, uite Daniel, am muncit nu știu, ani de zile ca să-mi construiesc o casă în România. Asta e dorul omului, știi? N-a avut să poată să-și facă o casă și vrea să-și facă o casă, nu? E chestia asta de a vedea ceva făcut, nu? Față de alte zone, alte nații în care stau mai mult cu chirie, de exemplu. Ați văzut că acum pe imobiliare, că vorbim de imobiliare, o să crească taxele pe imobiliare și companiile care până acum, și aici mă refer la cele mari, le știți voi, care au făcut ce fac și ăștia din afară, adică cumpără imobile în bulk, adică într-o zonă, de exemplu ți-a nordul Bucureștiului, că nordul nu s-a făcut așa că a venit în Gigel și a zis, bă, nordul facem acum să fie cel mai scump. Nu, au venit niște entități care au zis, ok, hai putem să construim aici în nord, să-l facem așa, hai construim, bun, ce trebuie să cumpărăm? Păi hai să luăm toată partea asta, hai să luăm toată partea asta, să cumpărăm bulk. De ce să ia așa? Pentru a face prețul. Aceste companii fac prețul pieței, deoarece au unitățile, au multe unități. Te duci la aia, tot ei sunt, te duci la aia, bă, tot noi suntem. Sau dacă te duci la aia, tot noi suntem. Sunt 3 mari care le controlează, tot nordul Bucureștiului sau tot Bucureștiul în general. Și ei fac prețul. Se strâng împreună și zic, bă, nu, prețul cât? 120.000. Pe cum? Că anul trecut era 100. Da, acum e 120.000. Du-te în altă parte dacă vrei. Te duci la vecinul cât dai? 120.000. Te duci la vecinul cât dai? 120.000. Te duci la ofertă 120.000. Știți, prețul îți urcă la 120.000. Dar acum, în 2026, cu toate legile astea, cu toată incertitudinea și cu tot, au multe unități care acum au să încerce să scape de ele, în bulk, în similar cum au început. Și atunci o să vedeți foarte multe oferte care vin pe piață deodată, nu știu dacă în prima parte de an a doua, și o să o vedeți cel mai probabil în sfârșitul declin în piața imobiliară din România. Bun, hai să vedem. Hai că totuși dacă am intrat aici să le luăm pe toate pe rând și ce cred că se va întâmpla, să vedem ce și inteligența artificială despre ele. Ok, bun, hai să vedem. Sunteți pregătiți? Apăsați butonul de like, îl găsiți aici. Aici găsiți butonul de like. Nu știu câte s-au strâns, îl găsiți aici dacă vă place conținutul imediat. Aici, la bun, 493. Dacă o ducem peste 500, mamă, îl bubuim. Îl bubuim de-a dreptul și Daniel Niță când intră pe live, de tot până la ultima picătură. Bă, transpir aici, mor aici, mușc din Trump, îl iau și îl mușc cap. Bun, mergem mai departe. Bun, deci aici, da, eram aici, în zona asta. Am venit momentul, doar ce v-am promis că o să fac această postare. Ce aștept să se întâmple în 2026? Acum, desigur, luați-le ca niște predicții, pe multe dintre ele îmi pun banii, pe unele nu. Bun, macro, le luăm pe rând. Macro, USD, rate, obligațiuni. DXY, indicele dolarului, o să crească în prima parte a anului 2026, am zis eu aici, la 102. Apoi, în a doua parte, o să scadă la sub 95. Le discutăm pe fiecare în parte, ok? Bun, deci DXY, da? Bine, nu o să stăm prea mult la analiză, dar na, DXY să facem așa, o analiză facem mai târziu. Bun, deci dacă ne uităm la DXY aici, momentan e la 98, arată bine, e în acest trend interesant, seamănă destul de mult cu Bitcoin, așa-i? Aici la nivel de structură, doar ce a avut căderea asta destul de mare pe care a avut și Bitcoin și acum îți face aici un mic subsol, la fel ca Bitcoin. E posibil să-l vezi undeva la 102, zic eu, în prima parte a anului Q1, Q2 vom vedea aici. Posibil să-l vezi în regiunea asta, nu știu, pe ceva zone de instabilitate geopolitică care probabil or să continue în prima parte a anului. Vom vedea ce mai are în plan Trump, ne vom uita și la Trump, e un live complet, ne vom uita la tot, de la macroeconomie, de la piețe financiare, de la ce a mai zis Trump, de la ce a mai zis, pentru a vedea, să zicem, direcțiile în 2026. Bun. Deci asta ar fi una că DXY ar urca aici, dar ulterior în a doua parte, aici îl vom vedea sub 95. Cel puțin asta cred că va reinjecta range-ul ăsta și vom vedea sub 95. Aici poate chiar și mai jos, deoarece dolarul va slăbi aici dacă SUA continuă pe direcția de politică monetară nerestrictivă. Acum piața nu crede că Trump va duce la 2% dobânzile și imediat vorbim despre asta, că e un risc major. Dacă e un risc pe 2026 e că Trump nu va duce dobânda la 2%, dar cred că are un plan și pentru asta probabil va trebui să facă un
crash pe bursa americană înainte să vină noul șef al Fed și imediat vorbim. Ok, bun. Deci asta e planul. Dacă se tot printează bani și continuă. Stimulente economice în vară, probabil va da înainte de midterms, vom vedea asta, cel mai probabil, de la dolar înapoi aici. Iar lui Trump îi place, e competitiv pe piețele vamais oricum. Anul trecut predicția era, dacă țineți minte, că va pune topul la 109, a atins 110, 109,8 cred că era, a atins 110 și a pus topul. De ce? Lui Trump îi place să aibă dolarul slab pentru a fi competitiv pe piețele externe, pe piețele de comerț, ok? Să facă comerț cu celelalte țări cu dolarul slab și produsele lui să fie mai atractive. M-am dus în New York acum, euro mare, ok? Atractiv, tată, să te duci, ok, cu euro momentan în Statele Unite, deoarece cumperi mai mult, nu? Atractiv. Faci boost economic, da? Și asta va continua în 2026, dar nu în prima parte. În prima parte probabil va avea urcare. Bun, mai departe. Le punem așa ca să le avem aici. Bun, deci am zis de asta. O să ne mai uităm aici dacă se mai întâmplă ceva sau nu. Ia stai să vedem. Să vedem dacă mai e ceva aici sau nu mai e nimic. Bun, mai zice Trump won't allow dividends buybacks for defense companies. Deci nu-i las să facă buyback. Interesant, pe companiile de apărare, cum fac ceilalți și de-aia le cresc acțiunile. Asta e interesant. Bun. Bun, altceva. The US wants to have Venezuela's oil supply must pay for cargoes at the international price. Deci, din Venezuela zic, da, dacă vreți petrolul, trebuie să plătiți la prețul internațional. Sunt absolut convins că Trump o să vrea asta. Bun, mai departe, inflația SUA o să rămână sub control mergând spre 2%, dar nu o să pice sub 2%. Spre final de 2026 posibil o ușoară ridicare a inflației, dar având în vedere că eu consider că petrolul va scădea și odată cu asta probabil va scădea și inflația, consider că tarifele, vom vorbi și despre ele, că e un punct aici, vineri sunt două puncte importante. Ai justiția din Statele Unite, Curtea Supremă, care ne spune dacă tarifele lui Trump sunt bune, legale sau ilegale. Asta va fi un impact în piețele financiare. Ne discutăm, dacă mi-amintiți mai târziu, ce fel de impact ar fi, din punctul meu de vedere inițial bearish, deoarece trebuie să dea banii aia înapoi și de unde îi dă, ok, dacă îi dă. Ok, și șomajul. Asta vom avea vineri, dar inflația nu cred că va avea o ridicare până la final de an. Aici cred că vom merge spre 2, dar nu cred că va atinge 2, ok? Am zis că nu o să pice sub 2. Poate să atingă 2, 2, 1, 2, 2. Vom vedea aici în 2026. Spre final de 2026 posibil să înceapă din nou urcare. Și aici ar fi problema a doua. Prima problemă ar fi în 2026 de independența Fedului. Adică piața o să zică, ok, Fedul nu este independent, ok? Și a doua ar fi ca piața să zică, băi, nu cred că Trump poate să ducă dobânda la 2 sau sub 2, la 1% unde vrea el. Și atunci să parieze împotrivă și să facă o corecție. Okay? Astea sunt riscurile și asta piața va reacționa. Vedem cine vine. Dacă este Kevin Hassett, dacă este Waller, imediat. Mai departe. Șomajul o să continue urcarea în prima parte a anului spre 4,9%, poate chiar 5% aici, apoi o să scadă în a doua parte înapoi la 4,5% sau chiar sub 4,5. Deci în prima parte șomajul și îl vom vedea, probabil va veni la 4,9 vineri, asta e aproximarea, chiar 5% aici, care va ajuta din punctul meu de vedere la o posibilă tăiere în ianuarie, dar cred că, nu știu, cum îl simt pe Jerome, cred că deja e intrat în cap să nu taie în ianuarie. Bă, dacă până acum când a tăiat în ianuarie, pe nu știu cât e, 28, cred că pe 28 ianuarie vom vedea, intrăm pe danielniță.ro și ne uităm la dashboard imediat. Dacă a intrat în cap să nu taie, posibil să nu taie. Dacă până acum piețele au corectat mereu după ce a tăiat Jerome Powell, poate acum când Jerome Powell nu taie și ține dobânda la același nivel, ok, dar totuși va anunța că probabil va tăia în ședințele viitoare, piața să urce și aici mă refer la Bitcoin. Că mereu a căzut. A tăiat Jerome Powell, cade. Tăia Jerome Powell, cade. Tăia Jerome Powell, cade. Orice știre bună, cade. Bă, măcar acum dacă ar fi o știre un pic mai ciudată,
cumva pe să o facă invers, știi, în zona superioară pe Bitcoin. Și e posibil să se întâmple asta pentru ianuarie. Încă nu e bătut în cuie, e o probabilitate mare să rămână, vreo 70-80% să rămână dobânda, dar contează ce se întâmplă la șomaj și la NFP vineri aici. Dar cred că va continua urcarea pentru șomaj, deoarece NFP a fost slab, adică non-farm payrolls, câte locuri agricole s-au adăugat în economia americană, ca să o facem mai simplu pentru toată lumea. Poate sunt începători care se uită, poate sunt iubite ale voastre care se uită, noi și vechi, habar n-am. Bun. Dobânda de referință din SUA o să atingă 2. Cred că da. Cred că o să atingă 2. Ulterior, cred că problema ar fi de Trump să o ridice dacă revine inflația spre final de an și atunci ar fi un semnal negativ. Dacă piețele urcă, dacă Bitcoin pune un nou top, dacă Ethereum pune un nou top, 5500, nu știu, 6000, dacă S&P-ul atinge 7500 și vedem același scenariu în care urcă piețele, dobânda pică și apoi inflația o ia înapoi în sus spre final de an, e semnalul cheie că cel mai probabil intrăm din nou într-o zonă de 2021 noiembrie, în care Fed-ul, după ce a venit cu ideea că trebuie să scadă dobânzile, le urcă înapoi după ce vede că finalul de 2026 e unul cu o inflație mai mare și se sperie. Okay? De asta e important cine va fi șeful la Fed. Trump a zis, nu e problemă, dacă inflația revine, ridic eu dobânzile. Da, păi crezi că așa merge? Să vezi ce dezechilibre masive rămân în zona economică, care oricum e deja dezechilibrată masiv, ok? Dacă faci chestii de genul ăsta. Bun. Deci dobânda de referință va atinge 2, asta cred. Randamentele obligațiunilor 10 și 2, astea nu s-au întâmplat anul trecut, țineți minte, am zis că vor corecta, 10 va atinge 3,36 și pe 2 ani 2,84 aici. Cumva un pic agresive, dar cred că se va întâmpla. TLT-ul o să urce la 97. Cred că da, dacă vrem o urcare pe piețe în prima trimestrul 1 sau 2, TLT-ul trebuie să urce și el, undeva pe 97 și randamentele trebuie să scadă aici, ok? Recesiunea urșilor nu o să vină nici în 2026 din punctul meu de vedere, deoarece nu asta ne arată. Ne arată cumva că suntem într-o politică economică care ține mai mult de 2019, una de tranziție în momentul ăsta, de la un bull la poate un blow of top sau o ultimă fază a unui raliu extins. Asta ne arată momentan economia, adică o fază în care poți să faci în prima fază, ca să o traduc în termeni mai economici, un soft landing în prima fază, cu inflația în scădere, șomajul cred că se va întoarce la 4,5 după cum am zis aici la final de an, adică cât de cât va fi sub control. Poți să faci un mini soft landing urmat de ne-soft landing de fapt. Asta e chestia, da? Bun. Deci recesiunea nu cred că o să vină în 2026, șanse mai mari mai târziu. 2027, 2028 sunt șanse mai mari din punctul meu de vedere pentru a vedea. Deci urșii care zic recesiunea probabil nu vor avea dreptate. Că vor fi corecții și crash-uri? Absolut, dar nu înseamnă că sunt de recesiune neapărat. Adică recesiunea de aia, ca să stea până în 2030-2032. Okay? Bun. Deci asta, bun, puteți să vă luați și NordVPN dacă n-ați făcut asta deja. Aveți în descriere 75% reducere. Bursa. Mergem mai departe. Bursa. S&P 500 Nasdaq o să urce în trimestrul 1, puteți să vedeți că vi le dau direct, raw, adică nu dacă scade, crește, cum vedeți pe internet că o dăm la întors, că nu o dăm la întors, o să puteți să vă uitați și la cele din trecut, care am zis, bă, unele s-au întâmplat, unele nu, pe unele mi-am pus banii, am câștigat, pe unele mi-am pus banii, n-am câștigat atât de mult, ok? Bun, și am și pierdut, bun, mai departe, aici bursa. O să urce în trimestrul 1 și asta va da direcția și pentru cripto, cel puțin în prima parte a anului. Ianuarie-martie o să urce din punctul meu de vedere aici, peste 7000, nu e departe, am închis la un nou maxim istoric, dar în trimestrul 2 o să corecteze. Posibil crash între aprilie și iunie, înainte ca noul șef al Fed să se instaleze. Să vină și el să zică, aoleo, pică toate dobânzile, a nenorocit-o, Jerome Powell e de vină, că a făcut, le-a dus în jos la timp, acum trebuie să le ducem pe toate la timp. Bun. Deci ceva trebuie să facă break aici până pleacă Jerome Powell sau fix când pleacă Jerome Powell. Totuși o să fie probabil un moment bun de acumulare pe durata verii. Spre final de an văd din nou un all-time high. De ce? Urșii din nou se vor entuziasma. Recesiune, shortăm tot. Și apoi iarăși o ridică spre final de an. Se sparge bula AI-ului. Ok. Și apoi 7500 după alegerile midterms sau în alegerile midterms. După ce Trump pe durata verii tot pompează, de drumul la pompă, pe piețe, pompă, în economie, pompă, dă-i. O să stea ca șoimul pe zona economică. Bun. Pentru că vin midterms. Dacă Trump pierde alegerile midterms,
pa, la revedere, îl suspendă ăștia, ok? Pa, la revedere, îl suspendă și vedem dacă mai rămâne președinte sau nu după. Da, cred că va câștiga, o să vedeți mai târziu. Performanța S&P o să fie mai proastă decât anul trecut, poate similară cu Bitcoin în 2025, dar în loc de minus, care a avut Bitcoin 5-6%, să pună plus 5-10 la final de an, cu toate că e posibil să tranzacționeze în similar ca în tonul Bitcoin, la nivel de volatilitate. Ok? Aici. Acțiunile pe zona de energie vor crește, să ne uităm la Chevron și la altele, poate un pic mai târziu, puteți să vă uitați și voi. Amazon o să atingă 350, v-am zis de ce. Au centre masive de inteligență artificială, au cumpărat foarte mult, au profitabilitate foarte bună, ar trebui să fie anul lor. Dacă nu e ăsta, nu știu dacă o să mai pupe ceva. La 350 ar putea. Aș mai putea să adaug aici, dar na, Tesla aș mai putea să adaug, că probabil o să pună un top, dar o să atingă întâi, nu știu, 600 de exemplu. Băncile americane vor performa mai bine? Cred că da. Cred că băncile americane stau pe foarte mult cash în momentul de față, au avut dobânzi foarte mari o perioadă de timp, acum clar că dobânzile pică, dar și împrumuturile vor fi mult mai accesibile mergând în viitor, deci băncile ar trebui să performeze în primul an în care dobânzile pică. Bula AI nu se va sparge, da, nu cred că se va sparge nici anul ăsta bula inteligenței artificiale și cred că vom da întâi prețuri mai sus. Pentru a zice unde e bula, unde e, cu așteptăm, nu e, aolo, nu e, am rămas pe din afară, Doamne, Gigică, bagă-mi și mie în Nvidia $10. Acțiunile americane vor fi tokenizate, probabil, da, vedem pe ce și cum, iar bursa probabil se va tranzacționa 24/7, Nasdaq, oricum au fost deja știri pe asta. Dacă vreți să tranzacționați acțiuni, aveți aici eToro, care este un broker reglementat, dar tranzacționarea gen la nivel de hold. Dacă vreți să faceți, nu știu, trading pe acțiuni, Tasty Trade și altele vă pot ajuta, dar acolo trebuie să puneți capital mai mare. Okay. Bun, mai departe, aveți și asta în descriere. Bun, cripto. Hai să ajungem la criptomonezi. Bitcoin o să urce în trimestrul 1, ianuarie-martie. Deja am asistat la o mică urcare care a fost rejectată, vom discuta imediat, spre 107-110. Vedem dacă mai ajunge acolo, discutăm imediat, dar o să găsească rejectarea cel mai probabil. Aici, să facă pe prag la urși. Băi, a făcut un maxim în scădere. Iar în trimestrul 2 o să retesteze 70.000. De ce? Păi se leagă cu bursa, nu? Dacă în trimestrul 2 aprilie corectează bursa, va corecta probabil și Bitcoin înapoi spre low-uri. Unde o să pună un subsol? Bitcoin nu o să scadă sub 60.000, din punctul meu de vedere, poate să ducă 70, ar putea, sub 60 n-ar trebui să-l vedem. Cred că mulți tauri vor fi entuziasmați când Bitcoin o să urce spre 107 și mulți urși când va pica înapoi la 70k. Mulți urși vor confirma un bear market cu un maxim în scădere, dar o să fie probabil greșit aici. Bitcoin o să atingă 120.000 și chiar 140-150.000 în 2026 după subsolul din trimestrul 2, dar asta va fi probabil în trimestrul 3-4 aici. Bitcoin o să prefereze mai bine ca bursa americană în 2026, chiar dacă nu pare momentan. Un semnal de urmărit este o posibilă corecție mai mare pe bursă în care Bitcoin nu face noi minimă. Acesta e un semnal. Deci semnalul că asta se va întâmpla e când bursa va corecta mai mult, iar Bitcoin nu. Și semnalul ăla l-am avut când? L-am avut și aici, ok? Ca să vă arăt concret. L-am avut și aici pe Bitcoin. Aici. Aici. Okay? Bursa în paragină. Bitcoin nu atât de mult cât ai fi așteptat când a picat 74.000. Asta e mult mai tare. Aici, iar când bursa a mai corectat, s-a ținea deja 83.000. Aici, ok? Deci același semnal vrei să-l vezi. Okay? Același semnal vrei să-l vezi aici pentru Bitcoin. Când, dacă faci o manevră de genul ăsta, corectează înapoi aici, în range-ul ăsta și ține nivelul ăsta, 78, 73, rămâne de văzut range-urile astea de aici, poate nu 70.000 în cap, ok? Și atunci înseamnă că dacă ține mai bine și vezi că bursa corectează în continuare și Bitcoin-ul ține mai bine, înseamnă că e semnalul că din nou va face aceeași mutare, cum am văzut-o aici, ok? Din range-ul ăsta în care toată lumea a zis că s-a terminat, ok? Din regiunea asta. Bun, asta e ideea momentan. Toată lumea o să recunoască că ciclul de 4 ani e mort din punctul meu de vedere, mai ales între Bitcoin și ETH. Cred că e mort. Mai ales între Bitcoin și altcoin-uri. Cred că e mort. Bun, pe Bitcoin nu știm neapărat încă. Vom vedea. Dar cred că toată lumea o să zică asta. Vom vedea. Bybit, dacă aveți o ofertă limitată, primii 40 care se înregistrează noi, dacă aveți deja cont, vedeți cine n-are. La $100 puteți depune cripto, orice, nu trebuie să fie neapărat până USD. Doar prin linkul ăsta primiți 25 gratis. Aici ofertă de doar limitată. 40 de persoane o găsiți aici. Cripto. Din nou, Ethereum. Ethereum o să urce în trimestrul 1 spre 3500.
Când am făcut postarea asta era cu câteva zile, cei de pe Patreon au văzut mai devreme, adică ieri, dar din nou 3500, poate chiar 3800 e în cărți în trimestrul 1, dar o să rejecteze similar cu Bitcoin. Ethereum o să pună un subsol în trimestrul 2 2026 între 2200 și 2600. Eu cred că mai aproape de 2600 decât 2200 aici, în regiunea asta de low. Ethereum o să performeze mai bine ca Bitcoin în 2026, mai ales în partea a doua. Deci mai ales în partea a doua. Ethereum o să facă un nou maxim istoric între 5500 și 6000, dar nu o să găsească reșectare din nou și o să ne amăgească din nou o mare parte din piață. Ce înseamnă asta? Că e posibil să avem all-time high party anul ăsta, ăla de 5000, adică să atingă 5000, dar poate în a doua parte. Ethereum nu o să atingă 10.000 în 2026, după cum vedeți, am mai dimmed down, să zicem, când va atinge 10.000, totuși cred că va atinge, dar nu în 2026, uitați-vă la video ăsta, îl găsiți la mine pe canal, în care am vorbit strict despre ETH și o să facem și mai multe, vorbim și despre Bitcoin, un video separat, o să vorbim și despre altcoin într-un video separat și tot așa. Bun. Dacă nu trebuie să securiza monedele, o poți face prin Ledger. Găsești aici Ledger, îl găsești și în secțiunea de comentarii. Primești $10 în Bitcoin dacă comanzi unul. Crypto, altcoins, dominanță, DeFi, piață. Altcoinele vor avea urcare în trimestrul 1 din 2026. Deja a avut o mică, să zicem, escapadă, o mică urcare și în trimestrul 3-4. Dar nu toate vor urca aproximativ 30%, că nu poate să urce toate. Măcar un raliu important pe zona de memecoinuri, probabil în vară. Da, cred că hype-ul va reveni undeva prin vară. Cupa mondială, astea. Majoritatea lucrurilor importante vor bate randamentul Bitcoin pe 2026. Bold, adică sunt un pic, să zicem, poate mă arunc, dar cred că da, majoritatea lucrurilor importante vor bate randamentul Bitcoin pe 2026, cu toate că nu o să pară așa la început de an. După cum vedeți, nu pare că asta se va întâmpla. Link o să atingă 4060, țineți cont că și anul trecut am avut all-time high pentru Link, nu s-a întâmplat pentru BNB. Dar pentru Link nu s-a întâmplat. Sperăm anul ăsta să fie. Dacă vine un pic mai jos, mai acumulez. Falimentul companiilor cripto mici o să continue. Cele mari vor câștiga în final. Da, asta o să se întâmple. Din ce în ce mai multe veți vedea faliment peste faliment peste faliment. Dominanța BTC o să atingă 48, USD.D o să atingă 3.2. DeFi va continua creșterea, deci monedele de DeFi în continuare vor fi importante. Solana va performa mai prost decât Ethereum și nu va atinge un nou maxim istoric și probabil va atinge $80 în 2026. Va fi de investit acolo, sub 80 discutăm. Scăderea vizualizărilor pe zona cripto, știu că asta probabil, nu știu, nu o să le placă, pe zona cripto cu minim 30%, piața se maturizează, la fel și conținutul de cripto, mai puțin interes. Cine nu se adaptează, dispare. Este momentul ăla, este fix momentul ăla în care am avut 2025, în care piața s-a dus spre câștigători. Ați văzut, Bitcoin a performat, Ethereum a făcut all-time high, unele s-au ținut mai bine BNB. Am văzut, să zicem, concentrarea. O să vedeți asta și pe zona de cripto, de creatori de conținut, o concentrare mult mai mare. Poate cei mari vor înghiți pe cei mici, dar și cei mici poate să lupte din diferite perspective pe zona de cripto, prin a-și îmbunătăți conținutul, prin a vorbi și despre alte subiecte și de a face și mai multe lucruri. Dar în general, acest trend pe care posibil să-l vedem și acum va continua aici, ok? Va continua. Scăderile vizualizate pe zona de cripto cu minim 30%, e posibil să fie chiar 50% aici, mai ales dacă piața nu-și revine. Ok? Bun. Mai departe, că n-am terminat, de-abia ne încălzim aici, bun. Aveți și promoție de la BingX aici, dacă vreți să tranzacționați cripto, altcoin, ce vreți voi. BingX are o promoție aici, dacă depui aici, dacă faci prima achiziție ca utilizator cu euro de minim 100 de USDT, primești un voucher de $200, nu știu, o poziție, uitați-vă voi aici. Și pentru cei utilizatori existenți pot primi până la 1790. Commodities. L-aveți în descriere, ok, link-ul. Argintul o să pună top spre final în partea a doua anului din 2026, deci spre final de 2026 peste $100. Deci nu cred că a pus top momentan argintul aici. După ce a stat în lateral ani de zile, după ce astea, nu cred că va pune top acum. Cu toate că mulți analizi zice că se întâmplă acum, nu. Probabil va atinge 100 și chiar peste 100. Aurul o să pună top în a doua parte în 2026, între 4.800 și 5.000, probabil va atinge 5.000, e o șansă.
Petrolul o să scadă sub $50. Acum faceți voi analiza voastră, multe din aceste poziții e posibil să le activezi. De exemplu, nu știu, pe unele e posibil să iau o poziție de short, pe unele e posibil să iau o poziție de long. Ok? Da, cum ar fi petrolul aici, care cred că ar putea scădea sub 50. Poate să fie o criză la început de trimestru 2, în care petrolul se mai aibă o escapadă în zona superioară, da, dacă se blochează anumite zone maritime, dacă, ai putea să vezi o fază de genul ăsta. De urmărit grâu și porumb pentru amatorii de, nu știu, poziționări mai lungi, cum ar fi metalele pe care discutam în 2023 aici, că formează bottom. Văd același scenariu pe porumb și pe grâu pentru amatori. Ok, similar cu ce am văzut pe metale în 2023. Pentru subsol anul acesta, posibile poziționare similară cu aur și argintul aici, ok? Pentru porumb și pentru grâu. Bun, pentru 2027-2028, pentru cine are răbdare, ok? Aici. Bun, aveți și patron, aici aveți toate portofoliile la zi și conținut premium mult în secțiunea aia, o să mă concentrez mult anul ăsta pe zona de patron. Aveți reducere, codul 2026, aveți reducere 20%. Bun, geopolitic. Războiul Rusia-Ucraina se va termina cu semnarea unei păci, cel mai probabil în partea a doua a anului, nu cred că se va semna imediat, dar în partea a doua a anului, deja ați văzut Franța, Germania, UK-ul au semnat în momentul de față pentru a trimite trupe și toată lumea e pe internet cu vizualizări. Duc trupe în Ucraina, ăștia, francezii cu ăștia din UK, dar nu vă zice nimeni mai departe că aceste trupe vor fi duse acolo numai dacă pacea se va semna. Pentru garanție, ok? Deci nu mai puneți botul la că se duc trupe, nu știu ce. Nu se duc numai dacă se semnează pacea. Aproape se va semna dacă Franța și ăștia deja au făcut și au semnat că se duc trupe acolo. Destul de clar că suntem aproape de o semnare. Bun. Pe zona asta. Bun, mai departe. Mai departe. Un nou conflict regional posibil în fosta Iugoslavie, foarte probabil. Asta cu Europa o să vedem mai târziu. Italia o să aibă probleme economice din pricina datoriilor suverane. Dacă vreți, nu știu, nu e sfat financiar, dacă vreți să shortați o țară, posibil să fie Italia. Analizați-o, ok? Analizați-o și voi în timpul vostru liber pentru 2026 și vedeți la ce datorii au și ce... Nu știu dacă... Singura lor scăpare ar fi SUA, pentru că... președintele lor, prim-ministrul lor, așa, se înțelege foarte bine. Meloni se înțelege foarte bine cu Trump. Ar putea fi o scăpare pentru ei, dar vom vedea aici. Dar Italia e un butui cu pulbere. Cum e Japonia. N-am mai discutat de Japonia, că oricum am mai discutat în trecut. Tarifele lui Trump vor fi declarate ilegale de Curtea Supremă vineri. Și aici vom vedea reacția piețelor. Reacția piețelor care din punctul meu de vedere o să fie, dacă asta vine, e posibil să fie un pic negativă aici. Poate ăștia deja din cripto știu verdictul, habar n-am. Ce faci? Circare, ești pregătit pentru ce va urma la petrecere? Ce va urma la petrecere? Ce va urma? Va urma ceva? Vezi că orice comentariu pe care îl lași pe care îl lași pe YouTube duce la adresa ta directă, dacă nu știai. Bun. Mai departe. Republicanii vor câștiga alegerile midterms aici. Deci republicanii vor câștiga alegerile midterms aici. Probabil, foarte probabil, pentru că le-a plăcut la americani ce a făcut Trump. Le-a plăcut. Arată o putere, le-a plăcut. Nu cred că vor pierde. Vor pierde numai dacă bursa va pica și nu-și va reveni. Șeful Fed o să fie Christopher Waller, cu toate că favorit este Kevin Hassett. Groenlanda va organiza un referendum pentru independența față de Danemarca. Dacă v-am zis mai devreme că totul este tracked la nivel de tranzacții, din 2026 o să fiți șocați că și la nivel de oriunde ați lăsa un mesaj, va veni poliția la voi la ușă. Da? O să fiți foarte șocați. Mulți, pentru că da, nu mai e niciun fel de privacy pe online în 2026 Uniunea Europeană. Dacă sunteți Uniunea Europeană și lăsați un mesaj și cineva vă raportează așa, poliția o să afle, deoarece și-au făcut anumite sisteme. Interesați-vă singur pe internet dacă nu mă credeți pe mine. Bun, Groenlanda va organiza un referendum pentru independența față de Danemarca. Și cei care fac conținut și lasă postări, de exemplu, și guvernul, să zicem, nu sunt de acord cu ele, și ăia vor fi, să zicem, vor avea probleme. Bun. Europa o să pierde teren față de SUA și China în continuare. În continuare aici, asta mi se pare destul de clar. SUA va prelua controlul zonal în Cuba, cel mai probabil și asta. Bun.
Aveți aici dashboard-ul gratuit Daniel Niță, dați click pe el și vă duce, imediat intrăm să-l analizăm, asta dacă se încarcă. Bun, o să intrăm imediat să-l analizăm, să vedem ce se întâmplă aici. Bun, România. Piața imobiliară din România în sfârșit o să scadă. Primul an, când zic asta, fiind mereu întrebat din 2020 încoace, mereu am zis că va crește. Deci din 2020 când mă întrebați, va crește. Pe baza incertitudinilor, dar și ce v-am explicat mai devreme, că multe companii care până acum au manipulat prețul la imobiliare în sus în România, vor avea niște probleme anul ăsta. Și e foarte posibil ca multe unități să intre în piață în partea a doua și atunci o să fie supply și demand, adică cerere și ofertă. Bun. Vin cu coliva la petrecere, zice Emanuel. Da, ar fi interesant, măcar să se facă astăzi. Guvernul Bolojan o să pice în a doua parte a anului, anul arestărilor, amenzilor și taxelor mari în România și sechestru pe bunuri obținute ilegal, inclusiv cripto. Deci da, cred că o să pice guvernul Bolojan. Sport, poate să interesați și aici. România nu se va califica la campionatul mondial, chiar dacă o să facă un meci mare cu Turcia, poate să ajunge la prelungiri penaltiuri și poate România chiar trece de Turcia. Okay? Dar în următorul meci e posibil să avem o surpriză cu Slovacia sau cine o să mai fie. Nu știu, Slovacia și cine mai era? Mai era încă o țară. Bun. Brazilia va câștiga Cupa Mondială și Manchester United va câștiga 5 meciuri la rând în 2026. Bun, tu ce crezi? Care dintre astea ține cont? Nimic de aici nu se fac financiar, echilibru, bla bla, le găsiți aici. Ok, pe toate. Acum, ce crezi că zice inteligența artificială? Bun, ce zice inteligența artificială? Imediat ne uităm să vedem ce zice inteligența artificială. Câte dintre astea, să zicem, bun, nici VPN nu te salvează ca idee, corect, nici VPN nu te mai salvează în 2026, nimic nu te mai salvează la nivel de unde e locația. Nimic. Ai trimis un e-mail de amenințare, ai trimis un mesaj de amenințare. Poți să te aștepți ca a doua zi? Bam, peste tine, bun. Mai departe, bun. Coliva, da, coliva, mamă, îmi place coliva, n-am mai mâncat de mult, dar sper să nu mănânc. Bun, vreau să urez tuturor celor care vă cheamă Ioana, ați Sfântul Ion, din câte știu, vreau să vă urez la mulți ani și vreau să vă urez și bunicii mele la mulți ani, care se mai uită câteodată pe la 80 de ani, îi mai arată mai live-uri pe care le fac aici pe YouTube, vreau să-i urez la mulți ani, Bun. Mai departe, bun, ca idee, dar nu te salvează prea mult, depinde cum îl folosești. Da, bine, dacă îl folosești prin diferite metode, e posibil, da, e foarte greu ca un utilizator de bază să știe să le folosească. Un moment de apreciere pentru toate informațiile gratuite pe care le oferă Daniel Niță pe live. Întotdeauna dau tot aici pe YouTube, le găsiți pe toate în mod gratuit. Bun. Am stat în UK 5 ani, sunt uns cu toate alifiile, zice aici. Foarte bine. Merită de cumpărat imobiliare în Italia, văzând să cumpere acum? Păi de ce ai cumpăra acum? Că probabil or să scadă prețul la imobiliare. Merită când or să pice, da. Când or să pice, clar, da. Italia mai are și problema cu populația îmbătrânită, care e o cauză. Bun, scrisorile posta te salvează cu scrisorile la poștă te salvează cu anume, da. Deci de orice apeși în mediul online nu mai e. Acum, că dacă ești hacker bun și toate cele și știi tu toate, atunci ai putea avea o șansă, dar în rest nu. Bun. Mai departe. Bun. Deci mergem mai departe. Vedem ce zice inteligența artificială. Vreți să începem cu Grok sau vreți să începem cu ChatGPT? Hai să începem cu Grok, să vedem aici. Deci i-am zis așa, câte dintre acestea crede Grok că se vor întâmpla, câte nu. Bun. Deci mai beau niște apă că nu mai pot. Nu mai pot nici să vorbesc. Bun. DXY crește la 100-102 la început de an. Ce zice Grok? Apoi scade sub 95. Grok ne zice aici greșit, ok? Greșit ne zice Grok. Deci cumva nu se așteaptă Grok ca DXY să urce la 100-102 la început și apoi să scadă sub 95. Inflația în SUA rămâne sub control spre 2%, dar nu sub. Posibilă ușoară creștere târziu. Aici, corect, ne zice Grok. Șomajul crește la început la 4,95%, apoi scade înapoi la 4,5% sau mai jos. Corect.
Rata de referință Fed ajunge la 2. Deci Grok nu crede că rata de referință Fed ajunge înapoi la 2%. Foarte interesant. Randamentele obligațiunilor 10 și 2 corectează la 3,36 și 2,84. Greșit. Grok zice că nu va corecta, cu toate că la TLT zice că va crește la 97. Cum? Probabil, nu știu, va pica doar 10 sau va pica doar 2 sau va pica 30. Poate, deoarece dacă asta e cumva un invers. Ok? Dacă TLT-ul crește, astea scad de obicei. Fără recesiune în SUA în 2026, Grok zice da. S&P 500 urcă peste 7000 în trimestrul 1 în corecție, crash în trimestrul 2 apoi așa, zice corect. Ok? S&P 500 performează mai slab anul trecut, 5-10% total, corect. Aici, acțiunile din sectorul energetic cresc, zice corect. Amazon ajunge la 350, zice corect. Marile bănci americane performează bine, corect. Bula ei nu se sparge, corect. Acțiunile americane sunt tokenizate, corect. Bitcoin lucră la 170 în trimestrul 1, dar respinge, retestează 70 de ca în trimestrul 2, corect. Bitcoin nu scade sub 60.000 de acord și Grok. Mulți vor fi entuziasmați de bull market, așa bla bla bla, zice corect, l-am zis mai devreme. Bitcoin ajunge la 120.000, 140.000 vântul din trimestrul 2, zice corect. Bitcoin depășește piața de acțiuni în SUA în 2026, corect, și Grok zice că va performa mai bine Bitcoin. Atenție la corecția acțiunilor unde Bitcoin ține high-urile, e bine de zis, zice corect. Toată lumea recunoaște că ciclul de 4 ani este mort, corect, e de acord și Grok că nu mai se aplică asta. Ethereum urcă la 3500, e de acord, și 3800 și respinge. Ethereum face bottom în trimestrul 2 la 2200-2600, corect. Ethereum depășește Bitcoin în 2026, mai ales în a doua jumătate, corect. Ethereum nou all-time high 5500-6500, dar respinge, corect. Ethereum nu ajunge la 10.000 de dreptate. Altcoinurile fac rally-ul în trimestrul 1, 30% creștere și în trimestrul 3 4, corect. Cel puțin un meme rally pe vară, corect. Majoritatea altcoinurilor majore depășesc Bitcoin în 2026, corect. Crede și el asta. Link ajunge la 40-60, îi place lui Grok, zice corect. Companiile mici cripto continuă să ieșueze cele mari câștigă, corect. Dominanța BTC ajunge la 48, greșit. Cum Grok? Dominanța BTC ajunge la 48%, greșit. Sperăm să ajungă mai jos de 48%. Grok zice că nu va atinge 48%. USD.D ajunge la 3,2, greșit. Și că USD.D nu se va tranzacționa atât de jos. Deci trebuie să ne facem speranțe mai mediane. DeFi-ul continuă să crească, zice corect. Solana superformează față de ETH. Greșit! Așteaptă Grok în continuare o performanță de la Solana. Interesant. Vizualizările conținutului cripto scad, zice da, e de acord. Argintul face top în a doua parte la 100, corect. Aurul face top, corect. Petrolul scade sub 50, greșit. Grok zice că nu o să scadă sub 50. Atenție la grup, un posibil bottom, zice corect. Războiul Rusia-Ucraina se termină cu pace semnată. Greșit, ia uzi. Lui Grok nu-i place pacea. Posibil nou conflict regional, fosta Iugoslavie, greșit. Italia, probleme economice din datoria suverană în a doua jumătate, corect. Tarifele lui Trump declarate ilegale de Curtea Supremă, corect. Republicanii câștigă alegerile midterm. Aici corect ne zice, și că tarifele lui Trump vor fi declarate ilegale de Curtea Supremă. Președintele Fed este Christopher Waller, greșit, el crede că probabil va fi altcineva, Hassett. Referendum în Groenlanda pentru independență față de Danemarca, greșit, ci că nu se va întâmpla. Europa pierde teren față de SUA, China, corect. SUA prea controlul zonal în Cuba, nu-i place, zice greșit. Piața imobiliară românească în sfârșit cade, corect. Ia uzi, și Grok e de acord că în sfârșit vom avea oportunități la piața imobiliară. Guvernul Bolojan cade în a doua jumătate de an. Arestări, amenzi, taxe mai mari, sechestre. Greșit. Greșit, ci că nu va pica guvernul Bolojan. România, asta mi se pare important, România nu se califică la campionatul mondial. Greșit. Grok crede că se va califica România la campionatul mondial. Brazilia câștiga Cupa Mondială, e de acord. Manchester United câștigă 5 meciuri la rând. Greșit, mamă, deci nici anul ăsta nu va câștiga Manchester United, nu se mai tunde niciodată. Bun, rezumat, 38 corecte zice că vor fi ei, 16 greșite. În totul extrem de speculativ. Dar anul de 2026 de-abia a început. Deci asta zice Grok. Hai să vedem ce zice ChatGPT. Că nu o să le luăm pe toate, că nu ne interesează. Bun. Bun, hai să vedem dacă ne dă aici. Bun, hai să vedem ce ne zice ChatGPT. ChatGPT un pic mai așezat. Deci DXY urcă, zice posibil, dar nu e baza mea. Deci la fel ca Grok nu e prea de acord cu DXY-ul care urcă.
De ce un spike la 100-102 poate veni din risk-off, surprize inflaționiste, yields mai sus, dar la început de 2006 Reuters arată un bias de soft USD. Că te uiți la Reuters, da. Bun, inflația spre 2, dar nu sub 2, posibil ușoară urcare. Probabil. Șomajul urcă aici spre 4,95, posibil, ok, ne zice. Dobânda Fed ajunge la 2 în 2006, puțin probabil. Deci nu e de acord nici CACPT că vom vedea 2% aici. Mai degrabă nu, ne zice și la yield-uri aici CACPT-ul. Okay? Deci de ce nu? Vedem la final cine a avut mai multă dreptate și cine a dat mai bine. CACPT, Groc sau Daniel Niță. Bun, deci ne zice și Groc zicea același lucru, că nu și aici și aici. TLT urcă la 97, posibil, dar nu favorit. Ne-a zis și Groc că e posibil, da. Interesant. Recesiunea nu vine în 2026, ușor, da, dar cu risc real. Ok, deci aici de acord, la fel ca Groc, probabilitate mică. Bursa. Peste 7000 aici, bun, peste 7000 este foarte posibil, ok. Crash aprilie nu-l văd inevitabil, e mai mult o poveste de catalizator. All-time high 7500 posibil, dar depinde enorm de earnings. Midterm sunt în noiembrie și da, pot reduce incertitudinea după. S&P va face cine aceea ok, aici zice probabil, rezonabil, ok. Energie, acțiuni cresc posibil, dar intră în conflict cu 39 oil, ok. Nu neapărat CACPT, pentru că companiile de energie e foarte probabil să crească deoarece or să aibă mai mult de beneficiat de pe urma unui petrol mai ieftin, mai ales că intră și o să dreneze din Venezuela. Cumva, din punctul meu de vedere, nu se bat neapărat cap în cap. Auzi, posibil, dar agresiv, ok, da, asta zice și Groc. Băncile americane posibil, asta zice și Groc. Pulai nu se va sparge posibil. Acțiunile americane vor fi tokenizate probabil, măcar la nivel de infrastructură, bun, asta zice și Groc. BTC, posibil, ok, asta zice și Groc. BTC nu o să scadă, posibil, dar nu m-aș baza, ok. Dacă ai un eveniment de lichiditate, tarife, hard landing, shock credit și de că nu e zid, neapărat ne zice. Ok, bun, e mult mai... ChatGPT e așa, mult mai dacă nu scade crește. Groc a zis direct, bun. Mulți vor confunda mișcarea la început de bear, plauzibil, dar psihologie. Ok, bun, BTC atinge 100 și 140 de posibil, dar ambițios. Ok, asta zice și Groc. BTC bate bursa, coin flip aici, 50-50 din punctul lui de vedere. Bun, asta da, asta zice și Groc că bursa corectează, BTC nu mai face noi minime. Da, este un semnal clasic. Aici toată lumea recunoaște că ciclul patrimonial posibil ca narațiune, dar nu ca fapt. Mai corect, lumea acceptă mai puțin mecanic din cauza ETF-urilor macro, ok, reglementate. Ethereum. De 11 în trimestru 1, apoi reject probabil, deci asta zice și Groc. Subsol în trimestru 2 posibil. ETH BTC bate posibil, dar depinde de flows ETH aici. Deci nu atinge 10.000 probabil, ok. Cripto, dominanță, altcoin surcă în trimestrul 1-3-4, de acord și CACPT, cel mai puțin un raliu mare pe McCoin, cel mai probabil un raliu mare, e probabil, ne zice aici și CACPT. Majoritatea alturilor importante bat BTC, posibil, dar nu sigur, dar cât de cât e de acord, n-a zis nu. Ok, Link 46, posibil, dar nu favorite, e mai mult de în dezacord aici la Link. Falimentele cripto mici continuă, probabil, e de acord ca Groc. Dominanța BTC atinge 48, posibil, dar lean no, la fel ca Groc. Deci și Groc și CACPT au zis nu la 48%. Puțin probabil, la fel și Groc, a zis același lucru aici. DeFi continuă creșterea, probabil. Store subperformează, posibil, aici nu era de acord Groc, ok, aici e de acord CACPT. Vizualizările cripto scad, posibil. De obicei, internetul retail scade după hype, dar fără date concrete, YouTube, Google rămâne speculație. Ok. Commodities, 4100 rezonabil, e de acord, petrolul scade, posibil, e de acord, posibil, dar diferit pe fiecare. Ok, bun, la grâu și porumb. Geopolitică, un nou conflict regional, la fel ca Groc a zis puțin probabil. Kosovo, Serbia. Italia, probabil, măcar sub formă de stres, atenție pe bonduri. Deci e de acord și Groc că Italia va avea probleme în 2026. Datoria e proiectată să urce spre 137% din PIB în 2026 și există preocupări inclusiv dinspre ECB impact bugetar. Tarifele lui Trump vor fi declarate ilegale de Curtea Supremă, foarte posibil. Coin flip, zice la republicani aici, deci e un pic mai de stânga decât Groc. Groc e mai de dreapta. Șeful Fed va fi Christopher Waller, posibil, dar zice lean nou, la fel ca Groc pe Waller.
Groenlanda organizează un referendum, la fel ca Grog zice nu puțin probabil. Europa pierde teren probabil, teren structural. SUA preia controlul zonal, la fel ca Grog zice nu. România. Imobiliare din România, posibil mai ales real adjust la inflație, nu garantat nominal. Bun. Există sentiment de piață, un sondaj Story arată că atât cumpărători cât și învăzătorii se așteaptă la scăderi. Bun. Guvernul Bolojan pică, aici mix. Bun, Bolojan premier e real cel puțin, pică în H2, e greu de evaluat, bla bla, nu ne interesează. România nu se califică la campionatul mondial, meci cu mare cu Turcia, posibil prelungiri. Posibil, România e în ardă rog și cu Turcia e plauzibil, ok, deci aici în contradicție. Putem să-i zicem lui aici, ok, ce crezi tu, imediat, ce crede el, ce crezi tu, nu te uita pe internet. Dă-mi răspuns clar cu da sau nu doar. Ok? Bun, hai să vedem dacă așa. Și DeepSeek, nu ne uităm la DeepSeek că n-are rost. Ok? Dar momentan cât de cât se pupă cele două. Mi le-a dat așa. Inteligența artificială, dacă noi dai prompturi ca lumea, trebuie să stăm să ne uităm la fiecare în parte. Poți să-mi adaugi și textul lângă, te rog. Bun, așa mai merge, tată. Așa mai merge. Hai că gândește acum. Bun. De așa, bun, nu vine recesiunea, zice. Datele, TEU nimic, randamente, dobândă Fed ajunge, zice nu, șomajul nu, bun. S&P Nasdaq 7 milioane crește și apoi, aici nu e de acord, vezi? Bun, S&P termină anul pe 5 plus 6%, da, acțiunile din energie cresc, nu e de acord, Amazon atinge 350, nu e de acord, băncile americane performează bine, e de acord, bula ei nu se sparge, e de acord, acțiunile americane vor fi tokenizate, da, BTC urcă spre 170, apoi retestează 170 cm, nu e de acord, BTC nu scade sub 60, aici e de acord, în momentul că configurat greșit, bear market la scăderea sub 70, da, de acord, BTC atinge 120, nu e de acord. Nu e de acord, BTC bate bursa în 2026, nu e de acord. Semnal, bursă corectează, ok. Toată lumea recunoaște că ciclul de 4 ani e mort, e de acord. ETH, ia să vedem. Urcă, ETH pune sub sol în trimestrul 2, ETH bate BTC în 2026, nu e de acord. ETH face un nou all-time high, nu e de acord. ne rupe ChatGPT. ETH nu atinge 10.000 în 2026, aici da. Alcuri că urcă în trimestrul 1, da. Cel puțin un rally important pe McCoin este de acord. Majoritatea acolo importante bat BTC, nu e de acord, cumva el zice că se va menține ideea, Link ajunge 40-60, nu, falimentele cripto e de acord, e super bearish aici dacă e să ne uităm ceea ce pe de față de Grok. Dominanța BTC atinge 48, nu, USD.de nu, DeFi continuă creșterea, vom vedea, o să luăm răspunsurile astea în considerare la final de an când vom face analiza. Sol performează față de ETH, probabil atinge 80, zice nu, că va performa mai bine decât ETH. Vizualul permite o scadă aici de acord, al naibii ChatGPT. Argintul face top final, nu, aurul nu e de acord, petrolul scade sub nu e de acord, grâu la grâu și porând posibil subsol e de acord. Războiul nu se va încheia, conflictul regional cu fosta Iugoslavie, nu, la Italia e de acord, aici, destul de interesant. Tarifele lui Trump sunt declarate ilegale de Curtea Supremă. Nu e de acord, interesant. Republicanul câștigă midterms, nu e de acord, e super de dreapta Grok. Asta, ChatGPT. E de stânga, scuze, nu de dreapta. Șeful Fed va vorbi să vorba, nu, bun, Groenlanda, Europa pierde teren, SUA preia controlul zonal. Prații în România scade, da, e de acord, Bolojan nu pică. România nu se califică, e de acord aici, față de Grok care zice că se va califica. Brazilia câștigă, zice că nu va câștiga Brazilia. Manchester United va câștiga 5 meciuri, el zice că da. Deci cumva le vom lua în considerare pe astea, care sunt mai bearish aici decât ce am văzut până acum. Deci dacă nu se uită pe internet ChatGPT, cam astea ar fi ideile lui de fapt, ok? Fără să uită pe internet la idei. Mai bearish. Apoi asta le vom lua în considerare, o să mi le trec eu aici, ca la final de an să vedem cine a fost mai aproape, ok? La ele. Bun. Cam atât pe partea asta, imediat o să trecem și la analiză. Bun. Bun, care părerea ta? Ce corecție să ne așteptăm dacă tarifele sunt declarate ilegale? Te rog. În prima parte ele probabil vor fi interpretate bearish. De ce? SUA va trebui să dea banii ăia pe care i-a strâns până acum înapoi.
Vedem dacă îi dă până la urmă sau se va face apel sau ce se va întâmpla după. Nu știm dacă îi dă instant sau nu. Dar reacția pieței bursiere probabil va fi în jos. Dacă până vineri bursa urcă peste 7000, adică vedem S&P-ul mâine la 7000 plus, e foarte posibil ca vineri la tarifele alea, când vedem rezultatul, să avem o corecție și cripto să corecteze înainte un pic de acest verdict pe tarifele lui Trump. Okay? Bun. Anință, nu te simți manipulat de AI? Păi nu, că nu m-am uitat la AI înainte să iau aceste previziuni pe care le-am făcut sau această analiză, m-am uitat după. Deci n-ar putea să zicem, manipuleze dacă eu m-am uitat după la el. Dar e interesant să ne uităm să vedem ce crede și inteligența artificială cu datele pe care le are. Bun, dar mi se pare oricum mai bun Grok decât ChatGPT, din ce le-am testat eu, că DeepSeek l-am testat mai puțin, celelalte le-am testat mai puțin, dar între cele două pare că Grok e mai avansat un pic. Bun, dă-i și lui Gemini prompt, puteți să faceți voi asta, că nu stăm pe live să dăm la toate AI-urile prompt, dar puteți să dați și voi acest prompt. Bun. Bun, like și de la început, să vezi ce repede o să vorbești, exact. Dă-i lui Gemini Pro. Și Gemini am înțeles că e destul de bun, mi-au zis mai multe persoane. Grok, Gemini și ChatGPT, cam asta ar fi, să zicem, ordinea. Bun. Și Claude nu l-am testat deloc, dar interesați vă și voi și dați și voi pronto ăsta să vedeți ce vă spune, să zicem, pe datele pe care le are și ce crede el personal. Deoarece prima dată dacă nu-i dați promptul cu ce crede el vă dă din internet, știi, își face o analiză din internet. Ce zice Bloomberg, ce zic aia. Nu le pune el cap la cap și le interpretează. Bun. Acum, hai să ne uităm la Trump un pic înainte să intrăm în analiză tehnică, 2 ore. 2 ore, cum au trecut? Nu știu, habar n-am. Buton de like îl găsiți aici. Îl găsiți aici. Bun, mergem mai departe. O să intrăm să facem și overview, să ne uităm un pic, dar hai să ne uităm un pic să vedem ce se întâmplă. Mergem pe cripto. Aici dați-mi follow real Daniel Nița. Apropo, dați-mi și pe Instagram. Instagramul nu o să mai postez acolo câteva zile, nu știu, o să încerc mâine. Ce s-a întâmplat pe Instagram? Am fost plecat în Mexic, am fost plecat în SUA și pe Olanda și am trecut pe mai multe țări. Okay? Și am avut, nu știu, mai multe simuri de-astea virtuale. Și am postat de mai multe țări și mi-a dat un trigger că sunt bot. Cel puțin asta s-a întâmplat și asta am înțeles de la suport aici. Și fiți atenți ce trebuie să faci dacă pățești așa ceva. Ca să tu, ca creator de conținut, să poți să-l folosești. Okay? Deci dacă pățești așa ceva și ai un partial block, așa se numește, care ia de la suport nici nu spun pentru ce e. Adică, pentru ce e. Până la urmă i-am tras la limba și au zis că da, geografic ai fost nu știu unde, bla bla bla, ai fost pe multe zone. Bun. Și s-a dat acel bloc. Ok. Dacă încerci să postezi, de uite, stop all stories activity, că la story nu mă las să postez. Zice, do not try to post stories. Deci nu mă las, n-ar trebui să postez story-uri. Nu pot să fac nimic în editor, nici nu pot să salvez drafturi. Ok? Ca să pot să am o șansă ca Instagramul, poliția Instagramului să-mi dea voie încă o dată să postez pe Instagram. 48 de ore, deci preferabil zice 72 de ore. Trebuie să clean reinstall on iOS. Eu am Apple. Trebuie să-i dai delete la Instagram. Trebuie să restartezi telefonul, trebuie să reinstalezi Instagramul, trebuie să dai logout înainte, trebuie să dai login și apoi trebuie să nu postezi nimic pe feed 24 de ore după. Și apoi persoanele tale se vor face resync. Ăia de la suport ar putea să-ți dea, să zică, bă, îl deblocăm. Dar nu fac, în 95% din cazuri. Nu contează, nu interesează. Poți să le dai 15.000 de mail-uri, dacă le dai mai rău faci. Okay? Bun. Use the account normally. Deci trebuie normal. Tu ca business, ca creator de conținut, trebuie doar să dai un scroll așa, uite, scroll normal. Nu trebuie să dai mai mult de la 10-15 like-uri pe Instagram, că te nenorocește. Trebuie doar să te uiți la story, ca un clip de la. Stai și te uiți la fiecare la story. No posting, no DM, nu trebuie să vorbești cu nimeni în DM-uri. Nu trebuie să dai follow, unfollow nimănui. Nu hashtag-uri. Bun, trebuie să te uiți la Instagram Privacy Account. Aici să vezi, n-am niciun temporary. Deci dacă mă uit la Instagram account, nu mi-arată absolut nimic. E tot în regulă. Totul e în regulă, e perfect. Ok? N-am niciun bloc, nimic. Deci asta trebuie să faci. No text, no music, no stickers, no mentions. Băi, zici că este poliție comunistă aici. Bun. Deci, și apoi nu e total asta. Deci după ce ți-au dat drumul să poți să postezi, în primele 7 zile după recovery, ești ca un pacient, știi? Bun. Maxim one story per day. Deci doar un story poți să postezi pe zi. În primele 24 de ore niciun text.
În primele 48 de ore nicio muzică, în primele 72 de ore niciun hashtag, în primele 7 zile niciun link. Avoid deleting or reposting stories. Și n-ai voie VPN, n-ai voie să instalezi de multe ori, n-ai voie agresiv, n-ai voie third party apps. Deci asta trebuie să faci ca să poți să postezi pe Instagram în 2026 dacă sistemul lor automat, că e un sistem automat, ți-a dat un flag. Deci dacă ți-a flaguit sistemul ăla, asta trebuie să faci ca să... nu mai pot aici. Îmi dau lacrimile de cât am râs la partea asta. E de râs și de plâns în același timp. Ăștia de la Instagram sunt cei mai mamă, deci n-am văzut așa ceva în viața vieților mele, ok? N-am văzut o rețea de socializare în felul ăsta, niciodată în viața mea. Bun, încep să crezi și eu că ești robot, Daniel. Păi da, ci că să nu postezi la story, când eu postez 15 story-uri în decurs de o oră, adică ăștia nu înțeleg, adică trebuie, păi, parcă Instagramul era făcut să postezi pe el, nu să postezi o story la 15 ani. Nu, domnule, că trebuie să vadă că dacă ești user normal, aștepți 7 zile. Bun. Deci, bă, deci dacă pățiți așa ceva, și mulți au mai pățit niște prieteni în ultima perioadă, nu știu ce se întâmplă, cred că sistemele lor de AI s-au declanșat în ultima perioadă de Crăciun, deoarece mulți prieteni mi-au zis, dar ei nu postează, știi? Și mi-au zis, bă, am încercat să postez și nu pot. Mi-au dat aceeași că nu poți să postezi, nu știu ce, bla bla. Community guideline, ți le-o dat doar așa la mișto, știi? Și îi zic, bă, pentru voi e ok, 7 zile, oricum nu poți să postezi dată la 7 zile, știi ce zic? Cum crezi că performează în următoarele? Imediat ne uităm la super chat-uri. Bun, deci puteți să mă urmăriți și pe Twitter, Real Dani. Aici e mai mult freedom. E mai mult freedom aici. Puteți urmări Real Daniel Niță și puteți vedea postarea asta. Absolut gratuit. Puteți să-mi dați și pe Instagram. Profilul meu nu are niciun fel de restricție. Numai că poliția Instagramului a zis no. No. Găsiți aici, da? Deci găsiți aici Real Daniel Niță, puteam bifă. Colat peste pupăză. Le plătesc și abonament. 30 de euro sau habar n-am cât le dau pe lună. Deci în continuare plătesc abonament, dar nu pot să postez la story. Bun. De la CSM versus Recorder, revin cu întrebarea de mai sus. Ce procentaj să ne așteptăm în termen de corecție dacă tarifele sunt declarate ilegale? Nu o corecție prea mare. Adică poți să te aștepți, de exemplu, dacă S&P-ul este la 7000 să ducă la 6800. Cam asta ar fi corecția. Ulterior, până când vor fi declarate, până când se mai judecă. Plus, ce se întâmplă cu Venezuela e bine pentru piețe pe termen lung. Mulți nu vă spun asta, dar așa e. Pentru că Statele Unite devine și mai puternică. Ok? Și lucrurile vor fi și mai ieftine și vor avea și mai mulți bani să poată să construiască și vor da și mai puține taxe cetățenilor și mai puține taxe companiilor. E de bine, a zice. Bun. Stai că s-a umplut ecranul de verde aici. De ce nu mai văd nimic de mesajele evidențiate? Ok. Bun. Așa ești cu Instagram. Bun. Iau încet, mai întâi mergi de mânuță, apoi încet, apoi da, exact. Deci picătura chineză. Deci dacă nu postez pe Instagram, nu că nu vreau să postez la story pe Instagram. Nu mă lasă Instagramul să postez și n-am cum să rozelul, pentru că n-am un cont atât de mare. Dacă aveam 200.000 de urmăritori, 500.000 de urmăritori, o mai rezolvam într-un fel sau altul. Dar dacă n-am, nu se poate. Adică asta e tot ce se poate, a zis cei de la suport. Și dacă cumva le-aș da mai multe mail-uri, îmi pun și mai multe restricții, ceea ce s-a întâmplat. Prima dată am postat odată, pe urmă n-am mai putut. Și iar m-am dus la suport și a zis, pe urmă, după 24 de ore, n-am mai putut să postez deloc. Am mai stat și 48 de ore, iar n-am mai putut să mai postez deloc. Cumva au zis, bă, cu cât vii la noi, cu atât îți punem restricția mai mare. Bună, că ea de la suport nici nu sunt din SUA, sunt din India, din Pakistan, din zonele astea. Bun, deci asta. Aici, hai să ne uităm un pic ce s-a mai întâmplat. Dacă mergem pe cripto aici, știri la minut, secundă, insight-uri bune, dați follow. Aici, bun. Deci Venezuela, un nod strategic a resurselor globale. N-au doar petrol, știți că n-au doar petrol. Aici putem să vedem Caracas, încă Curacao, care e la campionatul mondial. Curacao. Lângă Trinidad și Tobago. Aici și Granada. Aici și Venezuela, care uite cât de mare e. Cât 3 țări europene poate 4, cât 3 state americane poate 4. Dacă e să o luăm așa ca mărime. E lângă prietenii columbieni,
Adică din cei care tot așa, știți foarte bine, trafic de droge să facă aici ca lumea și de aici pleacă. Brazilia e și ea pe zona respectivă. Statele Unite vrea să facă Statele Unite ale Americii, dar toată America. America mare. Trump face America mare. A zis Putin, eu vreau să fac URSS-ul și a zis, da, stai că eu vreau să fac America mare. Iau America de Nord, iau America Centrală și America de Sud. Le-a băgat cu asta și mexicanul. A zis, stați cu minți, că dacă nu, intru și peste voi, știi? Bun, deci Venezuela deține gaze naturale, 200 de trilioane cubice, picioare cubice, aici locul 34 global, petrol pe primul loc, cele mai mari rezerve din lume, dar de petrol de bază, adică nu rafinat, minereu de fier, 4 miliarde de tone, aur, peste 8.000 de tone, cea mai mare resursă din America Latină, șoc și groază, cărbune, peste 500 de milioane. Deci dacă SUA ia toate astea, e bullish sau e bearish? Păi e bullish pentru SUA. E bullish, tată, e bullish asta. Uite, apă dulce, 2% în totalul mondial regenerabil. Apă dulce, ceea ce o să fie importantă apa asta dulce. Minerale strategice neexploatate, nichel, cupru, fosfați. Deci ăștia... Bă, nu vine și la noi. Noi ce avem? Aur la Roșia Montană. Asta putem să zice. Vine Trump, zice, bă, România, cine ne interesează pe noi? Ce au ăștia, mă? Au ceva? Nu știu. E pe radar, știi cum e. Toată nu e bine să intri pe radar. Când intri pe radar e nasol. Apropo, dacă întrebați ChatGPT-ul, știți care este probabilitatea de viață pe alte planete? Dacă întrebați overall, deci overall, care e probabilitatea de viață pe alte planete? Care credeți că e probabilitatea? Deci dacă vorbiți cu Grok, dacă n-ați vorbit până acum, vorbiți care e probabilitatea de viață. Dacă luați tot, nu doar universul pe care putem să-l observăm, tot, care e probabilitatea? Ia vedem cine știe, lăsați pe chat. Bun, și mergem mai departe. Apoi vă întreb și probabilitatea de viață inteligentă. Care e probabilitatea de viață inteligentă? Bun, per total. Bun, ce înseamnă asta? În contextul geopolitic actual, aceste resurse transformă Venezuela într-un activ strategic la nivel global. Controlul, accesul sau stabilizarea producției pot influența direct energia, materială. Da. Deci puteți să vedeți aici, această țară, printre cea mai bogată țară din lume, dar printre cele mai sărace în același timp. Au venit americanii să le dea libertate celor din Venezuela, că au avut o conducere foarte proastă. O conducere socialistă. Nu putem zice neapărat socialisto, naționalistă, cum vrei să zici, care au nenorocit țara. Atâția ani de zile și v-am făcut istoria acestei țări, v-am făcut un video separat pe care îl găsiți la mine pe canal despre fix Venezuela. Deci care este probabilitatea de viață? Ia vedem cine știe. Aici imediat mergem și ne uităm în timp ce apăsați butonul de like. Bun, care e probabilitatea de viață aici la nivel de univers? 10%, 5%, ok, 10%, 5%, bun, mai departe, give or take, mai zice cineva, nu vă uitați pe internet la Grok. Deci care e probabilitatea de viață? De viață. Bun, 87, 100%. 80. Uite, interesant că primii au zis 10-5, următorii au zis 100%, 80-75. Deci care e până la urmă? Sub 0,9 pe inteligență. Ok. Nu se știe exact, Daniele. E o probabilitate. Păi, nu se știe exact, dar probabilitatea e. 001. Bun. Deci, probabilitatea de viață în universul neobservabil este de 99%. Uite, a zis aici Alexandru. Ai zis corect. 99%. În tot universul pe care îl vedem și nu îl vedem, că doar ce o parte o vedem, o parte poate să fie un univers mai mare. E 99% să fie viață. Acum, care e probabilitatea de viață inteligentă? Care e probabilitatea de viață inteligentă? Hai să vedem. Aici, cineva dă cumva, dați mai puțin, dați mai mult, care e probabilitatea? Mai mult aici să vă la știri ce s-a mai întâmplat, dacă s-a mai întâmplat, nu s-a mai întâmplat. Imediat ne uităm. Imediat ne uităm. Nu prea pare că Trump un pic s-a mai așezat un pic. S-a mai așezat, deci nu prea mai zice nimic. Deci care este probabilitatea de viață inteligentă? Ok? Bun, hai să vedem aici, 50, 80, 99, 70, 1%, 99, tot 99, probabilitatea de viață inteligentă este de 85%. Nu, probabilitatea este de 70%, exact. Probabilitatea de viață inteligentă în tot este 70%. Care e probabilitatea de viață
inteligentă în calea lactee, în galaxia noastră. Și apoi să-mi spuneți, dacă știți, câte planete ca Pământ credeți că există în tot universul. Și apoi trecem la analize. Bun. Noi, și vă zic și o teorie, noi unii suntem sălbatici rău. Bun, deci 75% de viață inteligentă în tot universul. Okay? Tot și cel observat și cel neobservat. Bun. Care este în calea lactee. Deci în calea lactee, în galaxia noastră, în lactea noastră. Care este aici? Că aici avem o șansă să ajungem undeva. Bun. Bun, mai departe. 56%, niciuna, zice cineva aici. Bun, galaxia noastră e mare, să știi. Prima stai, cred că e la 4 milioane de ani, 2 sau 4, nu mai țin minte, de ani distanță, ceva de genul ăsta. Bun. Este de 25%, exact. 25%. Cineva a zis 23%, a fost destul de aproape. 25% șanse ca în galaxia noastră să fie viață inteligentă. Asta nu e mult, nici putem, dar e. Acum, de ce nu o vedem? Asta e o întrebare foarte bună, de ce nu o vedem? Răspunsul ține de geopolitică, că de aici am plecat. În 1400, 300, în 1200, în 1000, în anii 1000, în trecut, în 500, în 700, știam noi că există America? Nu știam că există America pentru că pentru noi nu exista America. Aveam o presupunere care putea să fie mai mult, exista și o probabilitate atunci că ar putea să fie mai mult, da, dar nu știam, nu s-a întâlnit ăla din America, americanul ăla indigen, da, din trecut, indianul, nu, american, nu s-a întâlnit cu europeanul. Până când a venit Columb și a făcut acel traseu, s-a inventat barca și a făcut traseul respectiv. Cristofor Columb, și s-a dus până în America și a zis, oleo, America, tat. Așa este și cu universul. Așa este și cu universul în care ne aflăm. Probabil există, nu știu dacă oameni neapărat ca noi, da, probabil similari, mulți, există viață, există probabil și alte planete similare cu ale Pământului. Câte credeți că sunt? Dacă ar fi să aproximați din știința care se... Câte la nivel de univers, câte credeți că sunt planete ca Pământ? Și apoi, după ce am făcut asta, intrăm să vedem dacă mai contează sau nu piețele financiare. Bun. Bun, nu mă compar eu cu Cristian Presură. Cristian Presură e la un alt nivel. Dar îmi plac subiectele astea și le discut cu mulți prieteni. Bun. Deci câte planete Pământ credeți că sunt ca Pământul? Similare ca Pământul. Deci similare ca Pământul. Câte credeți? Câte credeți? Lăsați așa un număr. Lăsați un număr. Poate găsesc conversația în GPT. Că numărul ăla sigur nu știu. Adică lăsați un număr. Ce credeți că e? Cred sute de mii de planete ca Terra. Ok, cineva zice sute de mii de planete ca Terra. Ok. Bun, am găsit numărul. În universul sunt miliarde, frate. Sunt 10 de mii de galaxii. Bun, milioane zice cineva aici. Miliarde zice cineva aici. Bun, quatralioane zice cineva aici. Ok. Un număr infinit. Uite, Robert, ești aproape. Deci, țineți-vă bine. Deci, planete ca Pământul în tot universul sunt 3, 0, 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 0. Deci, cam aia e o probabilitate de câte ar fi. Bun, deci 3 ori la 10 la 22, dacă vă interesează, ok? Planete similare cu aceleași condiții ca Pământul. Bun. Acum nici măcar nu e un număr pe care poți să-l vezi. Bun, hai, mergem mai departe. Dacă v-a plăcut această parte, mai facem. Bun, mergem mai departe, că avem aici piețele financiare. Deci da, probabil există niște semeni pierduți undeva în univers. E și teoria că de fapt, nu știu, cine ne-a adus aici sau cum s-a creat evoluția și toate cele, poate cineva e deja
în traseu înapoi spre Pământ. Adică a venit, a colonizat Pământ și a plecat. De ce? Păi dacă ajungi să folosești viteza luminii sau peste viteza luminii, că viteza luminii nu e suficientă pentru a putea ajunge la nimic în mare parte, ca să atingi următoarea galaxie 4 milioane de ani lumină. N-ai nicio șansă la nivelul omului nici cu viteza luminii. Dar dacă ai atinge aproape viteza luminii, timpul pentru tine n-ar fi 4 milioane de ani. Ar fi mult mai puțin de 4 milioane de ani. Problema e că odată ce tu pleci după Pământ în galaxia cealaltă și trec 4 milioane de ani pe Pământ, tu când te întorci, pentru tine poți să treacă, nu știu, o lună, 2 zile, 3 zile, abar n-am. Când te întorci pe Pământ, au trecut 4 milioane de ani. Tare, a? Tare. De asta, niciun fel de aduce Elon Musk cu rachetuța din Pământ să se ducă până pe Marte, e mișto, dar înțelege ca și cum, nu știu, ai arunca un fir într-o mare de nisip sau ceva de genul ăsta. Deci Elon Musk cu rachetuța pe Marte. Ok, am înțeles, dar nu o să rezolve, să întâlnești pe nimeni. Bun, mai departe. Câte planete investesc în cripto? Băi, asta e bună. Asta este bună. Uite, o să-l întreb pe ChatGPT de după. Din astea 3000 așa câte sunt, câte crezi că investesc în cripto? Câte crezi că investesc în altcoin-uri și sunt backholderi? Asta ar fi bună. Asta ar fi bună. Bun, problema, da, deci de asta nu ne întâlnim cel mai probabil, dar probabil există, da, există. Intrăm în alte teorii în altă parte. Bun, filmul Interstellar ne povestește acum, nu neapărat Interstellar, e chestie de fizică, e chestie de știută deja, că Interstellar este bazat pe fizică, nu? Bun, mai departe. Deci, astăzi este 7 ianuarie 2026 și dollar market cap-ul este în scădere, roșu. Pe unde l-am lăsat, pe acolo e și astăzi. Volumele în scădere. Asta e bine sau e rău? E bine. Asta poate să fie un lucru bun. Că avem piețele în cădere cu volumele în cădere. E ok asta. Altcoin market cap-ul în cădere nu prea bine, iar dominanța stagnantă. Dominanța ETH minus 1,5. Putem să vedem aici după ce ieri urcase. O zi în jos, o zi în sus. S-a schimbat mare lucru. Bun, chiar câte au aur? Nu știu, întrebați și vorbiți și voi. Uite, vezi ce face inteligența artificială acum? Sunt niște prompturi la care nu v-ați gândit niciodată în viața voastră. Acum ați putea să vă gândiți la ele. Să vedeți un pic mai aproape realitatea. Prompturile. Diferența cum se folosește inteligența artificială și cine o să facă lucruri bune și bani mulți cu inteligența artificială ține de cum o folosești și ce prompturi îi dai. Poți face multe chestii cu inteligența artificială dacă și să o folosești ca lume. Bun. Bun, mai departe. Hai să vedem aici ce se mai întâmplă. Ia să vedem. Nimic. Bun, nimic. Nimic relevant, mai luăm niște apă. Mai departe. Bitcoin 90.784. Aici, Ethereum 3131, de-abia urcase și el un pic. Opa, înapoi în zona inferioară. Totuși măcar peste 3000, să stea acolo. XRP-ul 2.18 minus 3,7. Aici XRP-ul bearish sub 2. Peste 2 nu putem fi bearish pe el. BNB-ul 893 peste 900 bullish. Sub 900 median, să zicem așa din perspectivă dacă e bullish sau bearish, mai mult în lateral. Solana la fel, bearish mi se pare sub 150. Dar am avut și teoria că după cum a performat în ultima perioadă va continua performanțele slabe și dacă Ethereum se duce la 3800, Solana se duce la 160-150, dacă vine un crash în trimestrul 2 la final, asta va pica la 80, ok? O să vede de ETH care probabil va ține mai bine. Asta e teoria momentan. Și probabilitatea mea personală. Aici Bitcoin Cash un pic mai slab, un pic mai bine decât restul, se poate vedea, iar Chainlink-ul aici în top 10, că ăsta e top 10 criptomonede, slab și el în paritate cu celelalte, undeva pe la 13. Sperăm anul ăsta măcar să luăm ceva profit pe Link aici, dacă atinge 40. În zona neutră, băi, dacă e ceva bine, măcar am ieșit din zona de frică. Am fost în frică, o lună jumate, care nu s-a întâmplat nimic decât căderi. Acum măcar am scos cap un pic. Am scos capul din zona, suntem în zona neutră. Doamne ajută să ținem aici măcar un pic. Acțiunile, S&P-ul, după ce a început la un all-time high, corectează, minus 0,23, Dow Jones a 0,87, mergem și la Trump, ne uităm și la el imediat. Aveți răbdare.
Dow Jones-ul 0,87, Nasdaq cu 0,14 pe urcare, volatilitatea în urcare. Aici asta și TLT undeva 0,65. Cumva bursa se aproximează că ceva probleme vor fi la șomaj și ceva probleme vor fi la justiție. E posibil vineri să vedem ceva corecții, ok? De la piețele bursiere aici. Vedem și dacă de la cripto vom avea live. Live la șomaj va începe cel mai probabil la ora 3 și ceva ora României, ok? Înainte de șomaj vreo oră îl facem. Aurul în scădere după ce ieri a pus din nou o urcare destul de mare aici. Nvidia asta le vom analiza individual. Unemployment rate-ul vom vedea mâine dacă e 4,7, așteptare pe la 4,7. Noi imediat mergem la calendar pe care îl găsiți pe danielniță.ro, faceți cont. În fan payroll să vedem așteptările. Vedem că ultima oară a fost revizuit cu 119.000 în jos. Dobânda de referință va fi pe 21 ianuarie, la ora 21 vom avea live, vedem ce ne zice Jerome Powell, dar probabilitatea este de a menține dobânda la același nivel, vreo 70-80%, pe acțiuni tot în zona neutră. Apropo, vin aici, se lucrează intens la un dashboard 2.0 care nu doar te va ajuta la nivel de overview, chiar îți va explica și chiar te poate, să zicem, duce spre anumite direcții. Ca asta vrem. Nu vrem doar ca dashboard-ul să fie doar de informații, în niciun caz. În niciun caz. Nu-i așa, Trump? Așa este. Așa este. Așa este. Yes, Mr. President. Bun. Hai să vedem așa. TRX-ul s-a ținut bine în continuare. Nu știu, 29 de cenți față de altele care au avut volatilitate mare și au picat 80%, s-a ținut bine. Din diferite considerente, dar s-a ținut bine. Pengu, după ce a urcat un pic, măcar să stabilizeze un cent și eu zic că e bine la nivel de altcoin-uri, chiar dacă ele au corectează, de exemplu, ASI, dacă stabilizează 25 de cenți, e ok. Pengu, dacă stabilizează 1, 2, 1 cent, e ok, nu e rău pentru un început de 2026. TIA 0,56. Aici dacă stabilizează un 50 de cenți e bine, dar vom vedea la final de săptămână dacă poate să stabilizeze. Eu zic că e un punct bun mergând înainte. Pentru altcoin dacă poate să stabilizeze niște urcări pe care le-au avut. Etena dacă stabilizează 20 de cenți, e ok. Apoi confirmarea vine peste 30. Pengu aici confirmarea vine peste 0,016. Mâine în Patreon avem Mega Market Update, analize la cerere live. Okay? Deci dacă vreți să vă abonați, o puteți face, aveți linkul mai jos. Okay? Bun, tot la fel live-ul face mâine, probabil la deschiderea pieței bursiere. Bun, Night ăsta e nou, nu cred că e neapărat să-l analizăm. Tao 271, 250 dacă menține ar fi bine. La nivel de acumulare sub 200 pentru Tao, la nivel de Etena sub 20 de cenți pentru Etena. La nivel de TIA voi mai adăuga doar spre zona de sub 40 de cenți sau spre 40 de cenți la asta. În niciun caz înainte. Polkadot-ul nu mai adaug momentan $2, dacă stabilizează $2 e bine aici până la final de săptămână, e bine, e bine. Nu e neapărat super bullish, dar e bine dacă ți menține 2. Sui a 818, ăsta 2 trebuie să reia pentru a fi trendul bullish, peste 2 vom vedea, dar ăsta în continuare dețin poziția aici luată din 70 ceva de cenți, am vândut 30% cred că din ea, trebuie să mă uit în portofoliu și vedem. De săptămâna viitoare începem și live trading din nou pe secțiunea de Patreon. Bun, mai departe, Floki 2.25, vedeți cum am închis anul, îl vedeți în video de pe 31 de Revelion, puteți să vedeți acolo cum am închis anul. Bun, SEI undeva la 0.12, ULDU mai am și ceva aici undeva la 0.59, neinteresant până când nu rea măcar $1, Link peste 15. Da, bea, poți să zici că este bullish, dar măcar dacă ar ține 13, ar fi bine. Finalul de săptămână e important, cine va arăta direcția. Nu știu dacă vom avea live duminică, vom vedea, dar vom avea vineri, ne uităm la final de săptămână pe bursă. Avele, da, peste 200 scoate capul, la nivel de suport are 150, dar măcar 160 să ține bine. Ethereum, dacă ține 3100 la final de săptămână, e un început bun. E un început bun pentru a putea vedea continuarea 3500, 3800. Imediat discutăm, analizăm pe chat. Solana slabă momentan, slabă, dar măcar să țină 130, dar slabă oricum ca performanță. Și BNB-ul neutru. Bitcoin aici 90.000, dacă ține 90, 91 ar fi chiar bine. La final de săptămână ar încerca aici o mică schimbare. Altfel, oricum o încearcă aici. Imediat discutăm pe Bitcoin. Hype, nu mă grăbesc, dacă se duce sub 20 vorbim de asta, e primul pe radar pentru acumulare la nivel de altcoin-uri pentru bază, o bază de 6 altcoin-uri 7. M-ar interesa Hype să o introduc acolo, dar sub 20 dacă s-ar putea. Lichiditatea doar undeva spre
nu știu, 10-13% cam pe acolo. E mică lichiditatea, deci nu-mi permit neapărat multe. Okay. Aici. Bun, mai departe, avem acțiunile și mergem și pe ele, să vedem ce se întâmplă. Bun, Daniel, te rugăm să ne spui cu Revolut dacă avem probleme cu Mica. Din câte știu și-au luat. Nu sunt probleme acolo. Bun, din nou, dacă vă place butonul de like, îi salut și pe cei din reluare, aveți aici butonul. Bun, acțiuni, pe acțiuni Nvidia, astăzi urcă, Microsoft urcă, vedem că totuși partea semiconductor nu e chiar atât de bună astăzi. În afară de Intel, care stă bine, și Nvidia, în rest nu prea. Google, bine, healthcare-ul destul de ok, iar energia tot corectează aici, se poate vedea. După ce am avut urcări imediat după ce Trump a intrat în Venezuela, corectează. Poate facem un video separat sau vorbim și despre partea de energie și ce ar fi interesant. Chevron, eu zic că ar fi interesant pentru anul ăsta, la fel și ExxonMobil. Ar fi interesant dacă ar veni un pic mai jos. Pe lângă Moderna, care și ea interesantă, deja a făcut o urcare și a mai vorbit că ar trebui să facă un bat. JP Morgan, Bank of America, Wells Fargo. Ne uităm aici pe sectorul bancar, chiar dacă începe, să zicem, cu o cădere, deoarece încep și raportările financiare săptămâna viitoare pentru bănci, săptămâna viitoare vom vedea și inflația din Statele Unite, dar încep și raportările financiare aici pentru sistemul bancar și poate de asta vedem ceva corecții înainte, dar cred că asta vor performa bine anul ăsta overall. Healthcare-ul nu sunt convins aici de zona de healthcare. Google, Amazon-ul, am zis că probabil va face o surpriză bună, poate și Microsoft, astea două. Google, vom vedea la Google. Meta, poate anul ăsta mai mult de corecție, la fel și Netflix aici pentru el. Bun. Calendar economic. La calendar economic dacă ne uităm, ce am avut până acum, am avut job openings aici, care a venit sub, deci piața muncii în continuare este instabilă, se poate vedea destul de clar. Pe luna curentă, dacă ne uităm aici, avem non-farm payrolls pe decembrie, aici se poate vedea 57.000 așteptarea, da? Deci 57.000, dacă vine sub, crește șansele de tăiere de dobândă, dacă vine mult sub și avem din nou revizuiri, din nou ar fi negativ dacă ar fi revizuiri prea mari în continuare. Deci vrei cumva 40.000, 50.000 aici. La nivel de șomaj, unemployment rate, uite aici, unemployment rate pe decembrie, prognoza e de 4,7, aici anterior 4,6, cred că vom vedea 4,7, 4,8. Reacția pe piață ar putea să fie bună aici dacă nu am fi avut acel rezultat pe tarifele lui Trump. E posibil ca piața în primă fază să aibă un raliu pe aceste date, pentru că dobânda ar putea să fie tăiată, dar ulterior să corecteze tot vineri, având în vedere că e posibil să le dea tarifele alea cumva negativ, adică să fie ilegale. Cu toate că ar putea, deci logic pe termen lung, ar putea fi bine, doar ce ar duce la tarife mici în continuare după. Dar reacția e, de unde plătește SUA banii respectivi. Asta va fi în prima fază. Dar gândiți bun rău, vă puteți face și portofoliu. Aveți aici secțiunea de oferte. Aveți secțiunea de imediat de știri blog. Dacă mergeți la blog, puteți să vedeți, de exemplu, Ethereum într-o nouă eră tehnologică, viziunea explicată de Vitalik Buterin. O să postez din ce în ce mai mult aici, deci uitați-vă. Deoarece până în 2028, prin ZK, care din nou ZK este important pentru Ethereum, o să avem acea trilemă a blockchain-ului rezolvată de Ethereum și Vitalik, ceea ce e extraordinar. Despre aur și argint, despre maturizare pe care v-am făcut-o și în video separat de ETH, găsiți aici acest articol și ce cred, de ce se maturizează la fel cum s-a maturizat Nasdaq-ul după 2000, aurul după 2011, petrolul. Aici sperăm să nu fie cazul petrolului, nu prea are o asemănare atât de mare cu petrolul, dar asta e cazul negativ. Ce mă aștept de la ETH și în următorii ani, puteți să-l găsiți aici, plus multe alte lucruri care vor veni în secțiunea asta. Deci puteți să vă uitați și aici. Va fi adăugat oricum, secțiunea asta va fi adăugată în dashboard. Ce va mai fi aici? Probabil un daily market pulse pe care o să-l postez în fiecare zi, înainte de deschiderea pieței bursiere, o să fie tot aici adăugat în secțiunea
în secțiunea asta, la ce mă aștept, la ce mă uit, la ce e interesant de tranzacționat, tot va fi acolo aproape în fiecare zi. Bun, am zis că anul ăsta o să fiu mult mai activ, dar și mult mai concentrat pe treabă. Nu că n-am fost anul trecut, dar anul ăsta o să fiu și mai mult. Okay? Bun. Deci dacă ne uităm aici, cam asta, avem desigur după, dacă ne uităm pe luna curentă încă o dată, mai avem inflația care vine după, core și inflația simplă, vedem aici, nu avem încă prognozele, am vedea astea pe 13, zic un noroc, zic o ghinion, vom vedea. Și desigur pe urmă vom vedea la final de an, pe 20, la final de lună, nu de an, vom vedea ce se întâmplă cu dobânda. Momentan prognoza e la 3,75 să rămână la același nivel. Bun, imediat iau și super chat-urile la rând, dar știți foarte bine că live-urile astea sunt lungi, deoarece informațiile trebuie să le dăm cap-coadă și nu cred că găsiți nicăieri o îmbinare de genul ăsta și vrem să ținem live-urile la fel. Bun, deci mergem pe cripto aici, ne-am oprit la asta. Gigantul imobiliar Blackstone scade cu 9% după ce președintele Trump a anunțat planul de interzicere a achizițiilor de locuințe unifamiliare de către investitori instituționali. Hopa, putem să vedem aici. Piața reacționează rapid, investitorii anticipează un impact structural asupra sectorului imobiliar instituțional. Vreau să facă mai ieftine casele în SUA și asta probabil se face și la nivel planetar aici. Uite, Donald Trump confirmă că ia în calcul folosirea armatei SUA pentru a prelua controlul asupra Groenlandei. Ia auzi, invocă motive de securitate. Nu știu dacă va face asta, deoarece, Danemarca au și ei niște armată pe acolo. Aici, context, Groenlanda are poziție strategică cheie, are resurse foarte multe acolo, zonă esențială, deja au o bază militară acolo, adică deja au. Uite, vezi, au prezență militară în zonă. Altceva. Asta mi se pare interesant. Apple joacă un alt joc în AI. LM-urile vor deveni marfă, commodities. Interesant aici acest aspect. Apple tratează ei ca pe o componentă de baterie, cameră chip. Nu câștigă pentru că ai piese mai mari, câștigi pentru că ai produs mai bun aici. Ok? Mă vreau să văd dacă am mai ratat ceva aici sau nu. Bun, mai departe, ce mai avem aici? MSCI nu va exclude companiile cu trezorerii în Bitcoin sau cripto din indicii săi, asta mi se pare bullish, dar se știa deja. Aici, Curtea Supremă din SUA ar putea decide împotriva tarifelor, dar sunt șanse de 77%, se poate vedea asta. Aici ar fi o lovitură majoră pentru politica economică a administrației, astfel ar putea forța revizuirea completă a tarifelor și ar crea incertitudine pentru sectoarele precum industria auto, oțelul și tehnologia. Piețele financiare urmăresc îndeaproape decizia. Invalidarea ar putea duce la relaxarea tensiunilor comerciale, dar și la volatilitate pe dolar și acțiuni industriale. Cumva, interpretarea ar putea fi mai bună pe termen lung, dar pe termen scurt de volatilitate, exact ce v-am și zis, negativă. Ia uzi aici. SUA ar putea viza rezervele cripto ale Venezuelei. Mă zicea că de asta a crescut Bitcoin, că știau 600.000 de Bitcoin. Nu se știe câți au momentan, dar ci că ne zice CNBC că da, ci că ar putea să ia acești Bitcoin. Face Trump rezerva de Bitcoin din furt. Că nu putem să numim altfel. În asta nu ne mai interesează. Uite, până și Elveția. Bă, nici Elveția nu mai aici a fost. Îngheață activele asociate lui Nicolas Maduro. V-am zis, nu mai există. Nici Elveția nu mai există. Cannot hide. Bun, ne drum intră într-o nouă era tehnologică, viziunea explicată de Vitalik Buterin, asta o puteți citi voi. Bun. Groenlanda, raportarea fiscală cripto se extinde, iauzi, începând de 1 ianuarie 2024, 48 de țări, inclusiv România, vor intensifica raportarea fiscală pentru tranzacțiile cripto. În pregătirea schimbului global de date prin CARF, Crypto Asset Reporting Framework, care devine operațional în 2027. Înseamnă asta, exchange-urile și furnizorii cripto vor raporta automat datele utilizatorilor către autoritățile fiscale. Deci, numele tău, așa, ți-ai făcut cont, KYC, bam! Acum zici, băi, dar de unde știe ce am pe Ledger? Păi, ai trimis de pe exchange pe Ledger, bam, ți l-a mapat. Tranzacțiile transfrontaliere vor deveni mult mai intransparente aici. Deci dacă, nu știu, folosești în Dubai sau... nu contează. Informarea fiscală devine regulă, nu excepție. Care este echivalentul cripto al CRS din sistemul bancar? 2026 este anul de aliniere și implementarea 2027 marchează schimbul efectiv de date între state. Europa, inclusiv România, se află printre regiunile avansate în acest proces. Pentru investitori necesită unor evidențe clare, cost de achiziție, profit-pierdere, mai multe accent pe strategii pe termen lung, maturizarea pieței, mai puțin Wild West, mai mult cadru instituțional, ceea ce asta e destul de clar aici. DAC 8. DAC, dar nu e DAC-ul la care poate ne place.
Da, Trump zice de Venezuela, dar hai să vedem Trump aici când dansează și ce face ca toate alea. 2026, nu se schimbă nimic. Matricea devine din ce în ce mai interesantă și McKenna, dacă nu știi cine este McKenna, caută-ți McKenna. McKenna Psychedelics pe YouTube. McKenna a avut dreptate că la finalul unei ere și începutul unei alte ere de a transpune realitatea, lucrurile devin atât de ciudate încât nici măcar nu poți să înțelegi de ce și cum au ajuns acolo. Și provine din ce în ce mai ciudate cu timp. Bun, hai să vedem aici, Trump, dacă găsim aici ce a zis și cum a zis și unde a zis. Vrem să ne uităm la media. Găsim pe media. Trump, bump. Zicem aici Trump. Ia, să vedem ce zice. I said, so you're going to do it, Emmanuel? No, I'm not. I said, okay, here's the story, Emmanuel. If on Monday you haven't agreed to every single thing that we want, I'm putting a 25% tariff on everything coming out of France, including your wines, your champagnes, and everything else. No, you cannot do that. I said, I can do that, and I will do that. Even for national security, I'll do that, but this is for medical security. And 100%. Now let me explain. Președintele Statelor Unite. The tariff I'm imposing on you is 42 times more expensive than what I'm asking for you in return. So you can either have a 25% tariff added on to you, like I did with China on fentanyl. I put a 20% penalty tax on China, and it's drying up because the tax is far more than they make with fentanyl. But with the other nations, I said, you're going to do it. And you know what he said? You can't do that to me. I said, yes, I can. Don't worry about it. It's not going to be that bad. You just have to explain it to your people, your 39 million people, that, by the way, don't vote by mail. They vote on paper ballots. They tried voting by mail, and there was fraud all over the country. We're the only country that votes by mail, essentially. You know that, right? You know, Speaker. Ok, asta e, nu e atât de interesant. Prima parte a fost. Vedem mai mult aici, dacă găsim ceva. Imediat. Trump, hai să vedem pe speech. Trump speech, poate găsim așa. Trump speech, ia să vedem. Unde e? Asta tot despre Macron e. Ok, asta e tot despre Macron. State of Ursula, European Union, zice, nu ne interesează. Emmanuel said to me, Donald, you have a deal. I would love to increase my prescription drug prices by 200% or whatever. I would love to do it. It'd be such an honor. Whatever you want, Donald, please. Don't tell the population. Please, Donald, I beg you. Every country said the same thing. No, we will not do this. Okay. And, he's a violent guy. He gets up there and he tries to imitate my dance a little bit. But he's a violent guy. And he's killed millions of people. He's tortured. They have a torture chamber in the middle of Caracas that they're closing up. But I said to the France, I called up, as an example, France, just as an example, I like him, he's a nice guy. Emmanuel. You know, I want to really, yeah. But she gets it, and drops the thing. I want to really. Incredibil. Președintele Statelor Unite, nu știu dacă mai era ceva aici de văzut. Dacă nu mergem mai departe, posibil să mai fi fost ceva interesant. Trump a vorbit în Haga, ok, asta nu ne interesează. Ok, nu știu dacă mai era ceva interesant, dar cam astea, să zicem, au fost interesante. Ia, ce zice aici? We're going to be very tough on the companies. We have the best weapons in the world, but it takes too long to get them, including allies. When allies want to buy them, they have to wait 4 years for a plane.
5 years for a helicopter. We're not letting that happen anymore. We're telling our defense contractors you're going to start building faster. Se ceartă cu NATO, adică nimic super relevant. Ăsta este Maduro pentru cei ce nu l-au văzut, așa. Și asta e poza postată de Trump. Okay? Nicolas Maduro on board aici. Deci a postat-o fix Trump. Ok, Truth Social, asta e. Plus, și ce trebuie să știți aici că vânzările la Nike, deoarece purta Nike, au crescut peste noapte la acest training pe care îl lua Maduro, vezi? Și acum multe meme-uri sunt, îți dai seama. Și în România, că seamănă cu ciotoi, nu? Bun, mai departe, hai să vedem dacă mai e ceva aici. Relevant. Hai să vedem, căutăm Trump Venezuela. Trump Venezuela, yeah. Uite, asta e fain. Presidente, el señor Donaldo J. Trump, your ex-presidente, el señor Maduro, is no longer... Mai era și gluma că Simion se pregătește să fie președinte în Venezuela, ok? Bun. Ce mai e ceva sau trecem la analize direct? Uite, unii care că se bucură, dar nu știm dacă e de acum. Ok, nu știu dacă mai e ceva relevant, dar v-am făcut video separat despre Venezuela, deci n-are rost să mai instă. Uite, ăsta e, vezi, l-au adus aici pe Maduro. Și pe urmă îi citesc drepturile. Yeah. Where they find these people? Ia uzi. By the way, Venezuela, everyone, they're marching in the streets, they love it, except in New York. I mean, where they find these people? These people, they're not like, these people are a mess. I know it's not nice to say that. These people are a mess. Where do they find these people? They're the worst looking people I've ever seen. They got hats that are all frayed and all, they look like, they're all paid. They don't even know what they're talking. M-am găsit și pe mine aici, dacă am scris Trump Venezuela. Ia uite, bam, am apărut și eu aici. Bun, mai departe, nu cred că mai e ceva relevant. A place called Venezuela, ok, fie, în fine, mergem mai departe și trecem la analize. Analize. Hai să ne uităm aici la Bitcoin și apoi facem și cele pe care le-ați lăsat pe Super Chat. Ne uităm la Bitcoin. Și avem destul de clar range-ul ăsta, dacă ne uităm pe termen scurt. Analizăm și pe termen lung imediat. Avem range-ul ăsta de care pare că nu putem trece momentan. E ceva super mega bearish momentan? Nu e. Nu e pentru că ai încercat din nou range-ul ăsta, ai mai încercat aici în decembrie, ai încercat aici pe 10, ai încercat aici pe 3 și ai mai încercat aici în ianuarie. Regiunea asta e una de rezistență destul de mare, mai e desigur și un pic mai sus, 96 de mii. Acum ai suportul la nivel cât de cât intermediar median care vine la 90.000. E posibil să găsești un suport aici în regiunea asta pentru Bitcoin? Da. E posibil dacă ne uităm. Totuși RSI-ul zice că e poate un pic mai jos. La stocastic la fel ești deja acolo la nivel de capitulare pe timeframe-urile mici. Deci da, ai putea să găsești un bounce de aici. Răspunsul este da, probabil ceva de genul ăsta pentru BTC. Ce urmărim? Minim, cât de cât minim în urcare, minim în urcare, cumva ai o traiectorie de un triunghi ascendent aici, atâta timp când nu pierzi 86.000, adică asta poate să-ți facă o corecție deep chiar și până în 88.000 să fie ok la nivelul ăsta, pentru ca ulterior în trimestru 1, nu știu dacă ianuarie, februarie, să testeze regiunile astea de aici, adică zonele astea. Undeva 103 ar fi primul target și ulterior 106, poate chiar un pic mai sus, rămâne de văzut, ok? Bun, acum invalidarea clar că vine sub regiunea de 86.000, poate să facă un dublu subsol înainte de mutarea asta, numai dacă, și asta nu e base case-ul momentan pentru mine, numai dacă vin lucruri nasoale la șomaj, dacă bursa americană corectează, dacă se pupe mai mulți. Dacă bursa americană nu corectează prea tare, dacă are doar o corecție și vine la 88.000, ok, dacă vine la 86.000, ok, Bitcoin, ok, deci dacă nu corectează prea tare, am putea vedea ulterior regiunea asta, unde mulți urși vor fi cumva strâmtorați și mulți tauri se vor entuziasma. De ce? Dacă ne uităm la 100 EMA, ești în regiunea în care, în sfârșit,
și weekly-ul va conta. Momentan nu arată bine. Ești în regiunea în care, dacă ești aici la 100 EMA, la linia albastră și stai de obicei 6-7 luni, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 luni aici, pe această mutare, poți să zici că ești aproape de un breakout. Acum, săptămâna asta e importantă. De ce? Ai încercat peste 9 EMA și ai rejectat imediat. O săptămână închisă peste 94.000 ar fi traseu clar bullish aici, ok? Deoarece e închis peste zonele astea și ne-am mai închis de mult peste regiunea asta. Săptămâna trecută deja ai avut aici o închidere bună. Ai avut la 91.4, se poate vedea. Ceea ce n-ai mai făcut din noiembrie. Deja ai avut un prim scenariu, acum e doar un retest până 90.000 din punctul ăsta de vedere. Atâta timp cât candela asta a doua nu închide sub 90.000, e foarte posibil să mai ai încă încercări în zonele astea superioare. Dar vedem cum vine închiderea. Volumele în continuare slabe. Ceea ce e bine aici la nivel de weekly și am identificat și din trecut este MACD-ul. Îți arată că sellerii nu mai sunt atât de în control cum au fost, de exemplu, aici, unde au dat foarte mult, similar ca în cazurile precedente mult. Aici îți seamănă foarte mult cu o pierdere a faptului că pun presiune pe preț și îți vând și prețul reacționează. Au încercat și azi, reacția nu a fost atât de mare pe cât poate să aștepta, iar MACD-ul îți arată asta, că sellerii sunt din ce în ce mai epuizați în fiecare săptămână, iar MACD-ul e în zona în care poți să te aștepți la un raliu înapoi în zonele superioare de aici. Okay? Similar cum ai avut cazul ăsta și MACD-ul ți-a recuperat până când a venit pe verde. Ai avut cazul ăsta, MACD-ul ți-a recuperat până când a venit pe verde și a avut un raliu mai impresionant. Ai avut situația asta de aici, la fel pe roșu, a venit ușor, s-a arcuit în zona superioară, pe alb sau roz sau ce vrei aici și ulterior a venit un raliu. Ai venit cazul ăsta, similar, a avut un raliu. Ai avut cazul ăsta de aici, ok, în care ulterior, după ce ai avut mai multe săptămâni în care sellerii au fost epuizați, cum vezi aici, ai avut un raliu. După cum observ și range-ul ăsta de aici e similar. Și ăsta, și ăsta, și astea din range-ul ăsta. Ideea e că de aici, da, mai poți să stai un pic în regiunea asta, dar direcția ar trebui să fie cât de cât în zona superioară, măcar pe un raliu. Acum vedem cât duce de aici din range-ul ăsta. Mai poate să retesteze, nu știu, regiunea de 88, 80, încă se poate, da, înainte. Stocasticul la fel favorabil aici cât de cât pentru tauri pe termen median scurt, pentru că de aici, da, poți să șerpuiezi zona de jos, pentru că ăsta merge după preț, că dai un indicator, merge după preț, dar din nou poți să șerpuiești și din nou ai spațiu de manevră destul de mult până în zona superioară, aici pentru Bitcoin. Deci MACD-ul favorabil, stocasticul favorabil, dar nu imediat. Asta îți arată că e posibil să mai stagnezi o săptămână aici, iar RSI-ul nu ți arată mare lucru decât că ai în continuare spațiu mare până în 46 cu o idee de bată minim în urcare până când testezi regiunea asta de aici, ok? Pentru RSI. RSI e un pic mai bearish decât celelalte, ok? Dar din nou, sellerii pare că din ce în ce mai epuizați și încercările nu mai sunt atât de reacționabile de către piață cât erau în trecut. Ai testat 55 EMA, ai rejectat din nou, o închidere de un daily din nou peste 92.000, dar te-a propulsat din nou în regiunea asta. Concluzia pentru Bitcoin e posibil ca până vineri să mai vezi ceva corecții, poate un 92, poate chiar un pic sub 90.000, regiunea de 88, dar de acolo, din range-ul ăsta, 88, 90, mă aștept la un bounce pentru BTC înapoi în zonele superioare, ok? Ulterior, nu știu, într-o săptămână, 2, 3, o lună, mă aștept la o mutare aici, vedem când vine. Okay? Asta e ideea, deoarece de la zona asta de aici ai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, săptămâna asta ar fi a 8-a, de obicei, dacă ne uităm istoric de la 100 EMA, n-a fost caz că n-ai avut bounce. Și acum avem unul, dar slăbuț. De exemplu, de aici, din bottom până în top, ai avut 44%. Dacă ne uităm în 2019, cazul ăsta, ai avut bounce de 57%. Problema vine după, deoarece de fiecare dată când ți-a rejectat, ți-a testat 200 moving average. Ți-a rejectat aici, în 2021, aici, da? a intrat peste 9.21 EMA entuziasmatur și 200 moving average. Aici poate să fie un pic mai diferit, adică să vină, să urce din nou peste 9.21 EMA, să-ți rejecteze din nou, dar să-ți facă un fel de
dublu subsol sau un mic minim sub range-ul ăsta de data asta înainte de o revenire mai mare și să nu atingă momentan 200 moving average. Acum vom vedea dacă ăsta tot urcă, 200 moving average până în octombrie 2026 va fi aici în 76.000. Dar e de durată, ok? Momentan 200 moving average vine la 58.000 și toți urși au targetul ăsta. Nu mă înțeleg, toți urși pentru că se uită la istorie, nu? Și zic, nu e mare lucru, puteți să o faceți și voi. Bam, bam, bam. Ți-a pierdut 100 EMA, 200. Ți-a pierdut 100 EMA, 200. La nivel de cumpărare, sub 200, da, sub 200, adică aici la nivel de cumpărare. La nivel de cumpărare de Bitcoin, mă interesează aici. Planul meu pe Bitcoin atinge din 900.000, vând încă 10% și am ieșit 50% din poziția de Bitcoin. Dacă pică înapoi aici după, sub 57, voi mai reacumula, dacă nu, la nivel de Bitcoin. Okay? Bun. Deci asta, dacă te uiți la structură, e cât de cât o structură de bottom, să zicem, local pentru BTC aici. Chiar dacă ți-ai rejectat din nou range-ul ăsta pe care îl vedem. La nivel de daily, dacă ține 55 EMA-ul la nivel de daily, 90.000, eu zic că e bine. Aici după ce te uiți din trecut, măcar încearcă ceva nou. Te uiți aici, din zonele astea, mereu ți-a rejectat. Aici pare că cât de cât încearcă o revenire, măcar spre 200, care ar fi în zona de 100.000 în momentul de față, care e în cădere. N-are testat-o din octombrie. Deci din octombrie nu ți-a testat-o 200 moving average care vine. Atât de slab și atât de multă frică a fost aici. Volumele bune, cât de cât de capitulare, volume mai mici, asta vrei să vezi în a doua parte de corecții. Concluzia, ar trebui după ce se rezolvă în zona asta să vedem în prima fază zonele superioare aici pentru BTC. Okay? Clar, monthly. Dacă ne uităm la monthly, nu ne zice nimic decât că a început bine. Monthly-ul ăsta, ca să fie bun, trebuie să închidă peste 94. Nu zic că e greu, a avut din nou un week rejectat din unde a avut și luna trecută decembrie, week aici. Momentan ar fi bine măcar să închizi un pic în urcare față de precedentat, dar e mult până la final de lună. Mult. Dar monthly-ul favorizează tot aurii, după cum vezi aici, în nivelurile superioare. La fel și stocasticul, mai puțin stocasticul, deoarece încă n-a atins zonele de jos. Cumva dacă zici, băi, bear market pe Bitcoin, păi dacă faci istoric, ok? Deja uite, ai avut 2022 bear market aici. Ești deja mai mult peste jumate dacă e să o iei la nivel de stocastic, unde dacă zici că e bear, ok, pe Bitcoin. Și poate să fie un bear diferit în care Bitcoin să-ți retesteze 70.000 sau 73 sau 75.000 și îți încheie bear market, mini bear market sau cum vrei să-l numești. Că nu e neapărat bear marketul ăla tipic pe care Bitcoin l-a avut până acum, ok? Bun, iar MACD-ul în continuare slab. Ăsta poți să zici că toată lumea se uită la el și zice, am avut aici, toate astea au dus la bear. Nu neapărat, poate să-ți facă de data asta încă o continuare și apoi poate să-ți facă urcare, să-ți facă dublu subsol și de-abia apoi să înceapă un pic mai agresiv aici. Bun, cam atât pentru BTC, l-am analizat suficient. Poate timeframe-urile mici, dacă vă interesează, ne putem uita un pic pe 1 hour. 1 hour arată binișor. Ți-a găsit suport la 200 moving average și probabil va rula 91.8 aici pe termen scurt. Nivelul ăsta poate chiar 92.1. Nivelul ăsta. Okay. Poate după ce se închide bursa. A închis bursa? Cred că s-a închis bursa. Deci ar fi bine. Bun, mai departe. Dominanța începuse bine anul cu o corecție aici. În continuare nu e cea mai fitness la nivel de trend. Deoarece dacă te uiți aici are un maxim în scădere, ok? Chiar dacă e greu aici, durează, se poate vedea. Bam, dar și aici nu e mare diferență decât timpul. Problema altcoin-urilor e timpul care vor mai rămâne până când ăsta în sfârșit își va face damblaua. Dar n-arată rău pentru altcoin-uri atâta timp când nu reia 62, nivelul ăsta de aici, ok? Arată structural bearish, pare chestiune de timp. Dar după cum vezi, la nivel de durată de timp, greu de definit când se va întâmpla. Sperăm cât mai rapid, nu? Să vedem asta și aici vine și concluzia că altcoin ar putea performa mai bine marea lor majoritate decât Bitcoin anul ăsta, având în vedere că ai acest head and shoulders, cum vrei să-i zici, okay? Din zonele astea, care a avut lichiditate luată și aici și acum stai în regiunea asta. Dar poate să dureze, adică... Bun, o să te punct de ce ne arată la nivel de trend. Imediat.
după cum vedem aici, s-a făcut din nou bounce din regiunea asta. Mult PTSD, din nou din 5.86. Timeframe-urile mici, tot distribuție ți arată aici. E bine că a rejectat regiunea asta. Asta e foarte bine, că din nou ți-a rejectat de aici. Din august 2024, noiembrie 2025, 674. După cum vedem, istoria e destul de blândă cât de cât din range-urile astea. Dar mai poți să ai, să zicem, perioade în care mai menții nivelul de 5-8. Bullish e momentul în care 5-6 va pica și atunci Bitcoin poate să-și facă mutarea până în 107.000, să vină înapoi în 5, de exemplu. Aici, din nou să facă un bounce după și de-abia mai apoi să vedem regiunile astea de jos. Momentan, cumva confirmă că ai mai putea să vezi ceva probleme aici pe termen scurt. Poate ăsta revenind aici, undeva la 6.2. Și rejectând de aici, similar ca în cazul ăsta, ok, de aici. Okay? Țineți ochii pe regiunea asta, 6.24, cumulat cu Bitcoin pe la 88.000, 88-87.000 dacă testează regiunea aia. Mergem și la ETH imediat și la ETH. ETH, bun. ETH 3139, momentan încearcă, la fel ca Bitcoin aici, mergem pe ETH BTC în regiunea asta, încearcă un bottom, dar după cum vezi, ai o formațiune triunghiulară, poți să faci sens de genul ăsta pentru ETH. Cu minime în urcare, totuși maxime în scădere aici. Ăsta poate să revină destul de frumos, ușor, până în 3000 în cap aici, dacă Bitcoin își face dumbla, poate un pic mai sus, gen 3059. Regiunea asta știu să fie ok pentru acest trend. Problema e că momentan nu ți l-a schimbat. Ți-l va schimba de-abia peste 3381. Nivelul ăsta e foarte relevant. Rejectări de aici, dump. Suport aici, pump. Ok. Ai avut aici din nou rejectare din regiunea asta, dump. E important să reiei 3378 ca să poți să vorbești de 3600-3700 după la nivel de ETH. Okay? Aici. Bun, la nivel de volume ne interesează un pic. Volumele în scădere. Ai avut aici ceva bye. Aici sellerii revin un pic. Vedem dacă până la final de săptămână vedem ceva. Candela asta n-arată bine dacă închide așa. Unde vrem închiderea? Vrem închiderea 3150, vrem închiderea 3165 măcar sau 3200. 3200 ți-ar confirma că ăsta probabil va merge mai sus aici. RSI-ul încearcă, dar după cum vezi merge în unde de corecție. E în continuare posibil să vezi un pic sub 3100, adică să vezi 3064 de la ETH dacă vezi Bitcoin un pic sub 90.000, adică nivelul ăsta de aici, care în trecut a fost rezistență, acum e în mod normal să fie suport cu bounce aici pentru ETH. Ulterior cred că și ETH va atinge zonele astea. Dacă ne uităm, lucrurile bune aici vin de la EMA-uri. Deoarece ai avut trendul ăsta descendent atâta timp, aici cumva ai mai mult un lateral și o repoziționare a trendului. Adică ai mai mult un trend în lateral decât un trend down pe care îl vezi în momentul de față. Și încearcă, într-un fel, să se recalibreze pentru în sfârșit o mutare mai relevantă. Pe weekly cât de departe ești de anumite average-uri? Ia să vedem. Ai testat la fel ca Bitcoin, ai testat 100, ai testat 55,9 EMA, ai nivelul de 3370, unde vine 21 EMA și pe urmă ai 3500-le. Foarte probabil de testat. Bun, pe MACD, același lucru și pun mare preț momentan pe asta de aici. Cât va dura vom vedea, probabil încă o săptămână, două. Dar după cum vezi, în continuare îți arată că sellerii epuizați aici. Poate să vină o candelă, ar putea, dar vom vedea momentan nu. Momentan seamănă cu nivelul ăsta, momentan seamănă cu nivelul ăsta de aici. Nu prea ai avut, să zicem, atât de multe roz la rând și apoi să-ți vină multe roșii la rând. Nu prea ai avut neapărat cazuri. Poate observa când ai o roșie roșie, bam, ai revenit, ulterior ai mai avut o încercare aici, ulterior ai ieșit în zona superioară. Hai să ne uităm și din trecut. Pe MACD, dacă te uiți aici, la fel, aici, la fel, aici, la fel. Când începi un trend de genul ăsta, de obicei ai o mutare mai mare în zona superioară. Alt caz ai avut aici, cred că singurul caz a fost în 2018, dacă ne uităm atent.
în care aici ai avut sell, ai avut cumva selluri mai mici și apoi ai continuat într-un sell lateral o perioadă, dar ulterior tot ai ieșit din zona asta, se poate vedea. Dar ăsta ar fi un caz, poate, în care zici, băi, 2018, cumva MACD-ul ți-a dat aici un semnal fake, că pe urmă au revenit sellerii aici încă câte luni. Ai revenit din mai 2018 până noiembrie 2018, mai, iunie, iulie, august, septembrie, octombrie, noiembrie, încă 6 luni de zile aici au revenit sellerii până când a ieșit exploziv în zona superioară, ok? Oricum ai da-o sellerii, cât mai poate să o împingă? Asta e întrebarea. Cât mai poate să o împingă dacă te uiți aici? Răspunsul e nu prea mult, plus că aici n-ai avut acea dip MACD-ul, adică la nivel de histogramă. Nu ai avut așa de deep. Asta cumva îți arată mai mult de capitulare din 2022. Ok. Unde asta nu pot să fiu bearish de aici, pentru chiar dacă arată așa. Chiar dacă arată așa, ok, acest weekly. Unde nu e închis, vom vedea la final de săptămână. ETH BTC. În continuare n-arată rău, încearcă un bottom mai devreme aici. Știți foarte bine la ETH BTC că ne uitam, făceam cazul 2019 aici. La nivel de ETH BTC, nivelurile astea de 2019, nu trebuie neapărat să mai vină o ultimă corecție aici, depinde foarte mult de ce se va întâmpla cu Bitcoin și bursă, dacă vom vedea asta. Aici nu trebuie neapărat. Eu zic că dacă corectează înapoi până în regiunea doar de 26 ar fi suficient. Poate nici nu trebuie, poate chiar de aici poate să meargă în zonele astea. Cred că anul ăsta vom vedea zona de 5761 aici. Poate chiar mai sus, vom vedea. Dar arată binișor. Arată binișor. RSI și el cât de cât binișor după o corecție. Cel mai bine arată stocasticul aici. Are mult de dat în zona superioară și MACD-ul, același lucru. Okay. Bam. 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 Ok. Și MACD-ul. Îți arată și ETH BTC că lucrurile nu sunt chiar atât de rele momentan cum arată și asta ar putea să fie o corecție intermediară. Bun, mergem mai departe. Deci nu e o corecție de speriat momentan, chiar una în care ți se pune la încercare cumva aici premisa bullish, okay? pentru piața în Q1, Q2. Și e normal să fie așa. Bun, deci asta pentru ETH Bitcoin l-am făcut pe toate. Hai să vedem ce superchaturi au fost și apoi mergem și discutăm și altcoins. Altcoins total 3, toate cele. Imediat și încheiem și live. Nu e, mamă, e 10, doamne. 3 ore. Hai să vedem. Bum, la mulți ani Costi mai bit. La mulți ani, much love. Daniel, o analiză pe Roblox, te rog, și niște zone bune de intrare. E o acțiune pe care o ai în vedere să ai cumpăra-o. Termen 1-3 ani. Bun, pentru aceste analize puteți da și în Patreon Pledge. Pentru voi e mult mai benefic să faceți asta decât să lăsați super chat-uri aici. Dar puteți să faceți și aici, adică cum vreți. Bun. Hai să vedem. Roblox. Nu, Roblox, cred că ai zis aici. Imediat ne uităm. Roblox, da. Bun, hai să ne uităm, erau niște magnețele pe aici. Bun, deci erau magnețele probabil din această ieșire, nu știu, în 2024. Ți-a făcut dublu top. Nu-mi place cum arată momentan. 1-3 ani? Nu știu, e mult prea volatilă ca să mă gândesc la o deținere pe 1-3 ani, plus că ți-a plus dublu top aici și arată așa. Mult prea volatilă. Cel mai probabil se va întoarce măcar în 60. La nivel de acumulare unde m-aș încumeta ar fi undeva sub 50 la nivel de acumulare. RSI vine aproape de o zonă de capitulare, dar probabil va mai dura un pic. Nu știu dacă ăsta poate să-ți facă un bounce de aici. Asta e întrebarea de baraj. E aproape, dar mulți cred că vor pune longuri de aici din nivelurile astea și e posibil să-ți facă asta. Bam, și de-abia apoi să-ți facă urcare aici și apoi continuare în range-ul ăsta. Dar cred că asta se va întâmpla, e foarte volatil. Nu, sunt altele mult mai bune decât asta, că asta aleg 1-3 ani. Unde aș fi ales-o pe asta? Aici, unde ți-am arătat mai devreme structura. Bam, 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 bam. Vrei să găsești ceva de genul ăsta, din nou. Asta, o structură așezată de genul ăsta, vrei să găsești, ok?
cu o acumulare, dacă ne uităm aici, din 2022 până în 2024, 2 ani. Adică vrei să găsești asta, rejectare, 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 pump, breakout, asta poți să vezi la ETH și în momentul în care va face evadarea pump, retestare, pump, ok? Până în zonele de all-time high din 2021. Și cam atât, asta a fost mutarea, asta ți-o arată. Acum e mult mai greu să zici, ok, va face aici bounce din regiunea asta și va continua spre all-time high. Adică nivelurile astea, e stretch, dacă mă întreb pe mine, la nivelul ăsta. Acum, dacă vine și îți atinge zonele astea, poate da, între 70-50 aș face o poziționare, că măcar dacă se întoarce aici să vând ceva. Dar e risky. Ok, e risky acest mega dublu top pe care l-am văzut și l-am experimentat. Aici era interesant ca structură, aici nu prea. Nu prea. Bun, analiza este above 69 cu lead to a rise, 235. Da, dar prea devreme. Zice că în prima fază poate să meargă un pic mai jos, adică în zonele astea de aici, un pic sub 70, dar abia apoi să încerce poate 100. Dar din nou, probabil de aici va rejecta din nou. Ca să-ți răspund, nu m-ar interesa neapărat Roblox aici, momentan. Să dețin 1-3 ani, nu. 1-3 ani e ceva mai pe termen lung, știi, la care vrei să-și adaugi. E greu, cât să pui în Roblox din portofoliu. Bun, am început să-mi construiesc deja o poziție în TLT. Este prea devreme. Cred că va dura să treacă de 120-130. Va dura. TLT nu e pentru gain-uri prea mari. E pentru investitorii mai așezați și de obicei este hedge. Okay? Va dura aici, pe TLT. Îl vedem momentan la 87. Am zis anul ăsta că e posibil să atingă 97. Va atinge înainte de 97-85. Asta e o structură bună din punctul meu de vedere de bottom aici. Dar poate să dureze încă un an, să fiu sincer. Aici această structură de bottom pe care o observăm. Dar după cum vezi, e acolo. Poate să mai retestez o dată, da. E un fel de Roblox cu 100. Poate să facă 100 din nou, poate să facă 100 din nou, poate să registreze 100 din nou în 2027, poate. Poate să dureze mult până când ăsta atinge din nou 120. A regiunea asta de aici. Adică poți să stai în range să facă ping-pong. Ping-pong, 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 adică în 2026 să-ți atingă 100, apoi iar să corecteze și să facă ping-pong până când la un moment dat va sparge, va face 120, când vor fi probleme mari economice. Nu neapărat 2000, dar uite, să pupă bine cu 2027. Deci ca timeline, dacă nu vrei să te poziționezi în TLT, când ai vrea în mare parte să te gândești că ar da rezultat? Păi probabil 2027 la final ar da un rezultat spre 120. Și poziționările ar trebui să fie de aici până în regiunea de 82, constant. Și plus că cred că mai prime și yield dacă ții TLT-ul. Nu e rău să construiești aici poziția. Pentru asta. Bun, mai departe. Mai departe. Bun, care părea ta? Ce corecție să ne așteptăm dacă tarifele sunt nu prea mari? Ok, e probabil o volatilitate de moment. Dar după probabil piața va crește până la final de trimestru 1. Nu cred că va performa NIO în următoarele luni și ce preț ar ajunge. Hai să ne uităm. Singura acțiune care e pe minus din portofoliu în continuare. NIO. Cum scap de ea? Sau cum scapă ea de mine? Hai să ne uităm. NIO 4,79. Rejectare urâtă. Ne entuziasmasem aici. În continuare poate să atingă momentan 4. În prima lună, în ianuarie, probabil va atinge 4. Ca să vedem mai sus, trebuie să țină nivelul de 4. Acest trend descendent pe care, să zicem, îl retestează și de aici să facă un 15. 15 anul ăsta și l-am vândut. Dăm 15 și l-am vândut. Okay? RSI în continuare nu știe ce vrea de la viață. Pare că mai vrea încă o capitulare în regiunea asta, dar pare că nu e departe de bottom. Nici la mutarea asta de jos. Probabil va atinge 4 și bounce. Mai departe. Mai departe, de la CSM versus Record revin cu întrebarea de mai sus ce procent să ne așteptăm în termen de corecție dacă tarifele sunt declarate. Nu mare, volatilitate de moment, câteva zile. Cum crezi că va performa Cupru în 2026-2027? Crezi că va crește? Poți face o analiză pe acțiuni Cupru, pe acțiuni pe Cupru. Nu putem să ne uităm la Cupru care bun, imediat ne uităm dacă îl găsim
Imediat. Asta? Cupru? Bun, nu știu dacă e asta, imediat. Pe futures putem să ne uităm, cred că mai bine, pentru a putea vedea cum arată imediat dacă îl găsesc eu și ne uităm. Cred că ăsta e mai relevant de analizat la nivel de grafic. Îți arată futures-ul de prin 2015, poate n-are atât de multă istorie cât aș vrea. Momentan îți atinge un nivel relevant sau nu? Te-a atins deja, probabil 1467. Care era întrebarea? Cred că va pune topul. Nu m-aș încumeta. Cred că va pune topul undeva spre 1491. Cred că e la câteva luni distanță Cupru de top aici. Okay? În 2026. Nu m-aș încumeta aici. Dacă aș putea range-urile astea, da, și la companiile de Cupru, la fel. Aici mi se pare târziu, iar dacă te uiți la selling pressure e acolo. Cumva asta te duce spre blow of top. Cred că va corecta după Q2, înapoi în range-urile de jos. Deci nu m-aș băga pe Cupru, în niciun caz, acum. Nici pe argint. Cu toate că argintul ar face mai mult sens de poziționare acum să-l rulezi peste 100 decât Cupru. Cred că 2026 va pune topul. Nu știu, nu. Uite la altele care pot face, nu știu, TLT, uite la altele care sunt în bat în porumb, uite la altceva. Planeta XMR, Universul Monero. Bun, hai să ne uităm la XMR USD. XMR USD. Salutare Daniel, îți vine să crezi că stai aici din 2018? Da, când era FED pe la $3, l-așteptam pe la 5.8, cum crezi că o să mai... Imediat ne uităm la fetch. Reacție bună totuși din zonele de jos. XMR-ul nu e rău, problema cu el e că e în zona superioară. Privacy-ul e important, problema că e aici. E o acumulare masivă, 2017, 2021, 2021, 2025, seamănă cu aurul, la nivel de potențial de breakout mare, seamănă destul de mult cu aurul din regiunile de acumulare. Arată bine, adică arată bine. Unde ai fi vrut să poziționezi ăsta? Ai fi vrut clar aici, când era sub regiunea de 160, când era undeva la 180, sub 200 în mare parte ai fi vrut poziționarea pe el. Aici, aici și aici să iei rezultatul, la câțiva ani distanță. Dar arată bine, potențial de breakout absolut. Cap and handle, ce vrei să-i zici tu, mare. Acum, ca potențial unde se poate duce Monero, care e adevăratul privacy, nu Bitcoin, 759, poți să faci ca și 2000 pentru asta aici. Se duce în 2026, e foarte posibil ca 2026 să-ți mai întindă un trap înapoi în regiunile astea, ca ulterior să-ți facă mutarea. Uite la graficul Aure, că seamănă foarte mult aici cu Monero. Din ce perspective, nu știu, da? La nivel de acumulare, dacă te uiți, da? Aici ăsta a avut o acumulare mai largă, vezi, atâta timp. Aici toată lumea l-a dat mort. Bam, a pompat. Da, și aici l-a dat mort, dacă observi. Din 2011 până în 2020. Dacă ai fi acumulat aur în fiecare zi aici, păi erai rege în momentul de față, aici, când a făcut mutarea asta. Da, ai fi cumpărat, nu știu, 1000 aur, acum ai 4000. Dacă ai fi acumulat atâta timp, ok, acest aur. Dar același lucru a făcut, acumulare ca Monero, a venit dublu top, a venit din nou aici, iarăși, și apoi a făcut un fake out sub nivelul ăsta, a adus pe toată lumea în eroare și de-abia apoi a făcut încă o mutare, iar un pullback și de-abia apoi. Posibil la Monero același lucru, nu știu dacă este anul ăsta. E posibil să fie 2027-2028 pentru Monero aici, să facă mutarea asta. E posibil din nou să rejecteze range-ul ăsta, să vină aici încă o dată, să vină aici, de-abia apoi în 2027 să-ți facă mutare. Deci la Monero te poți aștepta la o mutare mare, dar în 2027-2028. Dar trendul e bun. E bun. E bun pe Monero aici. Bun, mai departe. Dar e mai așezat Monero decât celelalte. Trebuie să ai răbdare pe el. Bun, mai departe. Crezi că TRX poate să fie al doilea XRP și să-l vezi în viitor la $0.51? Băi, s-a ținut bine. Dacă aș fi pus toți banii în TRX și nu în altcoinuri, era mult mai bine. Dacă aș fi fost tot în TRX, deoarece, uite, vezi? Ăsta care e manipulat grosolan, totuși îl manipulează bine în continuare și ține prețul bine Justin Sun aici, când are nevoie să vândă din el, vezi?
aici. Arată și ăsta bine, adică nu poți să te opui graficului. E un grafic bun, da? Ai minime lucrare de la ciclu la ciclu ai făcut all-time high, aici inclusiv în ciclul ăsta față de altele care n-au reușit să facă all-time high. Bine, probabil să se întoarce în 34. E stabil, e cât de cât stabil. Problema cu el că dacă se întâmplă ceva cu Justin Sun și entitățile alea vând, poate să-ți facă asta rapid. De asta nu aș putea să-mi pun prea mulți bani în el, pentru că nu știu cine controlează aici neapărat suplajul dacă vine un Black Swan pe el. Okay? Și se duce în 5 minute înapoi în 0,5 aici pe el. Dar grafic arată bine, dar încrederea e problema la el. Și entitățile care îl controlează. Ce părere de NIO și Netflix în range-ul ăsta? NIO la 4 ar fi interesant. Netflix bearish pentru că, dacă te uiți, a venit la 132, nu ți-a ținut regiunea de 106, target pe termen scurt ar fi 83 și ulterior 63 pentru Netflix aici, un pic mai deep la nivel de corecție. Ai probabil și divergențe bearish dacă ne uităm fără număr, dacă te uiți la nivelul ăsta, de aici, n-ai. Ok, interesant, credeam că sunt divergențe bearish, dar nu sunt, da? Din zona asta în zona asta. Ai aproape de subsol, dar nu cred că e încă acolo Netflix. Posibil să vezi un bounce de aici, din 84, din regiunea asta, și de-abia apoi vezi încă un bounce înapoi în range-urile superioare și de-abia apoi capitularea aici. 63.50, cât de cât interesant, sau sub regiunea asta, că punem EMA-urile pe weekly, ai 200 moving average care se pupă exact cu 63. Deci ai vrea acumulare sub 63. Aici, Bun, mai departe. Bun, am răspuns la toate. Acum hai să trecem și la niște altcoin-uri aici. Să vedem ce se întâmplă cu ele. Ce performează aici, ce nu. Heart în moarte clinică. E bine că am vândut o bună parte din el și mi-am scos banii din Heart. Momentan rect aici, de vreodată când urcă peste nivelul ăsta. Bullish doar peste reluarea nivelului de 00217 și atunci poți să vezi o mutare mai sus. Etena, care asta ne interesează mai tare poate, aici, Etena, nici asta nu poți să faci caz momentan, chiar dacă îi batem, probabil astea își vor lua timp aici. Ceea ce e bine e faptul că până acum n-a mai urcat peste 9.21 EMA să țină. Dacă până la final de săptămână vedem 22 de cenți ținut, bullish, probabil va veni în 34. Ce ne zic EMA-urile și oscilatorii? Oscilatorii ne zic de bine aici. Reacumulare mare, breakout și acum retest. Nu e rău. Nu e rău, dar vrem să vedem finalul de săptămână aici. Ce ar însemna un retest în 22 și ținerea acestei zone. Și atunci da, putem vorbi. Ondo, nu mă grăbesc, dar asta e unul în continuare cât de cât relevant. Dacă vine la 29 sau sub 30 de cenți, da. ZK-ul. Din nou, e de bine totuși că are niște spike-uri aici, înseamnă că e interes în regiunea asta. Dar după cum vezi, nu e ușor să treacă de range-ul ăsta, undeva la 0042. Dar e bine că l-are. Trend ascendent aici pe daily, după cum se poate vedea din range-ul ăsta după ce a spart 3.1. Atâta timp cât ține 3.1 e ok. Poate corecta pe termen mai scurt? Da, poate corecta chiar până în 0.31. Ce mi-arată altfel? Mi-arată că cel mai probabil din nou vor găsi subsol în următoarele zile și din nou vor încerca zonele superioare într-o săptămână, 2-3. Asta mi-arată aici, ok? Ai avut zona de bottom, ai avut retestare, ai avut zona asta și acum probabil zonele superioare. Axelarul 0076, dezamăgitor, rău. Vedem dacă mai au o poziție ca să pot să scot ceva din el, din zona de risc, dacă face o mutare de genul ăsta, dar slab. E-Gold, mort, vedem dacă falimentează sau nu, au venit ceva buyer aici, dar nu suficienți. Vedem că are o încercare de trend ascendent, dar nu confirmă, vine peste 6-7 pentru a putea marca 10-11. O să vând pe minus 50% dacă ajunge aici, e o probabilitate. Vom vedea. Prețul mediu momentan, ultima oară când m-am uitat, cred că pe la 20, dar vom vedea. Okay? Cu cât pot să scot mai mult din pozițiile negative, cu atât o să fiu mai fericit. Fetch. Reacție bună din bottom pentru Fetch. Regiunea asta, 0.23 dacă o ține, poate să ducă la o continuare în 0.44. Nimic nu se schimbă până când nu reia 50 de cenți. Prețul meu mediu 50 de cenți. Poate să-l atingă lejer. Lejer. E aici o zonă de capitol? Ar putea fi, da? Ar putea să o mai retesteze. Ia să vedem ce mai zice Trump, dacă mai zice ceva sau nu mai zice.
Trump, our military budget for year 2027 should not be $1 trillion, but rather 1.5, deci vrea să mărească. S-au mintat și USDC 250 de milioane din ce văd aici. Și cam atât. Și cam atâta. Bun, ce mai vedem? Atomul, bine, structural, atâta timp cât ține $2. Nu e rău. E o mutare normală și o rejectare normală momentan de aici. Adică e ok. Atâta timp cât în această mutare nu se transformă într-un dump sub 2, sub 2. Atâta timp cât ține nivelul ăsta e ok. Pentru că așa ești de obicei din range-uri descrescătoare. De obicei ai mini-mini urcare, primul pump și apoi la retest îți vine să ține nivelul ăsta și îți reia 2.5. Și atunci da, toată piața o să vadă bottom și ulterior din nou o să vezi 3.8. Și spre asta înclin momentan. Decent. Nu e rău. Momentan. TIA 0.56, vreo speranță de a recăpăta ceva capital din această monedă există, desigur. Nivelul ăsta undeva la 0.51. Dacă îl ține, putem spera pe urmă la 1.082. Nimic nu se schimbă până când nu rea 1.3. 1.3 ar putea să meargă până la urmă 1.3 lejer, dar după vom vedea aici, după ce își face dump blau în zone superioare. Aproape de o capitulare, da. Da, hai să ne uităm. Și la nivel de airside se atinge nivelul ăsta, probabil va mai zăbovi un pic aici, dar ulterior o mutare în zona superioară e pe masă pentru TIA. Vedem cât poate să ducă. De asta zic în Q1, 2, până la final de Q1 e posibil să vezi niște mutări de la altcul. Solana printre cele mai slabe, dar și asta poate să-ți ducă 158 după această mică corecție pe care o vedem aici. Bun, altceva nerelevant, a zice. BNB-ul se ține în continuare strong, dar nu e bullish până când nu ia 932. Altceva, aurul autorejectarează, dar tot e în zonele superioare. Tot poate să facă mai sus anul ăsta. XMR am vorbit mai devreme, se ține bine. Pepe, uite, Pepe aici. Pepe a avut o reacție majoră din regiunea asta. Atâta timp cât ține 56, ok, dar trebuie să-l vedem peste un 0.73 și atunci putem discuta de el. Hai să vedem la criptomonede de urmărit aici, ce urmărim la volatilitate. Pe volatilitate, pump e de urmărit, momentan nu mă grăbesc, ăsta are cam ce-i trebuie pe zona de cât profitabilitate face și face. Totuși nu-s convins că nu o să mai spargă încă o dată zona asta pentru a veni în range-ul ăsta de acumulare. Bio, regiunea de acumulare între 0.039-0.028 pentru cei care au risc mai mare și mai iau încă stomac. Pengu, reacție bună din zona de 0.08. Îți confirmă bottom-ul de-abia în 0.06 și atunci mutarea o să fie 2.5 până în 4.9 după. Dar e bine de văzut că vin ceva buyeri aici pentru el, față de altele care n-are. Îți amintește un pic de ce ai văzut în range-urile astea de aici, când ai avut o mutare mai mare. Arată rău graficul ăsta, din punctul meu de vedere nu atât de rău ca altele, dacă observi. Are volume în continuare și în continuare ai putea avea raliuri pentru el, adică în zonele astea de aici. Okay? Din regiunile astea. Ai regiunea de acumulare care mi se pare destul de clară între 0.08 și 0.0354 și ai regiunea de sell care poate să vină undeva peste regiunea de 3 cenți jumate până în regiunea de 7, poate chiar mai sus pentru el. Dar cumva ți arată că ți-a făcut un ciclu, al doilea și acum ar putea să ți-l facă pe al treilea la nivel de cum merge graficul. Okay? E interesant dacă îți place volatilitatea, mai ales din range-urile astea de aici. Mențin și eu un portofoliu de risc și în continuare e pe profit poziția de Pengu. Printre puținele, cei drept, Linea. Bun, Hype 26. Hype în continuare nu cred că e aici zona de entry, ci mai repede dacă vine 19, 16, 12. Astea ar fi regiunile. Încercăm un ciclu complet la asta. Ai avut asta și acum dacă ar veni între 14, 16, 18 ar fi o regiune bună, cu un drawdown bun în care ai putea să poziționezi mai pe termen lung după minus 70%. PITH a mai poziționat, cred că prețul mediu e undeva pe aici în momentul de față, a mai poziționat ceva la el, dacă Link va performa și ăsta probabil va avea o performanță la un moment dat. Novo Nordisk îl urmăresc acțiune, vedem dacă poate să vină mai jos. Bun, cam atât.
Asterul, cred că l-am sărit din greșeală. Unde e? Unde e? Că am mai adăugat la Aster. Unde este Asterul? L-am scos eu din greșeală? Am apăsat din greșeală? Nu, e aici. Cred că am sărit din greșeală peste. Bun, Asterul am mai adăugat la el la poziție. Nu mai adaug până când nu-l văd înapoi la 54 de cenți măcar. Acum ne arată rău dacă ar ține 73. Ar putea avea o mutare până în 89 și spre asta înclin momentan. 89 de cenți aici Asterul. A corectat binișor și e un trend de urmărit aici, pe care l-a avut și Pump, pe care l-a avut și Pengu. Okay? O corecție 76% din regiunea asta. Dacă ar veni aici și apoi ți-ar face o mutare de genul ăsta, ar fi sublim ulterior spre all-time high. Okay? Care poate să dureze, îți dai seama. Dar e de urmărit și pe ăsta îl urmăresc în continuare de adăugare. Bun, altceva, commodities, gazul natural urcă după ce a avut un dampiere, a găsit suportul la 3.1, probabil un pic mai sus până la 3.45 și ulterior 2.9. Crude oil a avut un pump ieri, a dat înapoi imediat, ulterior îl vom vedea probabil la 51 aici anul ăsta, poate și sub 51. Porumbul, da, de urmărit. Urmează, încearcă un bottom, mai ales dacă mai face asta o dată, se mai întoarce aici o dată, de urmărit pentru poziționări, pentru cei care au răbdare. Grâu, la fel, de urmărit, după acest blow-off top din 2022, de urmărit din nou aici, în 479, nu-i departe pentru poziționări, pentru 2027-2028, la fel ca TLT-ul, ok? Și cam atât în regiunile astea. De aici. Treasury bonds. Ok, corectează. Începe cumva după așteptarea proprie. Astea sunt destul de elevate. Ar trebui să corecteze, mai ales dacă dobânzile pică. Aici. TLT-ul l-am analizat mai devreme. US2, uite, se ține puternic. Foarte interesant. Cum arată această inversiune aici pe yield curve? Dacă ne uităm rapid. Dă înapoi. Nu e momentan ceva, să zici, ok, nociv până când urcă peste 1.06. Acțiuni. Cum a închis bursa? Și pe urmă ne auzim vineri. Vă dau o zi de pauză. VIX-ul urcă un pic, dar nimic super wow, dar din zonele astea are de obicei ceva volatilitate. GMU, Path. Uite, Path e una de urmărit aici, chiar dacă eu am ieșit din ea. Arată interesant pentru un 21-23. Acțiunile de risc cumva pare că prind contur aici. MSTR-ul a prins și el un bid în sfârșit. Când să ne uităm. 482 Google. 243 binișor. PLTR-ul tot o mică distribuție aici, nu m-aș arunca. Nvidia tot o mică distribuție aici, nu m-aș arunca. Amazon printre cele mai interesante, după cum se poate observa pe anul ăsta. 350 ar putea fi target aici. DXY, eu am zis Q1 urcare. Sophie am vândut un pic din ea, dar în continuare e predispusă pentru că dacă vine zona de risc, asta probabil va merge mai sus. 50 anul ăsta n-ar fi exclus. Nasdaq închide pe verde în final, dar cu ceva probleme aici la final de zi, care probabil vor continua și la deschidere. Adică probabil va deschide spre 25.000, dar ulterior probabil asta va face de săptămâna viitoare, adică all-time high. S&P-ul, la fel probleme la închidere și chiar pe roșu, probabil problemele astea vor continua înapoi, probabilitate bună undeva la 6.866 mâine, aici, vă dau un pic înapoi. Tesla a atins aproape targetul de 503, 499, vedem 411 dacă e relevant în prima fază, 414. Oracle, dacă îți place să shortezi ceva, ar putea fi Oracle, deoarece probabil teoria e că se va întoarce aici la 129. Arbitrum, n-am uitat pe el, dar arată ca celelalte. Airbnb-ul dacă se întoarce aici, dar Arbitrum, în continuare cred în el. O să fac și un video separat pe astea. Nu cred din el, cred că aici batem până în week-ul ăsta 10-20 de cenți și o să mai poziționez ceva aici. Cred că va ieși ulterior din range-ul ăsta și va avea un raliu, posibil în a doua parte a anului mai mare, regiunile astea superioare arbitru de aici. Și voi închide profitabil această poziție. Cel puțin asta cred din ce am analizat. Aur
Ne-am uitat mai devreme, nu interesează. Meta și asta ar putea fi shortabilă, mai ales la început de an. Coin a închis un pic gap-ul ăsta mic, dar mai are mult mai mare aici. Până nu închide pe ăsta, nu știu dacă vedem zonele superioare. Ulterior, da, Coin va face 1000, dar nu știu dacă imediat. Baba Shia probabil va face 200 plus, dar nu imediat, probabil corecție pe termen scurt. Argintul corectează, dar atâta timp cât ține 71 ok, probabil predispus la 100 plus. Plug Power corectează după ce era urcat și Circle nu mă coafează momentan. Cred că mai are una, 85% vorbim. Aici să vedem o structură și tată poziționăm, ok? Pentru nivelurile astea după. Mai are răbdare pe acțiuni, răbdare. Și a mers bine cu răbdarea pe acțiuni. Până acum. Ok, cam atât. Mi-a ruficație cu gazul natural la 2.9, am luat ceva gaze. În prima fază un pic mai sus, pe urmă probabil va reinjecta, dar în prima fază un pic mai sus. Cel puțin asta cred. Bun, cam atât pentru live-ul de astăzi. Am acaparat tot. Mâine avem și Mega Market Update în secțiunea de Patreon. Puteți lăsa, cei care sunteți abonați, puteți lăsa mâine comentarii, vă fac postările. Butonul de like și pentru cei din reluare, dacă v-a plăcut live-ul, o să aveți și timestamp mâine. Aveți în secțiunea de comentarii tot, de la oferte la exchange-uri de top, cum ar fi Bybit, cum ar fi BingX, l-aveți aici 25 de USDC pe Bybit, aveți aici promoții bune la depunere și pe BingX, aveți și Patreon-ul cu reducere 20%, aveți și VPN 72, merch dashboard, danielniță.ro aveți aici gratis, XFI-ul aveți aici pentru tranzacționare de cripto, platformă românească, pentru acțiune aveți eToro și portofel rece aici, toate cele, și Instagram, Twitter, TikTok, dați follow, intrați și în Discord, îl aveți aici Discord-ul gratuit. Premiile s-au dat deja, câștigătorii vor fi contactați pe 15. Aveți grijă dacă intrați în Discord, dacă primiți mesaje de la mine. 99,9% din cazuri nu sunt eu, ok? Dacă mai ales n-ați câștigat nimic, dacă ați câștigat ceva, uitați-vă de 15.000 de ori. Dacă este adminul, că așa mă găsiți admin pe chat. Cam atât. Link, dacă urcă, am zis mai devreme oricum, dacă urcă peste regiunea de 15 vorbim aici, ok? Dacă urcă peste 15 putem discuta de o postură cât de cât un pic mai bullish, regiunea asta de aici, undeva la 15, 14,8, 14,9, nivelul ăsta. Și atunci putem vorbi. Reluarea acestei zone poate să facă diferența pentru o nouă zonă de bull până în 22. Până atunci are suportul ăsta în nivelul de 11. Pe mine mă interesează sub 11,6 până în 8. Asta ca să fie clar. Aici, range-ul ăsta mă interesează. Bun, cam atât. Stay safe, butonul de like l-aveți aici și ne auzim vineri.